Ia mă, 210 a pornit, perfect, ce trebuie? Talent, mă. Bă, neața, mă, neața, Dani. Ce faceți, mă? Bă, salutare, băieți, bine v-am regăsit. Bă, îmi pare foarte sincer rău că facem live abia din ultima zi, dar am avut un sfârșit de săptămână în care n-am putut să fac primele două, că am fost la muncă. Ieri nu mai zi nimic. Astăzi, gata, frate. Astăzi, miule, să avem bani, să avem ce cheltui. Salut, Chero, salut, Laur, salut, Dani, Lucian, Suor, Dorian, salut, boys, salut. Dacă aveți plăcerea să puneți un story, un ceva, să dați un like, să dați un share, să bă... uite, care ești acolo pe... Dorian, poți să dai live-ul la clan acolo. Băi, haideți că a început live-ul alea. Ce o să mă rupe? Mai ziceam eu ceva, dar nu mai zi, mă, că e micuț și el, îl credem. Așa? De ce, bă, Dani, bă? De ce, mă? Băi, opa, cine se bate aici? Se bate Falcons-ul, frate. Bă, Falcons-ul care, mă rog, stă binișor, dar mă așteptam să stea mai bine, mă rog. Ei stau pe 4, nu mai zi nimic. Când mă uitasem eu, stăteau cam slab, dar văd că s-au ridicat pe 4, așa că nu mai zic nimic. Bă, dar IHC-ul, cea mai mare dezamăgire din turneul ăsta pentru mine e IHC-ul. Și cea mai mare surpriză e REDOOXXYX, frate. Bă, stai să-l dăm și mai încet, că mi să nu fie foarte tare. A, nu, e ok. Bă, nu, Naviu nu mi se pare neapărat o surpriză, pentru că ei jucau bine și când erau în Falcons înainte. În Falcons erau că ei au venit din Falcons, în Falcons i-au adus pe aia din Stalwart, mă rog, s-au făcut niște... Am înțeles. Nasol, ce o să, nasol, da, ne-a făcut-o direct nouă, frate, că e talent. Nu mai e. Nu mor, ți le-am pus pe amândouă. Bă, rupe, frate, m-am uitat și eu, chiar dacă n-am făcut live, m-am uitat la meciuri, m-am mai uitat așa, pe repede înainte, că eram la muncă și când mai prindeam așa cât o pauză, mă mai uitam un pic la cât un meci, două, dar și alea pe date pe înainte, că nu puteam, n-aveam timp să mă uit. Oricum, extraordinar, primele 2 zile, bă, băiatule, dar ieri și alaltă ieri, de fapt nu, ieri și ultimele 2 meciuri de alaltă ieri, bă, ghinion rău cu zonele, bă, mânca-vă-și gura voastră, ghinion rău de tot, nu așa. Bă, și oricum de asta zic că, uite, lobby-ul, doamne, rosterul pe care l-are Navi, care are deja 5 kg, n-aș avea parte de ei, bă, mâncați-și gura ta dacă nu se duce Navi pe locul 1 după meciul ăsta. Barça pe Sociedad, bă, nu știu, nu le am eu cu fotbalul, nu le am eu cu... Bă, și Team Cheso, fii atent aici! Surprise, mă! Bă, și n-a apucat să-i dea finish-ul, bă! Mamă! Bă, băiatule, bă! Voi sunteți cu cote, cu de-alea, nu mă bag eu în discuțiile alea. Bă, puneți-mă și voi un story acolo, dacă nu pun și eu, dați un story, poate reușesc să vă dau un repost alea. Dar nu, cred că trebuie să pun eu un story. Uite, stați așa că eu am uitat de... Punem ăsta așa. Și ăsta așa ca să nu acoperim... Îl fac și mai mic. Să nu acoperim treaba asta cu PUBG Mobile, cu puii mei. Hai că mai am 10% baterie, ok? 2 secunde să bag și telefonul la încărcat. Am avut cablu cu mine că am fost plecat. Și îl bag pe aici. De fapt stai că încă nu-l bag la încărcat ca să pot să fac poză cu el. Dacă o să rămână... Băi, și eu sunt curios tare, dar o părere sinceră... Eu zic că nu. Părerea mea. Acum... Părerile sunt împărțite, dar... Vedem.
Mă, că dacă filmezi așa se vede cutia de norofen, cam la pastele, ești nebun. Pun aici, ăsta. Hai, mă. Dar nu pot să dau zoom, mă. A, ba da, frate, gata. Dar de ce vorbeam, mă? Gata. Ce era cu Stand-off 2? What the fuck? Mi-a rămas o scenă veche. A, și acum trebuie să intru să-mi iau link-ul. Bă. Nu se aude jocul. Cum dracu, mă? Ia stați așa. Păi și de ce n-ați zis, mă, frate, mă, de mai devreme, mă? A zis Laur, dar tot târziu așa a zis. Nebe, nu dau de live, nu. All the way up on the north instead this time. Uite-l aici. Furia just leaving Paradise, or well, in the foothills to the southwest of Paradise trimite. Silio in this Băi, dăm și noi un like acolo, mă, dăm și noi un like, ce naiba? Stăm cu 13 like-uri, nu-i frumos, frate. Nu-i frumos. Link, punem URL-ul. And a good opportunity to put a 5-point minimum game up. For Incilio, this will be ideal. I mean, playing on the northern side of bootcamp, it's not a bad spot at all, and there's a fair few options to go for, especially if this does move further towards that west. But as Circle does pop, heads down towards that south, so Quarry's still kept in. IHC fairly happy with this as well, considering they can continue to play. Așa, și acum spun un gif de la cu live. Tiamba, though, again on their wide rep antics. This is all the way on the eastern side. They're going past Camp Bravo. I wonder if they do cut in underneath Cave, because they would have to face off against Vengeance as well as Tong Jiabao. Atât, nu mai pun muzică, nu mai pun nimic. Gata. Am pus un story rapid pe Instagram să fie pus. Ola, Paulica, ola, frate, ola. Ce zicem ăsta aici, mă? Așa, gata. Ce ați băgat telefonul, că n-am încărcat. Și hai să vedem ce se mai întâmplă, frate. Falcon s-a eliminat. Asta e bine, că dacă facem un singur punct, trecem peste ei și revenim înapoi pe 4. Dar trebuie să vedem cum naiba scăpăm noi de IVNRX sau, mă rog, Istanbul Wildcats Next Roya. I don't know how much more free it is going to be over towards the southern side of the lobby, though. N-am văzut, Andreiule, n-am văzut așa ceva. Salut, salut. Nu știu dacă ați văzut voi că am revenit în competitiv, frate, mă rog, nu eu, o echipă, mi-am făcut echipă de competitiv. Ce părere aveți de treaba asta? Despre asta vreau să discutăm noi. Și după aia, după meciul ăsta, să dau și drumul, să aprind și becul. Că nu prea lumină. Trebuie să-mi iau și un ring light pentru că mi s-a ars cel vechi. Băi, am văzut ce zone avea TJB-ul ieri. Băi, lasă-o încolo de treabă, frate, că a avut niște zone. Băi, băiatule, da, l-avem pe REDOOXXYX, care de fapt e moldovean, dar e român, ați înțeles voi, e de-al nostru. În Enigma Galaxy, echipa care momentan e pe locul 5. La diferență foarte mică de 3. Au făcut bulangie aia, bă, de Navi, bă, 140 de puncte au acum, mă. Cine joacă în echipa ta? Băi, momentan nu pot să dau info, adică aș putea să dau, dar n-aș vrea să dau info, pentru că vreau să fac un clip frumos, așa, de prezentare, știi? Vreau să fac un clip frumos de prezentare și după aia o să începem să ne mai uităm la ei, când mai fac ei live-uri, ne mai uităm ce mai fac, bam bam, cum joacă, momentan au câteva zile de când joacă, nu știu câte exact, asta ar fi, deci după 6, 7, 8, 9, au jucat vreo 4 zile până acum și asta ar fi a 5-a zi.
Bă, au tot jucat, au tot luat, mai ales în calificări, locul 1, locul 1, ieri într-o finală, locul 4. On that eastern side, they just sort of allow Na'Vi to get in, and they should be able Zic to că nu play prinde this top one. 3. If anything, Ha, mă, Na'Vi at Cosminele. this rate might even be able to cut out Tiamba. Greu, frate, eu zic că prind. Eu zic că prind. Eu zic că prind, că nu-s departe. Dacă Enigma face un win, frate, ăla e... No, deja ai greșit 3 sferturi din echipa aia, frate. Sormule. Ce am jucat noi atunci a fost o Caterinca, bro. Ce am jucat noi atunci, sormule, a fost așa, un scrim la Caterinca. Și eu nu mai jucasem de un an. Scaric se lăsase, Bujor la fel, s-a lăsat de nu știu cât timp. Ceos ăla nici n-a jucat vreodată ca să lase. Adică ce am jucat noi în seara aia a fost așa, un scrim de Caterinca, să vedem și noi de fapt. Era, da, scrim era. Oh, salut, frate, salut, Black. Jonathan pe Danou, că nu joacă nicio echipă din India aici, n-are voie. Like Jason said, Aia, care aia, Cosmin? That's likely going to see you safe with how things have been going. Oh my god, Cosminel, ce faci, frate? Neața, bro. Ești liber și tu măcar azi tu ești la muncă sau sal? Mamă, bă, deci eu asta am zis. Nu, sor, nu, și nu mai încerca pentru că oricum nu o să zic încă. Băi, cea mai mare dezamăgire, frate, cea mai mare dezamăgire, din punctul meu așa de vedere, e IHC-ul, frate. Băi, deci IHC care n-au câștigat cupă, mă rog, PMGC și așa, uite că acum sunt ultimul loc. Bă, hai că dacă erau pe la jumate, pe nu știu ce mai ziceai. Oricum, după părerea mea, mi se pare cea mai echilibrată grupă de până acum. Cea mai echilibrată grupă. La modul că o echipă și în ultima zi, echipa care e acum pe locul 8, dacă face din 6 meciuri, face 2 meciuri bune, cum au avut ieri, nu? A avut 2 win-uri, TGB 2 win-uri, adică orice e posibil. Cum și noi, mă rog, în cealaltă grupă, în grupa galbenă, în penultimul meci, când s-a făcut win. Și noi avem șansă și noi să ne calificăm, dar mă rog, la noi era altă calificare acolo, în top 11. Adică orice e posibil. Bă, uite zonă ce le dă, bă, la TGB, ești prost. Uite cum le-a dat zona. Mamă, l-au prins pe REDOOXXYX, dar măcar au făcut 4 kill-uri. Stai așa, bă, că eu vreau să mai văd o dată. Stai că eu n-am fost atent, eu mă uitam la ce... Mă uitam la hartă și nu mă uitam că... Mă uite cum l-a prins, bă, pe REDOOXXYX acolo. Stai că ne uităm, trebuie să ne uităm pe ecranul ăsta mic, dar nu se înțelege nimic. De asta n-am văzut eu, că era pe ecranul ăla și abia se vedea. Partea bună că s-a dat squad wipe la... Care a fost, mă, ăștia, mă, la Virtus Pro. Asta e partea bună. Partea proastă e că l-am pierdut pe REDOOXXYX, dar 4 kill-uri sunt 4 kill-uri decât 0. Mamă, ce a tras și băiatul ăsta. ASA coming up against Furia though, who are struggling versus the onslaught. This is a backstab that came through. 2 players now for ASA though. S-a dat damage acolo. Era frumos să dea cu nade în stânca aia acolo. Launching it towards Furia. Coming back his way and the Molotov there. Oh, salut Vifore, salut frate. Băi, dăm și noi like-ul ăla, mă. Bine ați revenit, băieți, bine ați revenit. O duminică pe extraordinar de frumoasă vă doresc. Și nu cu vreme de asta de căcat cum e la mine, că plouă de zici că e așa. Măcar la voi să ningă, dacă tot e. Dar nu mai are heal, îl bate zona. Dă-le măcar kill-ul, mă. N-a dat kill-ul. N-a vrut el. Haide mă, momentan, vedeți, ne-am dus iarăși pe locul 3. Next-ul era departe, dar aveau și o leacă de culoar să intre în zonă. Hai să ne uităm în continuare ce se mai poate întâmpla. Go awry as soon as it moved away from that northwest side, which they're used to playing on here in the group stage. REDOOXXYX though finding. Bă, ăsta e așa că a făcut un kill Next-ul ăia.
think Fury is down to one player now. In Celio, at the top side of the hill, here's IHC though. They lost a player earlier on. Băi, am văzut că și la Buzău undeva, dar am uitat în ce parte. Dar ninja și la mine, la Buzău, într-o comună de asta. Dar nu mai rețin care, nu mai rețin. La Brașov clar poate să ningă și mai... Mama, a ajuns la faci ăla, frate. Rămâne 3v3. HC-ul pe parte, INS-ul pe parte. Opa. Și Tiamba. Uite, și Tiamba, dacă dau un exemplu, meciul ăsta face win. Iar să bat 10 echipe la loc top 3 acolo. Bă, da, slăbuz tare, de asta am zis mai devreme. Ce slăbuz rău de tot. Mă, bă, e bun de-alul ăla, e bun rău de tot de-alul unde stă Enigma acum. Dar e problema că nu mai rețin exact ce echipă vine din spate. Că avem o echipă pe munte și o echipă în stânga, în spatele nostru, cum ar veni. E bine că dă timp chesul, e bine că dă timp chesul în Next Roya rău de tot. Băi, nu știu ce s-a întâmplat în IHC. Oh, și Rauf dă un knock în Next Roya. Bine-s. Da, bă, TGB-ul zone de i-a rupt pe TGB în zone. Și pe Navi la fel, TGB, Navi, dă-le zone, frate. The question is, what can they extract from this, right? Because every team over the course of their careers will get games like this. It does go both ways. TJB do sometimes get cut out by shifts like this as well, but this is their time to benefit. No, Next Roya nu mai pleacă de acolo. Da, hai să vedem că acum se duce Team Cheso, care sunt în... Asta, în 3, ăla era doar 1 HP. Sunt în full squad, doamne. Să vedem acum cum se duc peste Enigma. O să fie 3v4, dar pușează INS-ul și i-a scos, bă, pe IHC. I-a scos. Au luat damage, dar nici măcar un loc n-a luat INS-ul în push ăsta. Oh, și pușează Roy acum? Da, pușează Roy la Next Roya. Oh, bine. Stai că îi ajută Enigma. Îi ajută Enigma de sus. Oh, ce frumos a tras The Wolf aici. Ce frumos a tras The Wolf. Bine. Rauf a confirmat un kill, bravo frate. 6 kill-uri deja. 6 kill-uri pe Enigma. Bine, Narva! L-a dat not pe Losa ăla sau cum l-o chema. Bun, Team Cheso și mai ia un knock de la Ven, parcă Vengeance sau ce. Narva încă, bă, Narva e pe nade-uri, frate. Narva e pe nade-uri. Deja trebuie să mai fie unul și aia zic, bă, tată, mă, Team Cheso e eliminat aici. Team Cheso e eliminat, rămâne muntele nostru și rămâne Vengeance în dreapta. Da, deja îi știu. 9 kill-uri pentru ei, mă, bravo, bă, nade-urile lui Narva, frate. Bine! Bine! Nade-urile lui Narva! Opa, stai așa că trage după Narva de jos. Din dreapta, de fapt. Bă, nu prea ar trebui să se complice atât de mult, pentru că dacă îi țin ocupați pe ăștia să nu urce pe muntele ăsta, sunt forțați Vengeance-ul să o ia pe sub munte, pe dreapta. No, îi ține Navi, nu pot să... N-au cum să-i pușeze pe Vengeance. Îl prinde, fii atent cum îl prinde pe Max ăsta. Îl așteaptă să... Acolo, aici îl așteaptă. Mă rog, dacă și trăgea... Da, acum trebuie să vă ce și voi în zonă, ce să vezi? Mamă, bă, o să fie urât rău, că Enigma are pe ăștia din TGB în față. Bă, e un prost, e Frozen în spate. E Frozen în spate. Ai grijă, Narva. Bă, dar nu ți-a dat info, REDOOXXYX, ăla e prost, n-aude. Bravo, mă.
Wasn't likely he's going to live for too much longer, but it's Doamne, schimbă căștile alea, bă. Da, 10 kill-uri sunt 10 kill-uri, frate. Aia zic, revive-ul să dă. Oh, că nu mai vine nimeni, bossule, nu mai vine nimeni, că dacă era, venea până acum. Gata, restul s-a dat. Aaaa, rasa voastră de șoareci. A, nu, nu le zic de șoareci, că ăștia îi mănâncă. Na, ce zonă au, mă, na, ce zonă are TGB-ul. Trage, trage, că rămâi fără gloanțe, prostule. Așa, dai, că mai ai un încărcător, mai ai. Așa, că încă în încărcător mai ai. Mă, narva. Finish, REDOOXXYX l-a bătut pe The Wolf, bun! Bun, hai că a scos. I-a scos și pe ei, i-a scos, că n-aveau ce să mai facă. Dar 11 kill-uri, locul 5, 3, 14 puncte. 14 puncte, frate, bravo lor. Bravo lor. Gata, și Navi-ul e eliminat. Pe 4. Hai că nu s-au dus chiar așa tare, nu s-au dus așa tare. Dar au avansat bine rău, bă. Cosminele, eu zic să pregătești stica aia de la Twisted Mind. Mai ții minte? Ai zis atunci de ei, acum hai să vedem dacă zici la fel și de... Bravo, mă. Bravo. N-au avut zonă, frate, n-au avut zonă, că dacă ar fi avut o leacă de zonă mai bună, era meciul lor. Era meciul lor. They control the southeast side, which is where all the teams are. The possibility for them to get into the... Na, uite-te și tu cum e zona pe TGB, frate. Uitați-vă voi. But for Vengeance, very important game for them because they got knocked down to size very early on. A few teams around that area to get more points. Second place is quite crucial for Vengeance here. Oricum, bine, bravo. Primul meci extraordinar. Sanho Costa, băi, a venit ca pum în ochi pentru ei, mă. Pentru ceilalți, nu pentru... just as desperate to grab it. Turning the corner, 676 goes down. Așa, mă, bă, ce m-aș bucura să-i bată INS-ul. A, ce se bată 1v2? Sau? Bă, dar mai e unul din Vengeance, mă. A, nu mai e semnal, am înțeles. Hai, mă, 1v1v2. Măcar să nu se bată proști între ei. Dacă ar da ăsta din Vengeance un knock, Lux ar fi. Au zona prea bună, mă, au pietre prea bune. A, ăla din Vengeance îl bate pe ăla și... Doamne, iar win, bă, iar win pentru chirezoi ăștia, mă, frate, bă. Yeah, it's a naughty game. Iar win, au luat și ieri, au luat și azi, acum win. Locul 1 se duce departe, locul 1 se duce departe. Pretty awesome rotate down towards that avea 140 și ceva cu win, cu kill-uri. There is a lot of circle blessing going on there. But they control it well. They maintain the majority of the circle throughout the whole of that one. Very cool stuff. And Tong Jibao will be our first prea au zonele astea, așa, mă, frate, mă, prea au zone bune rău de tot, mă jur. Prea așa cu așa. Încolo de treabă. Cine-i fata asta de la care se știe, PMCO? Underwhelming performance on day 1 and even slightly underwhelming on day 2. Day 3 now the beginner. Băi, și mâine începe și ESF-ul. Știți cumva la ce oră se joacă meciurile de la ESF? Sper că nu încep iar cu meciuri de la ESF când sunt eu la muncă, că... Nu că dracu. Not no team doing 5 points a game. I'll tell you that right now. Because, oh goodness, dude, TJB, once they got that position, and this is the thing, when you're on top of the leaderboard... Bă, dar prea așa, mă, lasă-o de treabă. N-am răbdare acum să mă uit la meciurile de ieri, să vă arăt chiar ce zone am avut. As we saw Enigma Galaxy go as crazy as they did, that room definitely shrunk, but TJB's center circle had no worries. It was just hotărâți-vă la o oră. Hotărâți-vă la o oră și... Solid match from TJB. They went for center position. I mean, stai 18 al tău sau al meu? The coach yesterday, right, of TJB said that they were gifted some pretty good circles, but they're doing good decisions and acting accordingly based on whatever kind of situation they find themselves in.
in his spot, that 2-2 split was on point. If I had to play that spot, I would do the exact same thing. That 2-2 split is solid for information gathering, having solid angles when the only kind of defensive positions you have Jukes in that position is going to be rocks and trees. So 2 angles are going to be negating any kind of push in that vicinity, in that kind of area. So it's solid. Nu m-am uitat dacă au postat ei ceva legat de Jukes is that all the other teams were fighting each other on the edge, which means they didn't really have a 4-man team pushing on the area. It was always like a solo. Bă, nu contează, e bine că e după amiază. E bine că e după amiază, asta e perfect. All going the way of TJB. Yeah, that's why whenever you get Băi, știi ce cred că fac după live-ul ăsta? right? I mean, because Mă bătea gândul, dar nu... O să mă chinui eu mult, mă, frate, să fac un clip frumos pentru echipă. Dar acum aveam o idee, acum am altă idee să fac echipă, doamne, clip să prezint echipa. Aș vrea să... Dar nu știu, aș face astăzi ca mâine să facem live-ul, știi? Că azi mai am timp, astăzi mai am timp. I think, in order for them to feel comfortable to make it into that survival stage, Jason. But, oh man, it's just Păi dar suma aceea, pe ce treabă e? Bă, ia-ți tu de aia, mă, de la magazin. I think the fact that Vengeance was able to get so deep Iisus, nu un top 3 makes him a little bit more comfortable, but obviously Bă, n-ai de unde să știi strike-urile, n-ai de unde să știi. Sunt echipe bune, nu zic nu, dar ucrainieni au echipă bună, turci au echipă bună, Kyrgyzstanul care la fel a câștigat anul trecut de aceeași echipă. Adică pot să fie greu, de asta zic că o să fie greu pentru că sunt playeri mult mai multă experiență decât ai noștri. Dar nu ține totul numai de asta, nu ține totul numai de asta. De câte ori n-am văzut echipe noi care au luat echipe de-astea noi care au bătut echipe vechi de i-au zăpăcit de atâtea ori. Că poate întâmpla orice, de asta am încredere. Oh, I think they did as well, and that's. Băi, nici chiar așa, Black-ule, nici chiar așa, pentru că echipa care a câștigat e aceeași. La turci mi se pare că e Fireflux reprezintă, care au și echipă bine rău de tot comparativ cu cei acolo. Cu cei acolo. Ucrainienii iarăși nu mai rețin, e old boy, dar nu mai rețin pe cine mai au. Oh, uite, bine rău, bine tare Nigma. 14 puncte în meciul ăsta, în care au fost eliminați pe locul 5. Dar Nexul e tot apăcălit. Da, mă, efect cu Zerici, cu cine naiba mai joacă, dar au jucat și data trecut. Dar am poză cu ei, frate. Pe Instagram am poză cu ei. Băi, și eu am un 82, dracu pe acolo. Ăia erau toți mai mari ca mine, să mor eu. Deci fiți atenți și voi, fiți atenți la treaba asta. Nu știu dacă se vede. Mă focusezi azi? Și toți sunt mai mari ca mine, bă, eu stau la din mijloc și uitați-vă la ei cât sunt de mari, mă. Uitați-vă la ei cât sunt de mari, le-am dat acum. Derici, Naut, Flyke și Flyke ăla și efect. You do not survive that transition. You are getting instantly eliminated, as we saw for Nigma Galaxy. So I think Vengeance. Lasă-mă, Black-ule, măcar să fie mai slăbuț ca anul trecut și să prindem iar un top acolo bun. Ideea că ne reprezintă țara, frate. Ideea că ne reprezintă țara, știi? I actually do agree with you. I do agree with the Vengeance play going now. Și asta e partea bună. La ce mă ia zi, Black-ule? La ce ne uităm, frate? La ce ne uităm? Ia stai așa, stai să vedem rezultatul ăsta aici. 161, mamă, 147 Navi, 139 noi, 33, 26, băi, ne ducem bine rău de tot. TJB-ul 5 win-uri, frate, Navi 3, noi 2, 0, 2, 1, 2, 0. On that western side, rather than going and wrapping down. Băi, mâncați-și gura ta. Când m-am dus la ei, să facem o poză, nu știu ce, bă, dar foarte ok. Da, sigur, și n-am fost singur, o grămadă au făcut poze cu ei pe acolo. Unde ai, bă, ne uităm, dar mi-e greu să intru pe TikTok, mă. Scarix-ule, n-ai știu astea postate altundeva, mă, frate. Gen, uite, să postezi tu de acum, Scarix, le postezi și tu. Cum îi zice?
I think so too. Bă, ori pe Instagram îți faci un collaj și le pui acolo, ori dacă nu le pui și tu pe un canal de YouTube să le ai acolo, că o să începem să punem și pe ăla, pe pagina aia de Instagram cu TNT, știi? Și dacă ele mai postăm și acolo, să le lăsăm să... Scarix, PUBG, YouTube, stai că am vrut să combin mai multe, este că îl caut direct pe ecranul ăsta. Not much was really done. They went out, going south in Paradise Resort, encountering Furia, encountering also possible late rotating to IW and RX and Getzeroy if they survived Furia, but unfortunately for them it was just not quite able to work out because Ești ăsta cu 99 de subscriberi? Gata frate, ai 100 acum. Scarix 1337, zi repede dacă e ăsta ca să... For you guys at home who are watching the show, make sure you guys go into the... Well, I mean, you're going to be watching on the English YouTube channel anyways, but you can vote on who we're going to be interviewing next with Seven Worlds Gaming, whether it's going to be Falcons, Navi, or Enigma Galaxy. Make sure you guys get your votes. Da, frate, hai că am dat... Dăm leak, fiți atenți, da, ăștia dă încolo, îl dăm pe live așa că mai e până începe meciul următor, îl dăm pe mute, dăm full screen, bam, bam, bam. Hai să închid și chestia asta de aici. În momentul de față, băjeți, dăm leak la primul jucător, frate. Ia hai să-l vedem pe primul jucător. Mam. 2, bă, frate, bun 1v2 aici, frumos. Hai să-mi dau microfonul ăsta mai apăs. Ha, mă, bă, băiatule. Frumos, no, cu ăla, talent. Hai, hai, aprins, aprins. Zi, mă, că-l bate el și pe ăsta, mă. La are hack, frate. Are hack, a dat pe-n copaci, bă, băiatule, bă. Bă, frumoase, îmi plac bursturile astea să mor de nu-mi plac bursturile alea. Rimă. A, dar și pe neiduri, două chiar. Viitorul Narvalou la PMGC, ești nebun la cap. Aoleu, mamă. Aoleu, mamă. Da, 1v3 a fost 1v3 acolo, n-aici. Bun, pe Redot și pe Scarel. Ce ai, mă, frate? Ia uite, mea la... Pa, mă, și-a bătut un player din Baby acolo, mă, frate. Ia, FVG, Alex. I-a bătut și după aia a intrat la ei la un moment dat. Bun, bă, frumos, frumos. Bă, cum, mă, sunt nocurile astea, bă, așa cu delay, mă, frate, mă, cum, mă? Ia uite-l, bă, băiatule, mă. Bă, de ce mi-am auzit și eu vocea pe acolo? Să mor eu dacă te mint. Bă, mi s-a părut mie că mi-am auzit vocea sau... Nu îmi dau seama, nu-mi dau seama, dar... Mi s-a părut. Bun, bine-s. Bă, ce mi s-a părut acolo, mă, frate, mă? E bine-s, mă, e bine-s, care frate aici. Iau, ce frumos, a fost cu creier asta, frate, a fost cu creier acolo. Prefire-ul ăla. Da, pe de-asta zic, așa mi s-a părut, dar zic, bă, ce naiba că l-aveam dat foarte încet, l-aveam dat foarte încet în căști. Bine, bă. Bine. Mamă, Dakar, bă, mai joacă Dakar, mă? Mamă, bă, băiatule, gata, și-a plecat pușul direct, frate, a plecat pușul. Ulu, cu supresor. Oh. Aoleu. Cum a supraviețuit, mă, frate, ăla, mă, la două căpățâni acolo? Bine-s, mă, bine-s, bă, băiatule, bă. Dacă ai trage așa tot timpul, vai de viața mea. Hai, frate, hai, fii atent, neidul ăsta. Bine, mă. Hai, pensionat. Ai și cu tine la pensie, mă? Am înțeles. Bine-s, bine-s aici. A luat revanș aici cu DBS-ul față de ăla în casă acolo. Nice. 1 HP push. Oh. Ce exact așa s-a și închis. Ia, mai are. Oh, 5 luni. Hai că nu-i departe 5 luni.
E, mă, ele cu MP-ul. Ele, frate. Rev, nu știu ce echipă e asta, dar... Ah, belissimo, l-am văzut, ia uite-l și pe Black, l-am văzut acolo. Și pe Mox, nu știu cum. Bine, mă, băiatule, mă. Băi, cât de bune sunt knock-urile astea, frate, că după aia poți să dai un push lejer, așa. Bă, la ce a făcut, mă, acolo, mă? Uleu, ce s-a întâmplat aici? A vrut să tragă și după ăla, mă. Bun. Niște H acolo. Nice. Bine, bă, băiatule, bă. Aia zic, mă, aia zic. Ia. Ce naiba, ăla ce avea, mă? Avea pareză. Ienes. Ia, l-a văzut. Oleu, mamă. Băiatule, bă. Bă, astea scrimă, bă. Sunt crimă, mă, jur knock-urile astea. Astea frag movie-uri, dracu, nu când mă uit la cât un frag movie de-mi pun aia. Îmi pun clipuri cum îi dai pe aia knock care-s pe burtă cu spatele și... Mă rog, aceia ăia au intrat să pușeze că erau ceilalți. Mă rog, era altul de la el din echipă. Cu MP-ul, Ia. 1. Hitul la al doilea. Al doilea. A încercat la ceva. Bine-s. Bine-s acolo. Nice, frate, nice. Nici n-am mai pus, mă, nici n-am mai pus. Enigma Galaxy. Denied. Bă, dar prea scurte, mă, dar oricum. Calitate, frate, calitate. Nu cantitate să fie 10 minute. Bine-s. Da, gata, frate. Vezi, bă, cum a ajuns contul tău, mă, să joace la PMGC? Vezi, mă? Mamă, 9 luni. În 9 luni, uite, s-a născut jucătorul care e acum, frate. Mamă, ele și edita alea. Stai să-i dau și calitate un pic. A, atât avem. Bam! Frumos, double knock. Mamă, deci dacă și acum 9 luni, frate, le dădea așa. Da, acum. Da, acum. Băi, de nu fac echipă, mă. Băi, ascultați-mă că de nu fac echipă tank, mă. Băi, tank nu fac echipă, să dea dracu dacă nu. Da, na, așteptați ușor, stați ușor că na, nimic nu iese așa după... Așa rapid. Trebuie luate cu grijă și răbdare. Mamă, cum i-a dat noglul ăla vere sus. Bine-s. Nice. Uite-l pe SnowX. Vezi, a avut un player de PMGC acum. Ia uite și Icy Boss, la fel. Da, găbițule, da, frate. Bă, mi-ar trebui, bă, un editor bun, mă, frate, mă, editor bun ca să fac un clip de la frumos rău. A început meciul deja, mă? 2 secunde că reveni. A început meciul, mă. E bine că n-a murit nimeni. De 6 minute chiar. Dar unul n-a zis nimic. Și ne-am uitat la 2 frag movie-uri, mă, de 2 minute, 3 minute. Mamă, ce repede să mișcă băieții ăștia. Hai, let's go, mă. Hai, let's go, Enigma Galaxy. Băi, trebuie să fac rost de un editor, mă. E ca... nu știu cine e. Nu, cunosc că n-am mai...
these small margins, these small little openings. Teams condensing towards the middle of this map here, over towards South George. This circle pushes up to the north. Facem ceva frumos, că de fiecare dată toată lumea zice, păi da, bă, dar nu mai avem în România, nu mai e nu știu ce, că mai sunt puține echipe, că mai e Big Baby și atât. Da, bine, hai că face fratele vostru, acum să vă mai aud după aia. Voi face echipă și o să... De fapt nu, că echipa e făcută, dacă nu o să vă bată pe turnee și... Oricum deja au început să-i bată pe toți pe româna și pe turnee. Dar mă rog, momentan sunt turnee... Nu neapărat micuțe, momentan sunt turnee nu neapărat, nu așa cunoscute. Să vedeți frumos încolo. Ce iese? And I think that when you are this far ahead, in terms of seeing those tables reveal with Na'Vi, Nigma Galaxy, and Tongjiba all having a good game on Sandhawk, the first match of the day, it gives you... Bă, pe asta zic, mă, dar eu nu le zic de atâta timp. Eu nu le zic la toți le zic de atâta timp, băi. Sunt atâția jucători buni, băi, sunt atâția jucători buni. Bă, contează foarte mult, mă, cum îi pui în echipă și în ce echipă îi pui. Foarte mulți, că acum discutăm un pic în timp ce să bat băieții ăștia, că nu e nimic interesant așa de comentat, să spunem. Mai povestim și mai alea. Și ei, la rândul lor, greșesc foarte mult. De principiu, când nu joacă în ceva, în ghilimele, oficial, cum vreau eu să fac, nu neapărat oficial, bla bla bla, dar să fie ceva cât de cât să aibă o leacă de... Mamă, ce bine stă Nigma acolo pe centrul zonei. Ce bine stă Nigma pe centrul zonei, aia vreau să văd, aia vreau să văd. Așa, revenim. Când nu sunt în ceva oficial și-și fac ei o echipă, hai că mă duc să mă joc cu un prieten, mă duc să nu știu ce, mă duc să stau pe acolo. Dacă nu merge bine o săptămână, două, gata, imediat își dau disband. Că ăla nu știu ce a făcut, că ăla nu știu ce... Bă, în momentul în care ești în ceva oarecum mai oficial, bă, indiferent că ai o zi, două, trei, o săptămână, bă, în care nu merge tot ok. Dar trebuie să tragi, frate, trebuie să tragi, să te antrenezi și să începi, bă, hai să urmărim, să faci ședințe, să... nu știu cum să zic, să analizezi foarte bine meciurile pe care le-ai jucat și să știi unde ai greșit. Un jucător bun e nu ăla care... De fapt, nu știu cum să zic, e bun, un jucător bun e ăla care știe ce a greșit și știe să își... mă rog, să fac în așa fel încât să nu mai fac greșelile alea. Nu știu cum să-i zic, bă, am niște idei în cap, dar uneori nu știu cum să le expun, să le... Ați înțeles voi? Pentru că sunt unii care zic, dar eu n-am greșit acolo, frate. Eu nu, că eu n-am făcut așa, dar... Ei au greșit de 5 ori chiar la o fază, spre exemplu. Și stai așa, ce mai zici, stați așa, ce nu... Oare ce le lipsește? Le lipsește... Eu așa cred, pentru că, na, poate și eu mă înșel sau... Le lipsește chestia aia un pic așa, frate, de siguranță, știi? Le lipsește chestia aia care să zică, bă, stau aici că poate dacă tragem tare cu echipa asta și poate dacă ne chinuim și facem să fie ceva așa frumos, avem tot ce ne trebuie, manager bun, o leacă de imagine, avem, nu știu cum să explic, mai multe. Da, o să fac și la ESFNIC, dar știu că ăla începe mâine. Da, 11, 12, 13. Dacă nu e cât sunt eu la muncă, fac cu cea mai mare plăcere să fac. Tot ce înseamnă reprezentat România în turnee mai mari, eu fac. N-am putut să fac de la PMGC acum grupele astea pentru că au fost la muncă și n-am avut cum. Că de-aia zic, sunt foarte mulți playeri buni care nu fac rezultate din cauza și orgolii, pentru că nu, că eu nu vreau să mă duc să joc cu ăla, că nu știu ce, că nu știu cum, eu nu vreau să joc cu ăla, eu nu știu ce, bă, dar ai dat măcar șansa să... Noi avem playeri buni împărțiți în 15.000 de locuri. Am făcut și eu în așa fel încât să... am făcut în așa fel încât să joc și să aduc, doamne, nu să joc, să aduc împreună să joace niște jucători tot așa buni, care au așa, nu neapărat rezultate de PMSL, PMGC sau mai știu ce, dar jucători foarte buni. Care cu antrenament și așa, eu sincer vă zic că am încredere în ei și că dau rezultate, că altfel nu m-aș fi complicat. Aș fi zis, bă, nu, n-are rost, că știi că nu. Da, eu am încredere în ei.
Sunt tineri, primul, ăsta e un link pe care pot să-l dau, băi, sunt tineri. Și asta e cel mai important, că degeaba îl iau în echipă, nu știu, dau un exemplu acum, nu se supără Cosmin pe mine. Degeaba le iau pe Cosmin, care el nu are timp din cauza că el la muncă, are copil, are nu știu ce, cum să se joace omul ăla competitiv și să dea și randament când el nu are timp, știi? And I think it does test a lot of our teams of how they want to play out their rotations. Do they play ruins? Stay a little bit Da, ia leșinat pe zona asta, dar pe să descurcă, să descurcă. Phase is now looking to head over towards that eastern side, and IHC is looking for their response. Adică, de asta zic, mai bine ei băieți care au timp așa să joace. O, să rămână Laura Coco, salut! in the group chat is that we're at 12.5 minutes. This is almost certainly the longest we've seen a game go without. Băi, de plătit asta nu există, de plătit asta e foarte greu. Nu cred că avem nimic în România care la momentul de față să plătească. Eu le-am zis și lor, bă, dacă o să reușesc măcar să strângem un fond acolo, să strângem un fond, ba, pentru turnee, pentru că uite, spre exemplu, am vorbit, le-am luat manager rus. Le-am luat manager rus, mă costă undeva la vreo 100 The jukebox himself is hot de pe echipa aia. Acum, întâi să găsesc un editor ca să fac un clip frumos de prezentare și după aia o să-l postez și... But yeah, we do finally lose some players. Da, pe Scarix l-am zis până acum, din greșeală. N-a fost greșeală, dar ne-am uitat la niște flag movie-uri de ale lui și până acum el e primul jucător prezentat. Așa. Și după ce găsesc să fac un clip așa frumos de prezentare, o să... Atunci o să anunț și facem tot ce trebuie. Rezultatele și toate astea o să le postăm pe Instagram, pe Instagramul echipei. Pentru că, da, poate, spre exemplu, vrea și Laura Coco să uite, băi, ce face echipa asta? Pe ce turnee joacă? Pe ce de-astea? La ce au vreun rezultat? Așa pe Instagram acolo, pe Instagramul echipei pe care l-am făcut ultima dată când am avut echipa. Acolo o să postez. Bă, uite, au avut ceva calificări în seara asta, au avut ceva final, au avut pentru că au zilnic, turnee la 5 și la 8. Sau 9, cam așa. Zilnic. O să... Au turnee. On the path forwards for them, but n-au cum să lipsească. That's going to allow them to regroup now to their forward position. I think they've still got the one player on the front. Dacă știi ca lumea, Cosminele, să editezi, da. Rotating up to the north. It's a quick decision they make because they know that they're heading into stage 4. Salut, Rareș, PUBG. Salut. Ha! Băi, băiatule, ce zone, frate, ce zone. Și uite, în spatele lor cine e, mă, frate, că au vreo 3 echipe în spate. Falcons are running into quite the zone of death. De asta am zis, poate vreau să strâng și oarecum un fond al echipei, pentru că ai de plătit. Când am vorbit cu managerul ăsta, Ross a zis că bă, mai sunt turnee care au și VIP slot sau așa, în care mai trebuie să mai dai un 5 euro pentru un turneu de la frumos. Nu zic, bă, de calificat, joacă și mă rog, și încearcă să se califice la tot ce se poate. E bine că se bat ăștia pe aici, e bine că se bat echipele astea în spate. Da, vorbim în privat, Cosmine, vorbim în privat. As the nade over the top from QZ to just make life all the harder from the south side. The crunch is on. This is just a one player. Așa, bun, n-avem -2 deja. Galaxy really sit in front of the Falcons. That is their major hurdle. Bă, ce mai zboară nade-urile. Mai zboară nade-urile. Over the ridgeline, just launching nades at you time and time again. Even if he is getting backed off, but gets that healing on. Bun, și Next Roya minus. E perfect, e perfect. Cei în fața și spatele nostru să fie eliminate. Numai că și lor o să le fie greu. Și la Enigma le e greu să intre în zona acum. E foarte greu. Iată că pușează pe dreapta. Pușează pe dreapta la Tiamba. Somewhat no man's land. You need a clean fight. Băi, și-au fugit Tiamba, perfect au fugit, bă. Perfect au fugit. Timingul perfect să și-au luat cover aici. Mamă, și-au knocuri și din spate și din... Acum, ăsta e momentul perfect ca să intre un pic Enigma acum.
Ăsta ar fi momentul perfect să se bage Enigma în seamă. În fight-ul ăsta. Bravo! Bine, lasă, bine măcar cât să bat Tiamba. Așa, mă, așa. E bine că dacă îi scot pe ăștia, măcar nu-i mai deranjează nimic ca să pușeze și bridge-urile în stânga, pe acolo, pe sub munte, pe sub alea. Yeah, Falcons out again. We're running 2 eliminations. It's Hai, că ăștia au plecat, ăștia s-au dus. Și a mai rămas un player din Vengeance acolo. Means the pressure just mounts. Băi, bine, e bine, vedeți că e bine, deja 4 kill-uri. Nu, mă, l-a furat ăla din IHC, ești prost. L-a furat ăla din IHC, mă. Navi's in a very weird spot over on the northeast side, so I can't imagine they're getting too Dar pe unde să pușeze, că e greu, cu stânga, pe sub munte, pe riciurile alea sau... A, nu, să bagă în INS aici. Da, să bagă la INS. Fii atent că pușează în același timp și Team Cheso. Bine! E bine că intră Team Cheso peste ei direct. Intră Team Cheso peste ei direct. Bine! Bă, perfect, bă, perfect. Bine! Aia zic. Ce timing bun. Opa. Bun și nade-ul ăla. Pic în spate. Ulu, dar ce low era, uf. Aoleu, i-a rupt pe nade-uri acolo. Bă, dar ăla în spate n-are mașină, mă, cu care să mai plece sau ce-i cu el? So well done to them. But obviously this is not an easy position to be in for Incilio. The fact they've been able to battle back is very important. Mai trage și ăla din Tiamba de acolo după ei. Liquid Galaxy still going at it though, and with one player down the back line. S-au retras în casă acolo. Regroup alongside with RedOOXXYX. There's tons of nades. Păcat că l-au pierdut pe Rauf. Over on this high ground. Dus aici să bate phase-ul cu IHC-ul. An immediate flush comes through. Phase-ul stă bine. Phase-ul stătea bine ca și zona, dar acum a plecat. Pleacă zona iar să vedem unde pușează IHC-ul. I see, sits underneath and again. Cred că toată lumea o să se bage acolo unde have pretty damn good control over towards the Everest position. Sad to see them fall like this though. Mamă, ce dezastru e aici, takes control of that high ground plateau. Nu trebuie să se bată momentan, nu trebuie să se bată că le intră în orice secundă, poate să le intre echipa la third party. Galaxy with that high ground ridge overlooking the fields to the south, they can hold on to this. Even with 3 players, they'll have a massive impact. Dau ceva zona acolo, phase-ul unde s-a oprit? Eliminations, they're up to 4. Că nu, ce crede? Au ridge-ul ăsta, dar nu cred că au zona, n-au zona la ridge-ul ăla. Băi, complicat rău, frate, complicat. Pe rău de tot cu zona asta. Partea bună că avem și noi 4 kill-uri. Dar fi singura parte bună. Și că Next Roya, Falcons și Navi e eliminat. Deci, mai bun de atât, băi, e extraordinar. Dar să mai facă ceva, să mai prindă ceva un placement, niște puncte după tot. Scarix-ule, vrei să facem așa, mă? Ia, du-te și întreabă acolo oamenii și vezi dacă vor să facem așa sau nu facem așa. Oh, bine, Furia a intrat. Mă rog, a intrat aici în cap. Acasele celelalte. Stai că pun un vot, dar nu prea mai știu... Uite aici. And that puts them back up into a position where they can challenge versus a lot of our teams that sat around that 11th place bubble. They really have been keeping up the pace. There was an unfortunate finish on Sandhawk for them to kick off the day. They had that north side position. The circle was a hard shift down to the south, and a difficult approach cut them out of it. But this time around, they're not letting that phase them. They will be moving in again from the north side, but they pushed in, and as you say, 7 eliminations. The placement points will start to add up fairly soon, and hopefully they can keep their ascension going, and the Du Brazils from the desk can get a little bit bigger from Hot Jukes and from 7 over in the arena as well. Virtus Pro would take... Ia, fii atent, mă, că am pus sondaj. M-am chinuit eu un pic, dar am...
Yeah, Da, I mean, it is also da, a reușit. and Virtus Pro going up against Tongjibao right now. Malloy gets a rundown on towards Flower. IQ's able to find Malloy in the process. Bine, să bate aici, să bate FaZe-ul cu furia. Mamă, nade-ul ăla fix lângă Silence a dus. Northeast side, and Alter Ego looking to clean up the pieces afterwards, but in comes Bă, dar numai atât, mă, ne arată fight-ul ăsta aici cu FaZe-ul. over towards Enigma Galaxy. What is happening? It is all Nu știu ce se întâmplă acolo la Enigma, că sigur le-a venit cineva în spate. Să mai bat și Paci-Pate-ul ăla, dar nu știu cu cine. Tiamba l-a bătut pe Narvalou. Enigma e în 2. Alter Ego dă pe Furia. Furia se bate și cu FaZe pe partea asta de nord a zonei. Doamne, ce e aici? Ce e aici? Bă, intrați în chat, după fight-ul ăsta, intrați în chat acolo, băieți, și votați. Dumnezeu, Tiamba erau ăia de-au fugit cu mașina în full open, mă, în dreapta. Băiatul ăsta așteaptă de vreo 2 zile să-i dau pale și am uitat, bă. Stai că eu nu căutam în grupul de mes. Most likely going to be going down here as well. This is a big opportunity for the team from Pakistan. For ASIA, like they were playing on this south side for such a long time, and again, if the circle starts to push down towards the south, you have a great control over towards that fielded area. I think what's going to come into effect though in a little bit is ASIA starting to move into the circle. There will be a lot of angles looking down that way, looking for free picks. You can see how open it is for ASIA, which is why they're quite split right now on this 2-2. Mamă, e bine că și TJB-ul e eliminat. Deja top 7, deja top 7 s-a intrat pe placement, s-a intrat pe placement bine. Echipe full squad avem doar ASA-ul ăla care nu prea stau bine așa, dar uite că și-au luat un knock, poate reușesc să piardă și un player. Laura Coco, să nu era să zic blafule. Ce părere ai de inițiativa mea? Mă susții? Ești de acord cu inițiativa mea, bro? Că poate o să avem nevoie mai târziu și de tricouri, știi ce zic? It's not been a horrid game for Alter Ego, but Boysil will get the explode in the vehicle, takes himself down off the back of it. I think that is just a case of trying to explode that vehicle, but took a bit too much damage from the sideline. Mamă, cum a zburat nade-ul ăla! Bă, cum sar toate nade-urile peste ei! Da, ăla nu mai sare, ăla nu mai sare! Bă, dar toate nade-urile au făcut așa, mă, frate, mă, toate au dat lângă ei și au sărit în dreapta. Haide, mă, Enigma, mă, deja ați intrat bine pe placement, ați intrat bine rău de tot pe placement. Nu știu că n-am fost de la început. Am fost prost, am fost inconștient, am făcut echipă de competitiv, frate. Gata, asta e pe scurt. Băi, să mor de nu fac clipul ăsta. Băi, să dea dracu de noi, exact așa încep clipul. Când o să fie să prezint echipa, exact așa o să încep. Mi-am făcut echipă, frate. Nu ca și jucător. Nu contează, cine știe, gura mică. E clar că na, trebuie, e posibil să știe că joacă de turnee de vreo 4 zile. Dar cine știe e băiat finuț și nu pune. Towards their position. This is why they take this lineup and they are just causing problems for all these teams that they know are all in contest with one another. Bun, și Alter Ego out. Băi, ar fi bine rău de tot dacă noi am putea scoate INS-ul. Dar suntem în 2, mă. Noi suntem în 2 și INS-ul în 3 playeri. Dar măcar avantajul nostru că suntem deasupra lor, dar dezavantajul e că avem și HC-ul deasupra noastră pe region stânga. Acum poate ASA-ul vine pe deasupra să bate cu FaZe-ul, uite, îl bate pe ăla, Palac nu mai bate pe nimeni. Și-a dat poziția de gol. Așa? Makes things so much harder for FaZe. It means that they can't go for a clear roll down towards Insilio. Hai că nu știu ce mai scriu băieți acolo pe grup, dar... Haide, mă, hai cu top 4 deja, hai cu top 4 deja. What the fuck, bine rău! Cum naiba au intrat ăștia în zona așa, fratele meu? Dai că INS-ul a mai dat un knock. Dai că INS-ul a mai dat un knock în... Și finish chiar pe Falak din Asia. Da, uite ce zonă și-au luat.
Yeah, he's in the circle. Na ce zonă și-au luat? Looking for that res, the high ground regroups. Falak moved in to keep people Ia talpa furii. Oh, dar și nade-ul ăsta. Mamă, s-a terminat, s-a terminat. Fii atent că nu și-a luat, bă. Păi, hai să vedem unde dă IHC-ul. A dat peste INS, INS-ul a dat un knock în IHC, în IHC mai este un singur player. INS-ul tot în 3. Ha, mă, IHC-ule, bagă un knock, mă. Bagă-mă un knock în INS. Aoleu, INS-ul dă knock pe SnowX. Ha, l-a bătut și pe REDOOXXYX. Aoleu. Top 4. Top 4 meciul ăsta. Bă, 4 sau 5? Result here. This is still all battling off. Bă, Enigma pe 5, mă, și FaZe-ul pe 4. The backline is UZM locking it down from the crate, and they have control over this. Incilio have been a roadblock for everybody trying to move through. IHC, remember as well, they're looking for a top 11 spot. Bă, nu puteau, mă, să-i scoată, bă, să intre și IHC-ul ăsta ca lumea. Look like they may have been done and dusted, but they're into a top 3 guaranteed. Gonless doesn't know which way to look though. And he has not been finding those shots either. Ziol pushed behind the building, needs some healing, but the blue zone is here. ASIA are clamping down on this position as well, all in the meantime. 5 a fost, mă, top 5 a fost. Băi, chiar vreau să văd cum s-au dus în clasament. Vreau să văd rău tare cum s-au dus în clasament. Control from that south side has been just monstrous though. Fash not likely to be brought back up into action as Western and RedLick just attempt to try and get themselves back to a position where they can maybe fight this one out. I don't know how the meds are looking for them though. Da, e rău dacă ia ACA-ul, e rău dacă ia ACA-ul ăsta, că uită-te și tu, au 12 kill-uri deja, frate, au 12 kill-uri și mai sunt 3 playeri în viață. 13 kill-uri. Mamă, dacă îi bat și pe ăștia 2, fac win cu 15, ești prost. Hai că l-a pleșinat pe ăla, dar n-au ce să facă, n-au ce să facă, trebuie să iasă în open. Nicio șansă. Au încercat ceva, dar s-au poziționat prea bine ăia doi, s-au poziționat prea bine. Mamă, băi, dacă vin din spate și ăștia, mă, frate, băi, când v-am zis la început. Acum încă e momentul în care orice e posibil, încă e momentul în care orice e posibil. E posibil să dați și voi pe butonașul ăla de like acum? Dați și voi pe butonașul ăla de like acolo? Salut, Magic Boy, salut. Very, very well done. It requires some serious maneuvering to make that work. That was a fantastic close down. ASIA in charge every step of the way. Let's head back to the desk. Stai, mă, că nu știu ce au discutat aici. You know, to look at potentially coming in from the south side, and they get themselves a buttload of eliminations on top of that. This is going to be IA most likely breaking through into top 3. But REDOOXXYX, Max, Ben, what was your takeaway from this game? Hai că încercăm dacă e să punem și cu TikTok. Băi, stați așa, mă, stați 2 secunde să aprind becul. Când ajung trebuie asta e o chestie verde de prin gaz, da. Verde, nu, ia în calcul. Vreți să vă mai arăt un membru al echipei acum? Mă, ia scrieți în chat dacă vreți să mai arătăm altul. If these guys want to make it straight to the finals, they need a game like this right here, right now. A chicken dinner with double-digit eliminations. This is 100%. Exul când joacă, el o să joace direct în finală, bro. El o să joace direct în finală. Mamă, bă, câte au făcut, mă, frate, nebune ăștia, mă, 15 kill-uri, mă. Oh, salut, cercetătorul PUBG, salut, bro, salut.
Păcat că n-am tricouri, frate, că așa le făceam tricouri și le pun sponsor pe tricou. Dar mă rog, băi, de ce sponsor le... I gotta just reiterate it again, dude. That off angle from Naki was just unbelievable, dude. 1,000 Băi, damage. ce We oameni, were mă. hoping to see it because Bă, I ce think at the oameni, time he had like 2 eliminations and we were like, dude, how much damage does this guy have? Because he is just punishing teams. I love that spread from I8. It was perfectly executed. Hai să vedem că încerc tot pe monitorul ăsta prima dată. Să n-am pus pe ceva greșit, n-ai să nu întrebă. They laid down, they played it very, very carefully, and they just executed each player one at a De ce nu time. dispare chestia asta, așa? Care are mă clipuri pe... Încercăm pe TikTok, că pe YouTube n-are niciunul, îți da naiba. N-avem YouTuber, nu. Avem TikToker de ăștia. They play center and they get obliterated in the next 20-30 seconds. They just could not survive because Noki in particular found the perfect bush. He was in a bush and it's small. Păi atunci uite, lasă-mi tu. I think his biggest enemy Noki this game was not enemies. It was Asta e. Stai să-l dea TikTok-ul că intru direct că nu știu cum să-i caut așa pe TikTok. Intru pe Facebook. Și iau de acolo. But at the end of the day, there's so much to talk about, right? And there's one team that I really want to just mention here, and that's Furia, right? Because Furia, they were getting some serious. Vreau să văd clasamentul ăla. I mean, they took out IWNRX and Na'Vi at the same time, and then they cleared Getzo Roy all in one clean sweep. What's happening to Furia? They're not just being now a team that's making it to late game, going for some good rotates and eliminating one team. We said it on the pre-show. They only get one team typically. They squad wiped 3 squads. 25, INS-ul 15, 8 HC-ul. This please, like this is the kind of games that will push in top 11. Sure, no placement points, but the fighting was top tier. PUBG, hai să vedem dacă găsim ceva la el. Că avem timp să ne uităm la toți. I don't know, Jukes, you said they need to have big games. Not to go back to our discussion. But I want to be right. It's gotta be me. No, I disagree. Hai, dacă se încarcă, dacă e ceva. But yeah, I think you're right. A big part of that match though was Everest and the conglomerate of teams that we had out there as well. I'm amazed to see really any team make it so deep into the game, like IHC for instance, because you had what Na'Vi, Vengeance, IHC, FaZe, Așa, a lăsat și Rareș. on towards that Everest position. A lăsat și Ble. From that spot, it just like I think I just avoided the cluster of teams. Ați înțeles, voi. De pe toate private, bun. Gata, băi, cred că l-am nimerit. Cred că pe primul l-am nimerit. Nu mai zic nimic. Așa. Salutare, domnul Crypto, dar ce onoare, ce onoare. Stai 2 secunde stau. Cât să... Dar cum fac? Fac așa, dau câte lui și după aia... După aia mut pe ecranul celălalt. Vreau să văd pe cât s-au dus. Vreau să văd pe cât s-au dus acum. Am zis Alex? Da, Alex am zis. M-ați prins, Alex. Alex e al 6-lea. 1000% deserved. I mean, that angle pretty much won them the game. But I mean, prior to this one, hai mă, lasă-l și pe MVP-ul ăsta. Hai, dă-l încolo. Băjeți, și acum nu mai stau până mi-arată ăștia, avem timp să ne uităm după aia la clasamente, slavă Domnului. N-ai zis cuvântul tare? Nu contează. Yeah, exactly. I have to say, Jason in particular, I can't wait to see what memes by Knat's meme is going to be about this game. Punem, Andreiule, pun, frate, pun. Alex din HC, exact! Uite mă că ne-a arătat și... Bă, ești panorama! Bă, uite-i de unde au venit ăștia, bă! Uite-i de unde au venit ăștia! Moldy pe locul 4 acum, e pe locul 4, Navi pe 3. Și au venit ăia, mâncale-și gura lor. Au venit asiei tot la pakistanezii. Băi, asta voiam să văd. Eram curios ce s-a întâmplat, că au făcut win cu 25 totuși, frate. Un win cu 15 kill-uri nu e... Mă rog, mă refer 25 de puncte. Un win cu 15 kill-uri nu e de colo. Că acum și Falcons-ul, dacă meciul ăsta, spre exemplu, vine Falcons și face win, tot un win de ăsta, iar trece pe locul 2. De-aia zic că încă orice e posibil. Păi da, Black White ăla care a fost în Major Pride s-a lăsat, l-am adus și pe el. Gata, băjeți, și acum cel de-al doilea player al echipei, sper să reușești și să intru din prima pe... Deci primul, îl avem pe Scarix PUBG. Așa.
thinking they would just be middle of the Al doilea îl avem pe Flavius Underline PUBGM. N-am nici follow len. Acum am. Încă nu prea. Băi, mergem, mă, ia să vedem cum se vede. Ia stai că știam o schemă. Fii atent că pot să-i dau așa ca să se vadă mai full screen. Mamă, l-a bătut pe Old Boy, asta e clip de la vechi. Oh, ăsta e clip de la vechi, de acum 2 ani, că de acum 17 ani. Dar cum pot să dau skip, mă? În jos. Dar cred că și ăsta, nu, că astea două erau de alea fixate și ăsta alea vechi. Uite, ăsta e nou. Ăsta e nou de când s-a pus... Oh, și cu shotgun avem, fii atent. Deci avem și jucători de shotgun, frate. Mai bun decât Scarix cu DBS-ul. Bine. Bun primul. Bun și al doilea. Aia zic, tot. Fii atent că îl bate și până la spate, pregătește neidul. Băi, perfect! N-a stat să trag în continuare, direct. Ulu, unde a pus scopul ăla, frate? El credea că s-a urcat în copac. Bun și ala. Bine pe spray, bine pe spray. Era nici pe burtă, scop de 4 pe scarel. Ia fii atent. Pune scopul de 4. Bine, bă, băiatule, bă, bine. Ce naiba are, mă, face figuri? Învăț să joc. Așa. Se vede bine, mă, bă, mai bine de atât n-am cum, mai bine de atât n-am cum să dau. Ia, fii atent, uite, ia de aici, ia și învață Scarix cu shotgun. Bine, frumos, a tras acolo și după aia spre ușă, că era clar că ăla vrea să intre înapoi pe ușă. Bun. Mamă, ăsta deja altfel, ăsta e altfel. Let him cook! Mamă, frate, ce nade, ia. Uite, frate, uite, băi, Scarix. Aia zic. A venit din spate dublajul. Aici să bat cu ceva shockwave sau... Nu, cred că shockwave ar fi. Bine, bă, bine-s acolo. Frumos al doilea, nu. Băi! Gata. Să nu se mai audă ăla pe fundal. Uitați de el. Bine, mă, aia zic. Nice. Bine, frumos aici. Bun și al doilea. Bun. Ia. Vedem și noi un spray de la frumos. Scarix, tu trebuie să-l înveți spray-urile alea frumoase și el te învață cu shotgun-ul, frate. Bun, după mașini să trage bine. Bine. Hai, prinde-l și pe al doilea. Așa, pentru clip. Aia da. Așteptam să-l prindă, dar nu cu două capete la rând, așa, frate. Bine, mă. Ia. Mamă, fără RB, Flavius 7 l-a prins pe Amix, nu știu cum. Ia uite-l, bă, cum trage pe-n copașul. Ia uite, ați văzut? Hack. E bine, Amato, RXF. Ce zonă bună aici, pe băieți. Ia, frumos. Hai, mă, că le are și el pe bursturi. Le are. El e. Bine. Mă rog, de-alea cu tras în crate-uri, cu de-alea, n-ai cum să le... Bine, mă, bă, trage, frate, trage bine, n-ai ce... Dacă nu, eu nu știu cum să mai stau pe scaun, frate. Nu știu cum să mai stau pe scaun. Mamă, ARC, nu stai de la ARC, cred, sau cum n-ai cheamă. A început meciul, nu contează cât să zboară din avion, cât să alea, nu-i stres. Ne-am uitat meciul trecut după 6 minute. N-am pierdut nimic. Trebuie să ne uităm aici, frate, la cel de-al doilea player pe care l-am adus în echipa TNT, care o să reprezinte România la... Momentan nimic. Oficial, încă. Dar care o să reprezinte România mai târziu, frate. Bun, bine, să aici. Hai să vedem și spray-ul ăsta frumos. Bun, s-a confirmat, s-a tras la confirm.
Mai face un pic, l-a văzut. Bun, pe spray, bine și pe al doilea pe spray. Pe ăsta n-are muzică, mă? Da, nu știu. Mamă, bine să aici. Bine sunt FPP. Da, frate, la orice turneu, că până acum tot vă uitați că, bă, nu mai avem echipe românești. A, nu? Lasă-mă că aducem noi. Dar mi-era frică că aduc o echipă naibii și după aia îi bat pe toți. După aia să supără lumea iar. Perfect. By Flavius. Ia, mai bate pe vreunul Flavius? Ia, hai să vedem 1v2. Oh my god. L-a bătut. Îl bate și pe al treilea. Bine, îl bate și pe al treilea. Flavius. Și fii atent că îl bate și pe al patrulea. Fii atent că îl bate și pe al patrulea. L-a bătut Flavius și pe al patrulea, bă, băiatule, bă, ce se întâmplă aici? Ce a făcut Flavius? Perfect. Gameplay from Flavius. Wow, ai echipa ta, da, frate, TNT. A, vedem și perspectiva lui. A, ba nu, ăsta era începutul de... Sau? Așa a început și ălaltul? A, nu, asta e perspectiva lui. Atunci era din... Da, frate, avem echipă, avem valoare acum. Mamă, ce bine l-a prins. Băi, ce bine l-a... Și pe ăsta, fii atent ce bucată e, da. Ce bucată e de și ăsta. Ia, și ultimul vreau. Pe ultimul vreau să-l aud cu mașina, ia uite-l. Bine-s. Bine-s. Băi, ce-am făcut? Așa. 100. A început meciul, trebuie să revenim un pic aici la meci. Deci, până acum avem așa, stați așa că facem, pun un de la pe ecran, dar nu știu cum să... Aveam eu, cred. Aici unde e ID-ul, nu? A, uite aici, că am un text ăsta pe ecran. It's kind of funny as well because I think for Tongjiba it's actually really important they get into the top 3. Like they were saying before, and from a lot of the really good coverage we've had from 7 by the stage, Tongjiba just didn't have a lot of time to prepare, right? And I think that is something that's really quite... Something we need to hammer home here is that if they get into a top 3, it gives them a ton of time to watch the other groups. It gives them time to figure out exactly what's going through in towards that top 3. Start doing that studying now whilst they have a chance, as opposed to having to prepare for a survival stage where likely a lot of those teams only a couple of them are going to acum nu mai e, că și acum se joacă DBS și cu... I-a scăzut foarte puțin robicule de meciu, dar... prea puțin, e insesizabil. Băi, nu, nici manager nu sunt cum manager de la de ia turnee, scrim-uri, nici măcar sunt... Ce să mă... Sunt tot RedX, frate, dar eu mă ocup de echipă așa, de... Partea asta de... Nu știu cum să zic, de imagine, de pe echipă așa, de principiu, în general. Ai înțeles tu? Nu vreau să mă ocup nici măcar de... nu pot să-i zic gameplay. Totul, băieții se descurcă cu orice, cu rotații, toate cele. Noi o să facem ședințe nebunii să vedem ce putem să perfecționăm și ce putem să facem în plus. Fondator, ceva în genul. Un semi-fondator, sponsor și toate cele. Care mai caută alți parteneri pentru a se băga în acest proiect. Avem locuri libere în clan, avem locuri libere pentru sponsorizat, echipă, toate cele, avem peste tot. Ce mai zic ăștia pe grup aici? Aoleu, mamă! Some road spike setup as well. I'm not sure where exactly they were on the map, but it's definitely curious to see how these teams are causing problems for other squads. I think if the road spikes were already set up by REDOOXXYX and just left there, here they are. Yeah, they were. RedX președinte, adevărat, frate. Fel de director de toate cele. Ați înțeles voi ce... Ce vreau să fiu și ce sunt și toate cele. Și ce vreau să fac cu echipa, că de principiu asta e cel mai important. Că ei să joace și să antreneze și să-și facă treaba.
deal some damage. De-aia nu vreau să mă bag peste ei ca să zic că, pe da mă, dar uite că de asta n-am mers, că tu ai vrut așa, așa, nu frate. Voi faceți totul cum vreți voi, cum credeți voi că e mai bine. Dacă ceva nu iese ok, bă, încercăm să insistăm pe treaba aia. Uite, bă, Sanhu nu merge deloc, că aia nu merge, nu merg rotațiile alea. Nu știu ce a făcut ăla, nu știu de ce, eu sincer nu știu de ce a sărit ăla în dreapta acolo. Uite la el. De ce a lăsat mașina acolo, eu nu pot să-mi dau seama, dar el știe mai bine. Totul a fost gândit. Bă, trebuie să mă tun. Mâine poate mă tun și eu mâine, să stai și pe fraza la psf-ul ăla. Nu mă mai tuns după data de 18, mamă, 18 frate, exact cu zi înainte de cununie nu mă mai tuns. Fac o lună, n-ai de... On 90 points, Alter Ego, Furia, Virtus Pro, all breathing down their neck, and 8 points now separates 11th to 12th. This is the biggest this bubble has been, I think, for all of this group stage so far. That's probably. Ia mai să vedem, să mai arate și mie o dată. Yeah, it's pus de la pe jos de-a făcut bani acum, am înțeles, ok, considering, like you say, it is only 8 points. It really is Spike, nu știu cum se numește ăla. To be stopping at, honestly. Spike trap, ceva de genul. Wow, it's the safest they've felt in a long time. Alongside with Vengeance at 98 points. Ia cum arată zona, băi, bine. Uite mă, nu s-ar trage zona acum în dreapta, pe Pocinchi. În stânga am vrut să zic, da. Am vrut să zic din dreapta în stânga, dar s-a dus dracu sus acolo și are zonă proastă, că în momentul în care dai zona, o ai așa și o dai în sus, o să încurce rău de tot pe podulețele alea, ba podul de la Rozoc, podul din dreapta de Rozoc, podul de la Iaznaia, de la benzinărie, o să fie dezastru acolo. Asta e cea mai proastă parte din zona din shift-urile astea. To be laid out in front of them as they pass on their left-hand side, trying to make their approach and getting ahead of that one. But a lot of teams all condensing over towards the bridges to the east of Rostock, towards Yasnaya Poliana as well. Only one team right now on the west swing, which is IHC. Iamba, bine, Navi -1. Băi, bine, atâta timp cât moare TGB, ASI, ei, tăia, E8-ul. Next Roya, Falcons, e bine, e foarte bine. Alter Ego probably with the best path ahead of them over on that northeast edge up towards the compound that sits down towards the south side of Stalber. But yeah, it's a difficult crossing. See, Falcons can't really go for that same play they made before, which was to set up underneath the bridge on north side of Rozok. Navi already down a player, which is rough here. Deja meci cu numărul 21, 22, 23, 24. Ultimele 4 meciuri din PMGC League, ultimele 4 șanse pe care le mai are REDOOXXYX să se califice în finala globală. Până acum stă foarte bine, locul 4 la un singur punct de locul 3 și la doar 5 puncte de locul 2. Adică nimic nu e imposibil, nimic nu e imposibil. Cum a reușit ASI tot la ASI 8 ăla să facă 25 de puncte de meciul trecut, așa pot și ei să facă. Și vă rog foarte mult, dacă aveți plăcerea, să apăsați și pe butonajul de like, să dați acolo un share, dacă aveți plăcerea să dați un share, dacă nu, un like e extraordinar. First and only point so far in this lobby, 10.5 minutes in against Furia, which is a little bit unfortunate. I'm surprised that this is the only. Când e finala pe data de 6, 7, 8 decembrie în Londra. But still, I feel like there should be more. Am vrut să sară și ăla și s-a băgat în fața lui. I think so as well. I mean, I think a lot of teams are just realizing that, for the guys around this circle. De asta, uite, asta e plus, că vine ăștia și în loc să treacă podul, să se ducă dracu, nu frate, ei campează, ei se pun acolo și campează. Mamă, cu unde se bat și ăștia până lângă Seven. Și VP-ul s-a mișcat extraordinar de prost. Oh, e bine. E bine. E bine, momentan.
Păi nu este și Let's Chance? Ba da, este și Let's Chance. Mai avem și Let's Chance, dar eu zic că el m-a întrebat de finală. Finala e 6-7-8 decembrie. O să mai fie Survivor Stage, după aia Let's Chance, unde se duc echipele de la locul 4 la 11 din fiecare grupă în Survivor. Dar să sperăm că nu-i cazul, să sperăm că nu se ajunge până acolo și vrem să-l vedem pe REDOOXXYX direct în finală, că toți suntem la un punct distanță de locul 3. Dacă era undeva pe locul 11, 12, 14 pe acolo mai ziceam, da, hai, speram să intre în survival, dar așa tragem tare și ei la fel să prindă finala. Pentru că e prea riscant să ieși din survival-ul ăla. Weird circle though, dude, because băi, ar fi extraordinar, ar fi extraordinar să avem un român în PMGC. Avem unul deja, dar unul calificat de aici. Unul calificat de aici, mă refer. Dorin a pierdut șansa. Acum REDOOXXYX o are foarte aproape. Falcons also managed with this southern shift on the circle to set themselves over towards that western side. I think that was very, very lucky for them that this happened, but they made a quick decision to route themselves into a better spot. These wide wraps are now killing off Tiamba, though, sadly. They tried to wide wrap all the way to the northern side, only for Circle to come back down again, and now they are flowing in through shooting range behind Virtus Pro, behind IWNRX. I imagine the northwest side of the map is about to get very hot very soon. There's a lot of teams moving in who set up to that north side and a little squonky south shift. Squonky? I know, it's a good word, isn't it? Down towards that south side has caused a little bit of panic potentially. Well, not panic, but disarray certainly over on this north side. Tiamba at the back of the queue here and starting to suffer to the blue. Stage 3, not pleasant. Păi în Survivor nu joacă, asta zic, că nu s-a calificat. Ce salariu au? Un salariu extraordinar de mare. Momentan încă nu pare loc să fie pus pe hârtie, dar și când o să fie pus, e greu. Bă, toate ca toate, eu v-am zis și eu ce le-am zis și lor și ce vă zic să știți și voi, ce vreau cel mai mult de la ei, seriozitate, frate. Cum asta se caută în orice echipă, seriozitate. Rezultatele așa, ușor, încercând și jucând în continuare, că altfel nu poți să faci rezultate. Apar și rezultatele, dar numai jucând. Că dacă la prima ceartă și la prima chestie, bă, gata, eu nu mai joc, eu nu fac, eu mă duc. Păi, de capul meu, bă, ce zone, mă, urâte, bă. That's what I'm looking at right now, and I think most teams will be as well. Puteam să jur că să duc unii. Sunt unii care o să se ducă glonțul pod aici. Puteam să jur. Atâta știu. Uită-te și tu cum se bagă aia să pod acolo. Uită-te și tu, mai zici ceva. The position allows you quite a lot of cover from high ground shots. And you have so much influence on teams trying to look to navigate the crossings. In general, it can be quite profitable. Not necessarily a game-winning position, but certainly a points-earning one. I mean, only 2 players though means that it's more of a survival spot for Tiamba. Trebuie seriozitate ca să fie și suport din exterior, știi, bă, ca să vină lumea să vă susțină pe un live, să zic acolo, bă, cel mai important, să zică GG, TNT sau haide, bă, băieți, nu vine dacă nu știe că, bă, sunteți serioși, că aveți potențial să dați rezultate și randament. Și de-aia, le luăm așa ușor, pas cu pas. Mamă, 2 knocuri au dat în Next-Ruia și finish-uri. Ce se întâmplă în Next-Ruia? Rămâneți acolo că așa e bine. Over. Well, I mean, that is still good stuff for Ghetto Roy. Again, I think haven't been our craziest team in the lobby, but certainly a team that has worked their socks off to stay in this tournament. I'll tell you that now. Absolutely. I mean, it's, as I said, like right towards the start, it's Incilio and Getso Roy. These 2 teams that they're not having massive games, but they are just survivors in these circles. They're making some solid rotates. Getso Roy sent into this position very quickly. Right? The one that they've just been able to hold off successfully. And rightly
they've managed to weather the storm here, but they have lost a player, which is unfortunate. It's unlikely that they go fully down, and I'm expecting them to place into, I would say, a top început 7 bine proiectul. position. Bă, am început I feel neapărat, like am that's început fairly perfect, likely. frate. Am That's început Furia proiectul losing ăsta their last perfect, mă, player. mai bine de TK atât. pick that one up. And actually, remember TK so 12th place right now, only 4 points now behind the bubble. Oh, bine, bine Redox l-a bătut pe... So again, A bătut un player din we were IOT. talking about them earlier in terms of their Dacă l-ar și energy confirma being și quite bine low ar fi. today, Păi, but they need to bring that energy up, and with Vengeance going down, you're right, there is now an bun, opening să to bat be acum had. cu Team Cilio Queso, going bun, against Team confirmat. Queso, though, as they Uite make ce this bine au intrat crash and NS-ul these ăsta, ce crashes, bine au intrat. I think there's only one that's worked out for them, and it is versus Alter Ego previously on Oricând... day 2. Oh, și acum on pușează ăștia din spate. Oh. Angle itself, but since then, Și stai că mai vine o echipă de să bagă pe între ei pe aici. I hate them so much. Stai că a mai venit o echipă I lângă think ei. that they're Dar nu știu care stă ea. There's no smoke's been thrown down to cover off windows. Ah, Navi, fii atent că a venit Navi. There's no backstopping. A venit Navi peste ei, vor să-i scoată, mă, fii atent ce vor să le facă. These crashes need to be reworked. However, E bine că if they să... fall, there's Mamă, și-au no lăsat time numai to pe be Redox discussing acolo. this type of thing now. IWNRX currently suffering a crash from Virtus Pro. They got in ahead a little bit, but there is danger afoot and there's only one player. Ah, mă, și aia tot pușează, frate, tot pușează. Your screens that Virtus Pro are in control of this fight. They've managed to take all but one down, and in comes a third party from Oh, it. cred as că l-am well. pierdut pe Redox. With Alter Ego crashing into the far side of the compound, now it's all on IWNRX to just keep their head down. Alter Ego moving forward, it might handle Virtus Trage, Pro. bă, Oh, toată goodness lumea. me. It's all top to Alter Ego, Aoleu, saving the day. tu-vă în gură de IWNRX fall, and now it's an all-out pitch battle. pakistanezi. Hai de capul meu. A, și acum vă retrageți! Vă retrageți câinilor! Bă, au venit mă aceia, au venit să pușeze când erau third party. Acum că au pușat aia să retrag, mă. Să retrage Navi. Să retrage, ei au vrut să-i scoată pe Enigma, mă, ei au vrut să-i scoată pe Enigma din... Ce bine s-a băgat maloi! A, da. Chiar. Up front and close and personal, but a nice jump shot there from Alva will keep the dreams of Alter Ego alive. But you're right, Oricum, au făcut bine că s-au retras acolo și n-a mai apucat Redux să mai retragă. Bine măcar cât au rămas în 3. Navi tot în 3. Și 8 săraci au fost scoate. I mean, I really like it from demo, but ăștia tot caută knock acolo la Enigma sus. They sent out to try and third party. They left Mormon back over on the northeast side. Așa, retrage-te, Their IQ big crossing ziceți. has to happen now. Navi over to their east side. Enigma Galaxy in the Spoară way. mașinile pe This is acolo, a vezi. scramble for the top 3. All 3 of our second, third, and fourth place teams are battling out in Mamă, ce e aici, frate? FaZe, Falcons, Team Queso. To FaZe on the side. I mean, FaZe is taking another fight all at the same time. That's Team Queso out. Mamă, dar și neidurile când au zburat peste ei aici, fii atent. Nici n-am mai apucat să sară. Până la merciuri și tricouri, de astea mai e. Hai că vine și altă Rigo, bă, ce dezastru ăsta aici în mijloc, mă. Mă rog, și la noi acolo, e Navi, e 8-ul. Makes this fight dangerous even if they conclude it now. One knock sent back, and there's that flush coming on through. Alva's too far forwards to go for the rescue mission here for Alter Ego, but UK Mi-ar place să-i scoată Alter Ego pe TGB aici. Dar mie cor să bată ca proști, că vine IHC-ul în spate. Ce ți-am zis? Că vine IHC-ul în spate la aia. TGB-ul în 2 kill-uri. Mai câștigă ceva timp. It's a strong compound as well to play. Really nice. Bun, Navi minus Lemon. Gives you a huge amount of ability going Mamă, i-a scos, bă. It does give you those little ridge sides to play off the back. IHC-ul 2, TGB-ul 1 kill. Fantastic job to stay in this one with triple S as well as longs, but the Ce mă aici, sidelines mă? are here to play. In the meantime, you can Stai, pă, s-a băgat Enigma acolo. S-a băgat Enigma peste ei. Vezi că-i bine. Vezi că-i bine și prinde și pe Navi acolo. Let's go, Navi! Let's go home! Bravo, băi! Bravo! 5 kill-uri, Navi, ASI, 8 eliminat. Bine, mă, 2 player din Tiamba supod acolo, dă-i sărăcie. Aia zic, aia zic. Tank, mișcarea asta. Ăia au 153 și noi o să avem 151. Momentan, s-a intrat în placement, s-a intrat în placement. Top 8 deja.
Hai să vedem cum se dă zona următoare. Hai să vedem cum se dă zona următoare. Dacă s-ar duce să-și ia fight cu Tiamba și dacă i-ar bate pe Tiamba, n-ar fi atât de rău. N-ar fi atât de rău. Sau să plece acum cu stânga, să intre pe partea stângă. Asta ar mai fi o șansă din ce vedem noi. Îți dai să vă dați seama că ei nu văd. Ei nu văd la fel ca noi. Încă o dată vreau să mă repet să înțelegeți chestia asta. Ce vedem noi, bă, e simplu. Bă, dar de ce nu l-at acolo? Ei nu văd așa, cum cine, cum unde sunt. Ei poate cred că sunt două echipe suport pe acolo. Dar în momentul de față ASI 8 ar avea un punct, că noi am avea 152 cu tot cu punctul de placement pe care l-am primit. Dar creștem, frate, creștem. Hai dracu, TGB-ul ăștia nu vor să moară, mă. Dar oricum nu mai au șansă. O să vină altă review peste ei și după aia au phase-ul în față. Orice se poate întâmpla. Salutare, Electro. Bine, Narval bate pe Demo. Nu finish! 6 puncte deja. Au intrat acolo, pe mijloc, nu? Undeva pe partea mai mult stângă, să zic așa. S-au băgat pe stânci aici INS-ul. Aici ar trebui să-i scoată, Tiamba pe ăștia din INS. Uite ce poziție are dacă se lasă ăla de suport de acolo. Uite mă, uite săracul ăla, de-aia zic, dacă are poziție bună rău de tot ăla. Ce zona to the eastern side as I might have liked, and they did have time with that. Mamă, HC-ul era full squad, acum au rămas în 3. Enigma Galaxy is a little bit slow on this crossing, but they can stay alive, and Ralph does get back up towards his feet. N-are cine, mă, n-are cine să le pună probleme încă la IHC. From the wipe over towards ISI 8. Enigma Galaxy should be fine for now. I just hope they brought enough smokes with them. Iamba trebuie să se bată cu INS-ul aceea pe mal. Dacă i-ar elimina pe ăștia, pe Tiamba, am stat și noi o leacă mai lejer pe malul ăla. De unde? Că și ăștia văd de aici. Maxim să le vină phase-ul mai deasupra. Uite bă cum i-a scos, mă, încă 2 kill-uri, mă, încă 2 kill-uri, băi. Aveau 3, acum au 5. Mă, trage TGB-ul, trage cu dinții de locul ăla. Dar și noi, placement, locul 7 deja. Hai. Măcar minim un top 3. Acum mai pushează, bine, să acum îi pushează phase-ul. Îi pushează phase-ul acum pe TGB. Iamba minus 1 la INS. Bun, gata, TGB-ul out. Phase-ul full squad, Phase full squad, 8 kill-uri deja, vedeți că merge intră un match bun rău pentru Phase aici. Intră match bun rău pentru Phase. Avem zona bine tare acolo, avem zona bine. Ah, mă, Rauf, mă, hai, mă, Rauf. Bine acolo Tiamba de jos. A dat un knock finish mai devreme, acum a dat un knock, dar tot nu poate să pusheze. Nici ăștia nu pot să facă prea multe lucruri, dar... Bă, măcar să-i scoată pe Tiamba. Ăla a confirmat kill-ul. Dar problema că și Tiamba și INS-ul trebuie să avanseze în zonă. Deci să prinde placement, deja top 6. Deja top 6, boys, deja top 6. Minim 2 puncte de placement. A dat revive acolo la Rauf, foarte bine. Falcons or să fie și ei eliminați, mai e numai Ice acolo în față. 9 kill-uri pentru FaZe. Bine, Narva! Bine, tată! Bravo! SnowX l-a confirmat și a luat și el knock, la... Bun, gata, top 5! Top 5 plus un kill acolo pentru Enigma. Aia zic, mă, aia zic. Hai și cu ăsta din Falcons, hai și cu Icy. Nu, Rauf, stai cu minte acolo.
points here, so Zilla needs to get further into this game. And Enigma Galaxy have just been Top 4 deja. Aia zic, mă, top 4. Roll down will take down Icy, and that's 10 elims now for FaZe. Top 4 și bine că rămâne Rigi-ul ăsta al lor. Rămâne Rigi-ul ăsta liber pentru ei. Și uite, acum nu-i mai vede decât dacă se duc mult cu stânga IHC-ul. Aici trebuie să aibă grijă Narva. La Godless ăla. Ce ziceam? Trebuie să aibă grijă la săracul ăsta de aici. Are și smoke-uri, e periculos Godless ăsta. FaZe-ul poate să pusheze și ține în stânga. De asta zic, cu minim top 3. Asta e meci de minim top 3. Depinde cum se dă zona următoare. Pentru că FaZe-ul pushează INS-ul pe dreapta. Ei, ce ziceam? Pentru că n-au zona INS-ul. Și top 3. Top 3, minim 5 puncte de placement cu vreo 7 kill-uri pe care le avem deja. Și ea l-a bătut Nigma? Nu, tot FaZe-ul. 12 kill-uri la FaZe. Jos, NoX. Avem zona din nou. FaZe-ul nu are zona și posibil să vină două variante. Ori vine FaZe-ul spre noi, ori vine IHC-ul pe deasupra lor spre FaZe. E complicat. E bine că s-a dus pentru noi. Haideți ca să explic așa și nu uitați să apăsați și voi un like pentru chinul pe care îl fac acum. E bine că s-a dus ziua ăla deasupra lor pentru că îi ținem puțin ocupați pe FaZe în momentul de față. Pentru că dacă nu i-ar ține ziua ăsta aici ocupați, FaZe-ul ce ar face? Ori ar căuta să se ducă ori deasupra lor aici la IHC în dreapta, ori ar căuta să se ducă cu stânga acolo să ia Rigi-ul de la Nigma. Bă, unde avansează Morman ăsta acolo? Că nu e zonă extraordinară pentru Morman. Are zona, dar nu... They do have the next circle as well, like you said, which is a really big deal because they're still S-a able to retras play de off the acolo. back of that embankment. Hai să vedem ce... How do they really escape from this position? Nig mai bine. Băi, perfect. Ceea ce se întâmplă acum între FaZe și IHC, că să bat un pic, e perfect. Pentru că ne lasă pe noi să ne împărțim un pic, să le punem și noi probleme. Bun, FaZe-ul a renunțat FaZe-ul să vină la ei, a renunțat IHC-ul să coboare la Nigma, totul e conform planului, totul se întâmplă conform planului. Rauf îl bate pe Ziol, Frozen aici, 2 knock-uri deja și mai rămâne un singur player din IHC. FaZe-ul primește un knock, FaZe-ul. Mamă, e mela ăla acolo problemă în dreapta. Opa, Rauf, ești chiar așa. Prea ambițios Rauf. Nu așa, bro. Ce s-a dus, mă, ăla acolo, mela ăla. 14 kill-uri deja pentru FaZe. 14 kill-uri. Trebuie măcar top 2 meciul ăsta. Mă, NoX, mă. Trebuie top 2 meciul ăsta. Hai FaZe-ul, scoate-l pe ăla de sub tine, vere. Scoate-i pe aia, ia-i sub Rigi aici. Așa, uite, acum cât l-ați dat nou pe ăsta. Și-l bate zona pe Narva, bă. Ce timing, mă. Ce timing de 2 lei. De 2 lei timing-ul ăsta. Bun și top 3. Am zis de la început, un minim top 3 pe meciul ăsta. Pumping for FaZe land. The lifeblood flowing through them once more, Blank. That is fantastic. Băi, ce dracu a făcut ăsta, mă? Strong fashion. Let's head back to the desk. You better be careful, son. Last time we saw you dance do the floss, FaZe Clan drop down the leaderboards. Ia-te de ei, mă. Dă-i 2 palme lui ăla, mă, că a fost prost. Și n-a... That could have been the game. That could have been the match. Băi, bine rău, top 3 în meciul ăsta cu ăilalți iar eliminații, bine rău, bine. That was the game, 100%. Încă 3 meciuri, mă, încă 3 meciuri. With that many eliminations, these guys, you can see the excitement on their face because they know, like, hey, you know, așteptat toată viața lui pentru momentul ăla. About being passed up because am mâncat amuzant azi dimineața la. IHC couldn't get it done that game, Max. I mean, they needed that win. I said it, like they had to win.
Unfortunately, they couldn't. So for me, in my books, Uite, bă, dar aici ăștia trebuiau scoși de mult, mă, trebuiau scoși de mult. L-au lăsat bine și pe ăla în stânga acolo, dacă nu era Mela, dar tot, n-aveau cum să pușeze. Nima n-avea ce să facă de acolo, că era full open. Erau full open, dar aici nu înțeleg de ce, sau de fapt îi pușea zona, punea presiune de zona pe ei. Ca și dacă îi scotea pe IHC 2 secunde mai devreme, frate, dacă îi scotea, prindeam încă un punct de placement. Era bine. Mă rog, acum n-are rost să ne plângem pentru un punct în plus și minus. E un punct totuși. Ăștia au făcut bine rău de tot, frate. 16 kill-uri. Doamne, ce win-uri, băi, să fac. Ce win-uri să fac. Bă, au făcut win bun, Rareș, pentru ei. Win-ul ăsta e 26 de puncte, aveau vreo 100? Nu, n-aveau 100. De 126 minute, 124 de puncte au acum. Aveau vreo 98. Deci, 24 le mai dă o speranță, că mai sunt câteva meciuri. Le mai dă și lor o speranță acolo. Dar numai meciuri de-astea, frate, 10, 15 kill-uri, 16 kill-uri, ce drept se întâmplă? Oricum, uite, 2 meciuri și meciul trecut și meciul ăsta, 2 meciuri bune pentru noi, n-avem ce să zicem. Deși n-am luat win, ăsta ar fi partea prostă, că n-a fost win. Că n-au luat win. Dar în schimb, locul 3, cu câte kill-uri au avut până la urmă? Au avut 7 kill-uri. Parcă 7 kill-uri. Bă, uite, cât e pauza asta acum, băgați și voi un like acolo, voi. Băgați și voi un like. Merge, avem 62 de like-uri. 69, e perfect 69, dar vrem mai mult de atât. Vrem mai mult de atât. Băi, și ce ziceți, mă? Haideți, mă, continuăm cu cel de-al 3-lea jucător. Mamă, ce a făcut ăla, doar a pus un pic și a tras, mă. Dar l-a ajutat, smoke-ul l-a ajutat. Continuăm cu cel de-al 3-lea jucător din echipa TNT. Cu cel de-al 3-lea jucător dintr-un număr de... Cât suntem, mă? 6, 7, 8. Începem, sormule? Ce zici? Al 3-lea jucător din echipa TNT. Până acum ați văzut, avem 2 fragări. Alen, m-a arătat pe Scarix, m-a arătat pe Flavius. Locul 3 au prins. Locul 3 au prins meciul ăsta. Uite, mă, stai așa că l-am pus aici, dar se vede cam mare și trebuie să-i punem undeva mai. Dar unde se pune, că trebuie să punem un background ceva. Asta e să punem, să caut să punem un background. Talked about the high ground already. They relinquished it for free pretty much to the side of FaZe, and the moment that high ground was given away, then FaZe are going to use it because they have 3-4 players in position just ready to gun down IHC, to gun down Nigma Galaxy. So yeah, IHC here, especially because of their rotate jukes, they had nobody between their drop spot and that western side of the circle. There was no one. So the fact that they just are playing so passive on the edge was a little bit surprising to me. I think they could have got involved maybe versus Getso Roy, TJB, even to push off FaZe earlier onto Team Kesso. Maybe they can get involved, but unfortunately I feel like they're just trying to get placement points. But we know at this very moment, placement points alone are not going to cut it if they want to go to survive. Asta e să dau opacitatea și mai mare. Să vadă. Așa, asta ar fi echipa până acum. Dacă mai am locuri în echipă, din păcate nu. Din păcate nu mai am alte locuri în echipă. Echipa deja s-a făcut. No, nici măcar eu nu sunt în echipă. Să înțeleagă, nici măcar eu n-am prins loc în echipă. Haideți, mă, stați așa că nu mai știu cum e pe TikTok cel de-al 3-lea jucător. Stai că mai dăduse cineva. Chiar îl scrisese. Mă, dar mult vorbesc, mă, băieții ăștia, mă. Pe cine să iau, mă? Pe el sau pe el? Pe el sau pe el sau pe el? You know what, Jukes? You know, despite our disagreements at the top of the show, and I wanted to just hard disagree with you here about IHC, you know, looking at the numbers, I feel like I'm going to have to agree now. Because, yes, staying alive, getting places. Oh, the world's exploding hacks! Și rămâne al doilea, care al doilea era... The fact is for them, like,
like, yeah, you might be about like 18, Salut, 20 bossule. out of top 11. But you have to start making some moves, and you don't want to wait to that last match to make that move because anything can really happen in the last match, like we saw last week. So for me, yeah, I think they have to go for it in this next match, or I would count them out fully for sure. But maybe a question for you, Max. Deci scriem aici Crypto, ăla din IO, frate. Even be a contender now for top 3. I think that's a big statement to make. I mean, maybe mathematically speaking, they could. Who knows? That could happen, right? But right now, I think they're just keeping themselves safe from possibly going down in the bottom 5. I think that this game alone just solidifies their spot in the survivor stage. And one thing I want to highlight about FaZe, and mă, nici dacă eram 2 în echipă, nu mai avea loc. Ia mă, cum arată? Cum arată? 159 de puncte, 10 puncte, bă, de TJB, mă, că au făcut TJB-ul punctele alea, mă. Au făcut punctele alea în 2 acolo. Au făcut punctele alea în 2 leșinați. Uite, era FaZe-ul acela, 98 de puncte. Win-ul ăsta i-a ridicat. Pe cât naiba s-au dus? S-au dus pe 7. S-au dus pe 7, naibii. Pe 24. Am zis bine. Am zis bine. Dacă mai fac un win la fel, cu tot așa un win de ăsta nebun, hai de cap, să bat iar la top 3. E bine rău că ne-am dus un pic. Un pic, nu mult, 6 puncte, dar avem 11 față de locul 4, adică e și mai bine. Și mai sunt 3 meciuri, bă, orice e posibil, dar și win pentru ei, mă. Stau cel mai bine pe placement. În momentul de față e echipa care stă cel mai bine pe placement. Și nu pe kill-uri, că ia uite cum stau asieitul ăsta, stau 110, ești nebun. Așa. Și acum să revenim cu cel de al 3-lea jucător, frate. Venim cu jucătorul cu numărul 3 într-un slot de lesinate, mă, Dani, bă. Așa. Hai să închid și ăsta, ca să nu facă mie lag aici. Asta e să mai închid și 2-3. Asta de merg pe fundal. Cred că și Discord-ul închid că n-am nevoie. Și vine cel de-al 3-lea jucător și anume TNT Rareșinho. Are câteva clipuri, mă, fii atent, dar stai așa că trebuie să dăm click. Dăm stop. Și nu știu cum să fac să dau zoom iarăși. Hai să dăm ăsta pe mut ca să nu mă certați ca data trecută. Da, mă, da. Am oprit PMGC-ul. 2 secunde, băjeți. Vine cel de-al 3-lea jucător al echipei TNT și anume TNT Rareș88. Aici ei schimbă nume. Hai, mă, dă start. Haide, mă. Bun, altul cu DBS. Altul cu DBS. Să dă heal frumos. Ia, are ce să-l învețe pe Scarix sau? Bun! Bine, mă, bine. Are de unde învăța Scarix, frate, DBS. Dar nici nu-i nevoie, că deja... Uite, și shot. Mamă, cum s-a văzut, dar e filmare de aia de la joc. Mamă, câți jucători de ăștia de shotgun, frate, câți fragări de ăștia am. Bă, câte nocuri a dat acolo, bă, 3? 3 nocuri a dat cu nade-ul ăla. Voi sunteți nebuni, trebuie push, că își dau revive, frate. Ia, fii atent. A intrat repede peste el și fii atent. Bravo, mă, băi, ce frumos a intrat aici. Așa, toxicitatea, clar că... Mamă, băi, dar joacă băiatul ăsta, joacă rare și nu văd că numai DBS, shotgun cu 5. E bine, mă, e bine și cel de-al 3-lea jucător din TNT, nu credeți? Hai că ăsta a mai fost, am luat-o la început. Îi da cuțit! Da cuțit! Aoleu, ce toxic e băiatul ăsta, bă, să mor eu. Hai că e bine. Ia, le are puțin pe spray. Le are așa pe spray, dacă știi cum zic. Ia. Bun. Knock finish, clar, român adevărat. Knock. Da, n-am mai văzut de finish. Knock. Ia bate pe al doilea. Mamă, dă nade frumos cu ochișor. Deja îmi place ce văd. Bine, mă, și knock și finish. Ce cap acolo și pușează cu DBS-ul. S-a ridicat după bortă, e mort, e ca și mort. Bun, îl am de la... Da, mă, stai așa că n-am apucat să văd și... Stai că n-am apucat să pun pauză. Rareș, fii atent, dar de unde e asta, frate? Ce ai jucat aici de
Avea apărare și 38 de kill-uri, 4600 damage. Ce ați jucat aici? Ce s-a jucat aici? Shiny care era mort, dude. Unde are... Da, unde? Băi, să mor tu! Băi! 2 secunde că vreau să dispar după ecran. Uitați-vă unde are omulețul ăsta picurile vere. Băi, vă uitați unde are picurile, mă? Că are picurile lângă joystick aici? Băi, omule, băi! Cum să-și oși vere cu picurile aici, în stânga, lângă joystick? Băi, nu pot să-mi explic cum pot să... Cum dracu? Pune picurile cu degetul mic! Nu, mamă! Băi, nu pot să-mi dau seama cum pune picurile alea, mâncava-și gura voastră și se și mișcă în același timp. Sau cred că stă pe loc în momentul în care a pus picul. Nu-mi iese, nu-mi iese calculul ăsta. Dați că dau start, poate văd și eu cum apasă pe picuri. Bravo, mă! Bravo, mă! Morți! Bun, bine și pe S12, că aia zic. Bă, are un deget în plus ceva pentru picul ăla, că nu pentru picurile alea, că nu-mi dau seama. Dar vreau să pună picurile alea odată, bă. Uite, mă, că a pus picul acolo mai devreme. A pus picul mai devreme, bă. Da, mă, nu, mi se pare... Mamă, ruine. Bine, frumos transfer, frumos. Bine, mă. Așa, al doilea lejer, așa, ia mai urcă vreunul. A, și ăsta, hai 3, hai cu 4, mă. Are pe cineva lângă de față pe picuri. Clar. Ia nade-ul ăsta. Măi, ma. Bine, mă, bă, pe reflexie, bine, n-ai ce să zic. Păi de asta zic, cred că pune cu degetul mic picurile să dea dracu cu ăsta aceea. Dar cum stai? Cu metre, cum te-au după mine. N-ai, mă, n-ai, e altă ligă. Bine, mă, uite, lua și win-uri, făcea și câte 5 kill-uri pe match, n-ai, frate. Hai că avem aici de la o ligă unde comenta Tudor. Dar unde e el? A, uite, mă, uite la aceea. Ines! Hai și cu al doilea. Are timp? N-are timp. E, mă, frate, mă, știu, mă, de ce l-am luat, mă, în echipă, mă. Bam, primul. Uite cât de frumos, bă, băiatule, bă, bravo, mă. Ai talent acolo, n-ai ce să zici. Bă, asta contează, frate, când nu, gata, tragi după unul și dai la finish. Nu, frate, nu, tragi după unul și poate îl bați. Dar dacă nu pot să dau, că vreau să mai văd, mă jur, o dată faza aia. Nu pot să dau la final. Am dat skip. Vreau să mai văd o dată, vreau să vă mai arăt o dată faza aia acolo. Eu de asta eu mor pe România, care dă un knock și trage la finish. Are 2 player pe lângă el, dar el trage la finish, mă, că un kill e viața lui să facă un kill. S-a trezit de dimineață să facă kill-ul ăla. Nu, frate, mai bine ești carare și îl bați pe primul, mulți repede, dar nu, că ei sunt proști, ei nu poate să se miște stânga-dreapta, ei nu sunt rare, știi ce zic? Ia, acum ai faza? Da, uite aici. Asta, frate, deci aici 6 gloanțe pe shotgun, da? 1, 2, 3, așa se face. Așa se face, frate, așa se face. 3 acolo, în 6 gloanțe, 3 bucăți, bam, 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 unul de fiecare și sănătate.
Au, lejer așa de vară. Niște picuri, 3-4 glanțe în ochi, direct. Bună și melodia asta. Oh, nice. 11 kill-uri a avut aici, bă, vere. 11 kill-uri a avut turneul ăsta, ce-o fi fost el. A, și astea au fost toate la el. Astea au fost toate la el. Oh, și fii atent că n-am terminat repede, nici n-a început meciul. Fiți atenți că nici n-a început meciul. Dar rămâne cum a stabilit câte un player pe fiecare. Hai să-l adăugăm și pe el aici. 3 mici. Which is why I kind of have them as one of my teams to focus here. But really, the bottom of the table is it's so rough right now. Where again, one match can lose it for you. One match can almost guarantee it for you. Yep. Yeah, and Alter Ego, I mean, până acum, asta din colț de sus, de acolo, hai că dăm mai jos așa. Până acum, așa arată echipa până acum. Salut, Paolo Sami, salut, bro. O părere ceva, bă, cam liniștit sunt așa astăzi, mă. Prea se discută, nu prea se... I mean, looking back on some of their games, we had one angle earlier where they were just completely scared of fighting in the first place. I think that here they're doing something similar to IGL. Ultimul o să punem IGL, IGL-ul punem ultimul. IGL-ul e cel mai tank și punem ultimul, știi? Acolo e IGL-ul, știi? Acolo e creierul echipei. Băieți, ăștia-s fragări, ați văzut cum trag? Ați văzut acolo 1 F2, 3, 4, că se poate, frate, poți rău de tot. La Scarix, un suport de ăla să-l ai pe Scarix, să mor eu cu părsturile alea de bam-bam. După aia să pușez cu Flavius Rareș. Ce am, frate, nu, s-a terminat. Și fiate că ăștia doar 3, mai am 2 în echipă. A, așa, să vedeți voi cum la capăt. For Alter Ego as well in particular, the fact is they got into this from PMGC. Nu făceam echipa. Nu făceam echipa dacă nu aveam încredere în ei, frate, că jucători și că au potențial. The group stage here, they have a lot of work cut out for them, and honestly, they're one of the biggest teams in Southeast Asia. And to not uite-l mă, regele, even frate, the survival stage here would be va a minți, massive frate, letdown for al not only them, patrulea but și al their cincilea fans. And we've already seen the impact on Rosemary taking himself out yesterday in match 5, feeling like he's not playing well enough to deserve to be on the roster, the starting roster right now. Au auzit că aduc sponsori, aduc pe Bill Gates Honestly, the way I'm sponsor. looking at it with how they've been playing, they need like a huge circle gift, I think, if we're going to see them make it at this point, unless they show me something different. Because, I mean, hearing it that from the... Tu, Dani, ai fost 1v99 de shot-uri, așa ai fost tu, Dani. Going into this is a big statement to make. All I know is that I would never admit that. You know, I'd be like, hey, we're ready to go. Let's make it happen. You got to cheer your squad up and just kind of reset here because... Bă, dar mai sunt, bă, mai sunt. Nu sunt numai IGL în România. Mai sunt. For me, when I hear that, I count them out already. As crazy as it sounds, that's just the way it is. Man, that's rough. That's really rough indeed. Îmi pare cunoscut numele, îmi pare cunoscut, dar nu știu de unde să le iau acum. With that later on. But what about FacePlan, Max? You had them as one of your teams to focus. I kind of wanted you to go into why. How they were playing in SEA was actually quite interesting. They were not tot am Seat. They were not just like this big standout squad. They were just consistent. Bă, mi-ar place să am așa măcar cât să știu că bă, merge echipa și joacă la turnee perfect, se joacă la turnee bune rău de tot. That would be enough for them to push them at least in survival stage. Dacă se joace la turnee bune și asta mă interesează. Jason in particular, and I thought that they could be jucând la turnee bune, fac și rezultate mai ok. Că așa joci la turnee, degeaba ești cel mai bun din niște turnee de fapt nici măcar de la niște scrim-uri, când poți să fii pe acolo mediu, la jumătate, mediocru, în niște turnee cu echipe bune. Înțelegeți ce... Gata, mă, frate, începe și meciul cu numărul 4, băi, merge meciul cu numărul 4. Nigma în momentul de față e pe locul 2. La distanță de 10 puncte de locul 1 și la 6 puncte de locul 3. Cum ai trece, faci, mă? A venit pisica, am vizit,
getting on Salut, in Chico. as fast as they can, because no game is expendable here. They need to be fast, they need to be furious, and that's right. Păi joacă, mare parte din ei joacă 5-6 degete. Cred că și la mine în echipă nu știu dacă e vreunul care joacă 4. Adică nici nu știu câte degete joacă, dar joacă. Asta e chestia, că trebuie să rămână, să prindă sinergie, să facă sinergie împreună. Da, unul nu poate să joace la 5, joacă la 8 și tot așa, și de-aia să schimbă între ei. Nici la asta nu mă ocup ei să ocupă. That's why it's funny. Yeah. Despre ce, bă, Dani, mă? You know, for REDOOXXYX, not a real one. For them, I think that the difficulty there. Da, ai strâns rău clasamentul și încă a început să mai împrăște așa un pic. Da, top 3 se califică și noi suntem momentan pe 2. Sperăm că facem un win și trecem pe 1. Dar top 3 să fie, n-are importanță. Cum 1, 2, 3, dar să fie top 3 până la final. Asta e cel mai important. Asta e cel mai important lucru. Așa, stai să ascundem echipa de sus de acolo, că să nu ocupăm ecranul. Zona e bună! Uite, din nou puțin noroc cu băieți. They are known to be quite. Da, mă, terminând de anunțat echipa așa frumos. Fac și eu clipul, fac și eu un clip de la ca lumea de prezentare. Bă, ia mă, sunt ăștia pe aici, fiți atenți, fiți atenți care e ideea mea, să zic așa. Că mi-a venit acum, eu aveam două idei, dar acum le șterg și mi-a venit o altă idee să fac treaba asta, știi? Bă, e Caterin, că și eu zic ar merge. Am fost prost, am fost inconștient, am făcut echipă de PUBG. Dar, după ce fac treaba asta, știi că ar trebui să schimb slide după aia, știi, și să apară așa? Ce să pun? Să pun gen numele jucătorului și ceva highlights de la el, câteva faze, așa, 2-3 faze de alea bune rău de tot, ca să nu fie un clip de la 5 minute, să fie un clip de la scurt. După aia pot să pun pentru fiecare jucător în parte. Dar să fie unul de la amuzant, așa, un pic de început. Ai, poți să pui și 15 clipuri de prezentare la jucători și la tot. Dar unul să fie scurt și amuzant, după aia câte un ori pentru fiecare jucător, ar fi frumos. There's no one else there, they have a ton of time to loot before they think to make their approach out. We do frate, da, mergem la Saki from ASIA. And he's going to go over some of the punem o cască de 3 în cap. To keep them set up towards that top side with 7. Welcome back to a quick interview with the 7WG, and I'm actually joined by the coach from ASIA, Trenda. You guys were able to get a chicken dinner. You're currently in the top 3. We have 3 matches left. What is the team feeling like? What are you guys going to be working on the next 3 matches to make sure you maintain yourself within the top 3? It's a do or die situation for us. Yeah, the team Dar să aducă băieții rezultate până una alta. Yeah, the team is pretty confident. They like whenever mai știu care era, nu mai știu care era comanda, mă. La they say no. We will go more aggressive. This time more aggressive. So yeah, we have 3 more maps. So right now că vreau să o să pun rezultatele echipei ca să nu, că na, poate nu stați toți pe Discord sau așa, o să le pun pe Instagram-ul echipei. O să le pun și pe Discord acolo într-un de la separat. Dar o să le pun și pe Instagram. Indiferent de la ce calificări, de la semifinale, finale, calificări la turnee, pe toate le punem acolo. Pe tot, ca să știe toată lumea despre ce e. Ia uite un să urcă ăsta. Băi, mai mulțu! The Wolf, ăsta e lup? Uite-l dracu lup. Well, for ASIA, I always enjoy watching this. This is not how you climb, but in PUBG Mobile, it's definitely a way that it works to get it up on high and go for some scouting positions. Also, a really nice spot to scout. Poți să urci mai sus de atât sau ăsta pe chestia asta, pe antena asta e? Don't have a lot of sight lines looking out this way. You can't stay up here forever, but it's a great spot to know when teams are coming, especially from the roadside. But going back to ASIA, bună zonă. Dar și că dacă ai picat de aici, te-ai dus. Because I think that ASIA was one of the few teams that came into Group Red with the best mentality of we want to get 78. Mamă, l-au trecut, bă, uită-te la Flower Age ăsta, frate, 38. 38, The Wolf 31 la egalitate cu IQ, Falac 30.
they're shooting for the stars. 27 l-au trecut pe Redox, bă. Nu prea le-a mers bine. Era și Redox în top acolo. Merge și mai sus? Ah, ok. Looking very, very nice for ASIA, and the fact they're able to keep that Ah, mentality dar chiar bă, merge parașuta aia, nu? aggressive plays which Hai să have dau sat them microfonul up towards the top side of the lobby, allowed them to win from spots like Cât s-a încărcat 100%, southern side of gata. Everest inside the fields. Yeah, really, really nicely done. And I can only hope it continues because this is a team that has really impressed me. Băi, unde a venit Nigma, frate? Ia uite mă cum au venit. Nigma s-a retras, Roiu. Great stuff, great performances. Dar fii atent că nu s-o opresc acolo. Rauf e ambițios? Mamă, și Roiu tot fuge. Roiu tot fuge. Fuge că vrea să prindă topul ăla, vrea să prindă top 11 Roiu, că e pe 10 acum și vrea să rămână acolo. Bă, au o șansă, uite, spre exemplu, cam toate echipele au șansă în momentul de față, dar la un win, au nevoie de un win ca să aibă... Mai sunt 3 meciuri, dacă IHC, Furia, Virtus Pro, Team Cheso, Alter Ego fac un win meciul ăsta sau următorul, e o șansă pentru ei. Am avut noi care eram pe ultimul loc și am făcut win în penultimul meci și aveam șansă și în ultimul, dar tot la win. Ei, n-a fost să fie, mă refer la data trecută cu Twisted Mind-ul. Hai să vedem acum ce se întâmplă. Meciul ăsta e foarte important, e foarte important, că după aia vine Miramarul pe care n-au excelat pe Miramar, așa că ar trebui să facă rezultate ceva ca lumea pe ăsta măcar. Trebuie să stea bine măcar aici pe... Ultimul Erangel din PMGC League-ul ăsta. Are you expecting hot drops? It's like, yeah, but you got to look on the bright side. As if someone hot drops us, that's plus 4 points, right? Surely. So I like that. But again, yeah, for Falcons, it was very obvious that they were bine! on their rotates coming through. Bine, îmi place ce văd. This is big actually. Coming through those first 3 days, but I like that now they're looking further towards their e bine, e bine pentru noi, e bine pentru noi dacă... They are lacking, and we saw that from the very first match of the day. They're on sand. Bine, mă! Bravo, bă, Silence, mă! Știu eu, de te iubesc, frate, pentru kill ăsta. They lose that fight out, and that might have been the opening that FaZe needed to get towards this position. Rege a fost aici cu nocul ăsta. Bun, TGB-ul -2, șansa noastră să recuperăm. Salutare, domnul Paulică, salutare, bro, salut, salut. Decision to take on this path. I mean, you're using that cover from the west, from the east side, and trying to get around Everest, I suppose, and send all the way out on that west side of Gatka Fields. Maybe a little bit of a change of plans after they lost 2 of their players, but let's see if they can adapt into this one. Flower, Triple S, both fairly solid, well, very solid players. Bă, dar chiar mă, asta e că vreau eu să fac ceva. Până încep fight-urile și astea, eu vreau să fac ceva. Yeah, absolutely. I think that when you look over towards some of our squads who are chasing, Tiamba's never quite been able to get Tongjibao's never been quite able to get fully ahead of the squads in 2nd and 3rd place. They have definitely made a good breakout for it. It's not happened just yet. Another circle that benefits ASIA, they can just calmly chill down towards the southeast side. No one's going to want to go towards Military Island because they know that no one is heading out there in the first place. They know the circle's likely not going to end up towards the southeast side. Good shots from IWNRX as well with that scouting position up on high, alerting their teammates to the squad that is coming in fairly quickly, and Zedwolf will once again take up position on that high ground. He's up on that radar dish and he scanned the galaxy for a point. Fantastic news, and yeah, he's just gonna hippity-hoppity his way back up the pole. See if he can keep that presence. I feel like it's going to get very, very dangerous quite quickly, though, and I don't imagine he's going to be able to stay up there for more than maybe a minute at best without going down if he stays too boldly faced on that position. The good news is there's a lot of trees that surround it, so in general the sight lines can be covered off, but it's super exposed. That's not going to stop him, though. Shots over to Tixi, and VertsPro lose one of their approach. Yeah, I mean, VertsPro, 15th place, they are not massively far away from breaking in to the survival stage. And again, not a lot of our teams down towards the bottom 5 aren't. I mean, IHG's even been able to get up towards 80 points now.
It's wild how close this is for those bottom 5. I think this is our most competitive lobby and probably will be even going into group green. We had group yellow, which was a group of depth just because it had some horribly strong teams over in there, mixed in with some of maybe our weaker squads, but still very strong. For group red, on the other hand, I think this is way more evenly matched to the point where Gata, am pus aici, suport echipă. You wouldn't be unhappy to see any team. Că dățile trecute ziceam, bă, ar fi cineva care vrea să facă treaba asta, să susțină o echipă. Bă, nouă. Deci o echipă nouă, frate, echipă nouă. Momentan, din echipă știți unde sunt. Din noua echipă știți 3 jucători. V-ați făcut o idee așa, gândiți-vă că mai sunt încă 2 jucători în echipa asta. E puțin în spate live-ul de la PMGC, bă, e live, nu e în spate. Calitate la maxim și dăm, uitați, pe 2 să vedem cât revine. Așa. Băi, chiar cea mai echilibrată de până acum, e cam cea mai echilibrată grupă. Oh, bine rău, au intrat bine rău de tot Nigma. Na, au fost câteva secunde în spate, Benny, n-a fost. Potentially lose that spot and have to go over to those survival stages, have some incredibly impactful games. A big shift over on the circle sends it to Ferry Pier, and ASIA currently not leaving from the military island, with Na'Vi behind them, actually. Yeah, Na'Vi was able to make a cool rotate face ăla vrea să sară în apă, mă. Mamă, și cu Na'Vi e un pic așa danger. Na'Vi e un pic periculos. 2 meciuri am avut noroc, au murit primii. 2 meciuri. Am avut noroc tare, de Next Druia la fel. Hai că l-au și confirmat. Uite, s-au dus în momentul de față Na'Vi la 10 puncte în spatele nostru. 10 puncte sunt nimic. Ținând cont că ei au win-uri până acum făcute și poate să facă oricând win. Partea și mai bună e că asiei t-au pierdut player. Asta e partea cea mai bună. Și că Na'Vi îi urmărește. Nu îi lasă absolut deloc. I mean, they were talking about Sandhawk potentially being a calculated approach IQ ăsta nu mai este de acolo. in boot camp, moving on in, and I feel like this may be the same sort of play. You're right, it is so pivotal that it's against ASIA, and you know 100% of the time that ASIA are going to be on this military island, so you push in behind them, moving on through as Na'Vi. This has been a great opportunity for them. They're playing as 3 on ASIA, but one of them's trapped down the cliff face. UZM split off. Falak is completely out in nowhere. And so, whilst they are as 3, they're basically 3 solos right now. It's painful. I mean, from starting out inside this lobby to being a case of, we have such an amazing amount of space to play around with. It's a good counter from UZM, but now this res has to come through incredibly quickly. We're halfway through into stai că l-a deranjat un pic și pe Puncher. Păi aș dau res și el pușează acum pe ăsta pe Puncher. Bine, vezi revenirea acum, vezi revenirea acum de la ASIA, ești nebun. Cine se gândea la treaba asta? Cine se gândea la treaba asta? E bine că și-au... Mamă, dar își dau punct de la una la alta. Puncher very unlikely to get rezzed here. The spray down for Flip, not gonna quite connect there. Pushes back. Remember, there is still IQ underneath them on this cliff face. Lemon gets rezzed. UZM repositions. The 2 players from ASIA on the northern side of things will move around this coastland. They can get to the bridge and play. Hai frate, că uite, la asta chiar n-am fost atent. La asta n-am fost atent. Am avut o treabă de făcut aceea pe ăsta. Dar eram concentrat și la fight-ul ăsta, că nu pot să mă uit numai în killfeed. Înțelegi, Dănuț? Încercam să mă uit acolo și la ce se întâmplă, că și asta e alt lucru bun pentru ei, ăsta e alt lucru bun pentru Nigma. Că uite, spre exemplu, și meciul trecut, da? Și meciul trecut tot Redux a fost eliminat primul în fight-ul ăla acolo, dar cu toate astea tot au prins top 3. Mamă, bine să That's the best thing they can do, even if it costs them their lives. What it creates is a situation where you get a reset on the game. Out goes the bow. Good shots right now from Lemon, looking to finish things off for them. Maybe just a little step too far there to go for an open rotate. They thought that Na'Vi were going to be across the bridge already, but a back uite, un lucru extraordinar, deci treaba asta e pe extraordinară pentru ei. E pe extraordinară treaba asta, că moare și ASIA, tu și Na'Vi, că zona e peste ei, e mult până în zonă.
He is gonna eat the final Cred că bullet there, and Lemon poate îi ține cineva și pe pod. leaves a bitter taste in their mouths. I mean, there was Ăsta some e posibil să retribution, but intre Na'Vi exact unde their toll Enigma as well. sau... Yeah, unreal play actually from Na'Vi. Again, they just give up on their teammates because I think that's totally off the back of an understanding of where ASIA are dropping. Should be 3 elims going through to them as well off the back of that. But well done to Na'Vi. E bine rău de tot. TJB 2 playeri. E 8-ul, mă rog, azi 8-ul, un singur player și Na'Vi 2. La Next Roya Falcons, acolo trebuie să mai avem grijă. Orice ar fi meciul ăsta, ei trebuie să facă puncte. Orice ar fi meciul ăsta, ei trebuie să facă puncte. Mamă, ce bine a intrat Nade-ul ăla înăuntru. Sigma Galaxy. Bun și așa, norofen. It's interesting though, because ASIA and Na'Vi both have gone down. This is IWNRX. Bine, mă, hai să vedem. În 3, să descurcă și în 3. Să descurcă în 3 mai bine decât ăștia în 2. TJB 1-2 ați văzut meciul trecut, ce au făcut. Na'Vi minus Lemon. Deci Na'Vi într-un player. IHC-ul acum tot bate cu Tiamba aici. Uite, IHC-ul pe ultimul loc. Fii atent că dacă facem meci bun rău de tot IHC-ul meciul ăsta să schimbă. Flip ăsta, nicio șansă să mai intre pe undeva. Așa zic eu, da. Mai vedem. Furia să bate cu Inusău aici pe munte. Bine, FaZe-ul. Este revenire pe FaZe, să nebunesc. 2 kill-uri, al 3-lea a fost acolo și ultimul e la hală. 4 kill-uri. Ești nebun? Ce dă FaZe-ul? FaZe-ul acum pe cât sunt? Pe 7. 128, imediat 130, win 140. Dangerous. Nu, IHC-ul e IHC. Au câștigat PMGC-ul în aceeași formulă. Un singur player a ieșit din echipa IHC. Dar nu mai știu, mi se pare că Alex parcă a ieșit, a intrat într-o altă echipă. Uite, mă, vrea și Flip să prindă zona, că nu mai are heal, nu mai are nimic. O încearcă acum ultima șansă. Ia-te încă prin zona aceea așa. N-ai cum să nu-l vezi. L-a bătut. Gata, minus Na'Vi. Dar ce zonă urâtă. Avem zonă urâtă rău de tot. Crisis averted. Vengeance handle it. Na'Vi are out, and that is a pretty big team to fall at this stage with only 2 elims. Da, în momentul de față, cei care erau anul trecut în Stalwart, în STE, sunt acum Falcons. Asta e schimbarea. In the next couple of teams, so they don't really get too many more points off the back of them. But yeah, this could have been a really good game for ASIA, and it is scarpered by Na'Vi. Doesn't gain either teams too many points in the future, but it does just get a reset in. And for Na'Vi, considering where they were playing at the beginning of this game, to be honest, I don't think bun, stai că a dat un knock finish acolo SnowX. Bravo, frate, bravo, bun. Virtus Pro rămân în 2 playeri. Am făcut un punct. Avem 160 acum. Haide, mă, tot așa. Dar nu știu cum mai intrăm noi în zonă, frate. Nu știu cum intrăm noi. Da, și vechiul Falcons în Na'Vi. Actualul Falcons în vechiul STE. Bă, nu m-am modificări de astea de... Mi se pare că fix Alex ăla sau nu știu care a ieșit din... Ia-te că ăștia și-au dat revive, bă. Ia-te că eu am zis că moare ăla, dar n-a murit. Bun aici IHC-ul peste TJB. Ia-te, mă, fii că tot mai alea... Bă, băiatule, bă, e imposibil, mă. N-ai, mă, zici că nu vor să moară, băi, TJB-ul. Nu vor să moară, dă-mi gura noastră de treabă. Dacă nici la push-ul ăsta acolo nu...
Nu îi leșină, dă un gură. Fii atent. Demo does go down. I thought it might have been to a team nade, but it was a step out spray down. IHC moving up to the shack against two. One of them. Fii atent că tot mai fură unul. Fii atent că tot mai fură unul, bă, îl dă nuc din spate, Falcons-ul. IHC are fumbling this approach. Flower low, but they're out of there completely. The third party angle. Oh wait, Costas is still there. Okay, now he's down. But so's Flower. What just happened? E bine că TGB-ul e out. Au făcut 4 kill-uri acolo, bă. 4 kill-uri, mă, n-au vrut să moară, frate. N-au vrut să moară. Bă, Enigma bine. S-au făcut două, mă rog, au mai făcut un kill. Și și-au luat knock acolo, și-au luat knock. Pe ăla care a rămas în spate. Era Snowix care a rămas în spate, că doi au prins, cred că e un eșecul ăla acolo unde se iei. Și care, mă, Vodafone Giants nu mai e echipa aia de mult, bro. Acum avem, bun, gata, 6 iei tu, out. Bravo, bravo. Avem 3 kill-uri, partea bună. Și hai să prindem placement acum. Acum hai cu placement. Suntem în momentul de față cu 11 puncte în spatele lor. La placement nu calculăm. 11 puncte în spatele lor. On that south side with two, if they can survive for longer, they may be able to secure that second place. Zedwolf finally having to hop down there, but IWNRX, 4 players alive, fairly solid in their spot. Falcons, 4 players alive. În dreapta au Falcons-ul la casă, care Falcons trebuie să urce pe munte. Trebuie să avanseze că n-au zona aceea din Falcons. 8 echipe, băieți, s-a început placement-ul, acum, Doamne ajută să fie o leacă de zonă, că ăștia or să bată aici, uitați-vă și voi, două echipe cel puțin or să iasă, că e ăsta din INS care stă aceea, vai steaua lui, și mai e unul în fața lui cu grid, dar nu înțeleg care e ăla, Furia parcă, Furia, în 2 players sunt acolo, Roiu sunt în ăștia 2 care au rămas cu unui knock undeva, și finish, și încă unul knock, hai Roi, încă unul. IWNRX though is the team that Nexruia, full squad, 5 kill-uri. Aici e problema. 5, 6, 7, acolo o să fie problemă mare rău. This is where they need to make their breakout. This is where they need to clear that gap between them and Na'Vi and ASIA and potentially even Nigma Galaxy on the 2 players they have. Și are și zonă bună, a dat drumul la brațe, dar are și zonă bună FaZe-ul. Și FaZe-ul și Nexruia. Bun, îl știe. Hai mă, scoate-l pe ăla. Sunt multe echipe, 1, 2 echipe într-un player. 1, 2 echipe în 2 și 4 full squad-uri. Gata, bun. Mamă, ce dă Wolf cu panorama aia de armă. Bă, nu e chiar așa panoramă, că are reculul foarte mic. Și vă readmintesc să apăsați și pe butonul așa de like, băieți, măcar faceți 200 de like-uri dacă aveți voi plăcerea asta nebună să ne susțineți. După meciul ăsta mai arătăm încă un jucător. Hai să ascundem asta ca să vedeți și noi m-au pușat din Cheso, frate. Nice shots over towards Nigma Galaxy, especially for Team Queso now on the chase. Pușat acolo, dar na, și acum se bagă numai bine Nexruia. Și mă, frate, mă, dar nu i-a ținut nimeni, bă, nu i-a ținut nimeni pe Team Queso. Nexruia ăștia, în loc să țină acolo, să nu treacă ăia strada, nici nu era treaba lor, că de acolo vor să-i scoată ușor. De acolo vor să-i scoată ușor Nexruia acolo. Ce sperăm e să nu mai facă puncte foarte multe Nexruia și să nu ia win. Dacă ia și Nexruia win, au acum 141, 51 ar avea numai și numai la... Now, in 12th place, not a good place to be for them, and Team Queso, 4th match of the day, a bit of confidence maybe regained here for them. Just so needed, and we saw them earlier, they looked pretty down. Da, că a murit și Navi și ASA-ul ăla, dar... Vin Falcons și Nexruia dacă fac ăștia win. Că mai au două miramare mai au. Avem și noi 162, dar nu știu placement exact cât au prins. Ce zonă are Falcons-ul, FaZe-ul. La Falcons nu e o zonă extraordinară pe centru acolo, hai că nici live nu mai smokes because teams do not want to waste nades at this point in the game. Falcons getting will feel so incredibly bad because this is a game that they have been waiting for so long now. And East already falling right off the bat, John. It's not a good feeling for them.
I mean, it's so unfortunate because they're kind of in the saddle of this ridgeline as well. 7 a fost, Team ok, FaZe deci un and singur punct. IWNRX, the two teams around them on the tables as well. It is so devastating. Either side on the tables, either side on the ridgeline, and Falcons need to hold off this push. FaZe try and go on in, but it's being cut down here. puncte diferență, tot 10. Away, but they still have 3, and Tot la only 10 Victorious now diferența. sits on their flank. This is a big pickup on the position for the Falcons. FaZe may have just been able to lose out here. FaZe down to one player in quite fast fashion. So for FaZe, who are looking to put about back-to-back that Hot was talking about earlier, feels like it might be off the cards. Good shot from Victorious, though, finds another from Falcons, but Top is quick to readdress that scenario, but not likely anyone else from his team is going to stay up. So now down to just Top remaining as he tries to slither on through inside this valley. Team Queso, Melodious, can't quite go back to pick up his teammate, but does find some great shots over towards Furia. From this eastern side, but the Fury is more over towards the side of Team Queso as they start to light the fire underneath this lobby. Ăsta e win-ul lor. Team Queso looking for the last player of Furia, who's moving out in the open. Sitting down, trying to go for these spray challenges, but it is just a nu prea au de unde să ia așa win-ul, sincer. Team Queso, nu prea au de unde să ia win-ul ăsta. Uite, deci tu la viețile lor sunt praf până își bagă full heal. Deja Next-ul i-a luat info pe toată partea de nord de zonă. Doar top ăsta, top ar putea să facă o surpriză pentru Next-ul să scoată un player ceva. In the fighting on the south side, and it has not been a successful story for this match. And it is again a front scramble for 3 spots. There's 7 contenders. Uite, Team Queso trebuie să avanseze, că n-au are poziție Zwolf ăsta bună rău. Of this tournament. As time and time again we get those sprint outs in the front line. That should be Falcon. Mamă, s-a dus nade-ul ăla lângă el, dar... Okay, Falcon. I mean, Top just survives that one. Băiatule, ce-au început utilitățile nebunii. Protection. Yeah, wild. Just built different then. No kill deja. Still in a pretty dire scenario, all things considered, with IWNRX pushing up to the ridgeline. Erau că o să vină și ăștia aproape. Abia ce luasem și noi puțin avans. Trying to do the Americas proud. IWNRX moving on over, trying to stop that story. Turkey are behind them too. For their players, they've got 14 smokes to play with. That is a lot. Și ăsta o să dea nade-uri cu ei, o să fie mai ușor și o să dea lejer un knock în Team Queso. O să dea lejer un knock în Team Queso. Falcons, like you said, 7 elims on the match. Top doing a good job here. They should know of this location from Top, considering they got the nades. Definitely do. 2 nades in the pocket. Salut, Zug. Salut, bro. They are lining up towards his left-hand side. That's unfortunate on the timing at which he readdresses the approach on the buggy and maybe just trying to bait something out. Good shot to start off things with a Melodious. Almost goes down, but this moment the trigger pulled now for IWNRX. As they hear that breakout, the damage has been done. But they don't push the issue. Au rămas acum 4v4. Right? The circle closest to the center, and IWNRX know they have these angles under control. They have a lot of smokes to play with. They're redistributing all of their ammunition. They're playing this one on the smart game, not the aggressive style that we have seen from some of our teams so far. With 9 eliminations, with 4 more, they could add up to 13 eliminations. A 23-point game would, I believe, see them towards the top spots here. Blank, this is such a crucial moment, not only for IWNRX, but for Team Queso as well. Uitați-vă cum s-au poziționat. Uitați cât de bine s-au poziționat. Making the tables as interesting as possible, in my mind, is Team Queso gets 3 and then lose to a full 4 elim from IWNRX. That would shake things up the most. Indeed. Now, Team Queso, how do they want to play this now? Because we are in stage 9 now. Nici n-ajung nade-urile din pozițiile în care sunt ăștia din Team Queso, nici n-ajung nade-urile. Team Queso to rotate into them. They have good control a little bit further over into the middle side of this lobby, but it is a full 4v4. But with Zedwolf picking up the first elimination onto Melodious, that's their big off angle. And IWNRX look like they're taking this one home already, John. Melodious goes down, and Nade to follow it up from Kane. No damage to be seen in response. 2 players at the back line, and they're already eating damage from the shrapnel. Forward. Zedwolf as well, cooking one up, making these rotates so hard.
and Cole go trying to Bă, make the două spray down locuri. on a bold push out on the buggy. Two of them almost go down as just Două Cole locuri. now left Ah, standing, dar the nu last mai- player in the mix for Team Vezi că- Queso, and Frozen rolls forward. Vezi But it's că a the fost buggy to o leacă connect așa. first, and that is how you shut Dacă down rămâneau a doi game. playeri acolo, A dacă rămâneau 13-point doi, chicken dinner le in the confirmăm closing instant. moments for IWNRX. Și- We're going Aoleu, right down to mamă. the wire again. And look, the big thing is, IWRX get themselves a chicken dinner, the first one of the tournament. This is the changing point. Bă, Two dar more chiar, bă, matches ăștia to n-au go, avut but niciun they win, picked up frate, that ăștia n-au chicken avut dinner, niciun win până and acum. maybe now's the time for IWRX to get themselves back up into the top Ăsta e three. primul lor, No primul lor more win. sad faces, only smiles, because they can only go up from here. Lasă, Team Queso și asigură plecarea în survival. Vezi că din survival, It's possible! din survival e șansă foarte mare. Ai șanse mai mari, din părerea mea. Dacă ești echipă bună și n-ai reușit să pleci de aici, din survival ai șanse foarte mari să pleci. Pentru că, na, din survival prinzi less chance-ul și din less chance pleacă 6 echipe. Nu mai pleacă 3 ca aici. Pleacă 6 echipe. Right? I mean, we got 2 Miramars coming up. Team Queso are on the cusp. IWNRX just made things that much Uite more și tu, difficult for Next squads Row era trying to full make it viață top aproape Yeah, I mean, toți again, the point playerii. sponge at the top is even Nade, worse now that we saw IWNRX poziție. finally get himself a chicken dinner. But Ce Team s-au Queso, gândit this ăștia could să have been pușeze the doi big pe buggy game, înainte? possibly, Jukes. It was so well played too against Furia. There was Incilio, there was FaZe over to the eastern side, even Enigma Galaxy. And they Norocul knew ăsta, that frate, to really get norocul some ăsta că l-a information while not călcat. taking too big a risk in this game, playing that ridge south of Ah, Locul dar nu was mă că era un the 3, mă, am big greșit play to eu, make. scuze. But unfortunately, Era we came altul, with mă, era IWNRX altul, with când nu se sure vedea, low am ammo, avut but they impresia have că the l-a best dat weapon in și pe the ăla pe game, which is a buggy. buggy. Dar nu era You're going to be bine. in a world of hurt, but Wow, Zeewolf, uită-te la these Zeewolf, are frate, crazy 9 numbers. kill-uri. What? 9 juca elites, singur să mor eu. 1.5k damage in one Frozen nu game. mai zic, are 700 de You damage know, și el. I was talking to you at the top of the show, and I was like, "Can you imagine a world Nu, where Zuxul, Zeewolf n-ai cum să doesn't vezi, make bro. it Au into the oameni în grand spatele finals lor with how care he's stau played să so nu far?" facă vreo And mișcare he sau said ceva. he must have heard something. You know, his ears were twitching and was like, Și chiar și așa, ca să te ridici peste panoul ăla, că ai masa și ai și un panou în față, știi? "Yeah, Te ridici 9 peste ăla să te eliminations, uiți. dude. când ai Zeewolf ăla. on fire in the final moments. This is literally a movie." Mă, I mean, băi, it era starts Zeewolf back ăsta o să beginning of iasă the match. MVP, frate. Luckily, the Bune. spectator or the Iasă spectators caught MVP it for us, Zeewolf, the 9 observers. kill-uri și meciul ăsta. We saw Zeewolf Era go și up pe the locul tower. 2, Some dacă nu mă sweet little înșel, hops, era ăla and he din stayed on TGB. top of that tower, and I believe he got 4 eliminations duce, from that le rupe tower. And meciul ăsta. eventually he did have to come down from this one, and then he picks up another 5 eliminations on top of that, like Zeewolf almost single-handedly carrying his team through to the grand finals here. A phenomenal performance out of the guy who's the MVP after Da, day bă. 1 and 2 of Ca lumea meci, oricum. Bine că am făcut și noi niște puncte acolo. Din nou bine că au murit Navi și cu IQ8 și TGB-ul. Nu s-au dus iarăși la 25.000 de puncte distanță. Partea proastă că a venit Next Roy, a venit Next Roy mai aproape. Mai aproape, dar nu e chiar atât de speriat. 23 de puncte meciul ăsta. Hai! Toți nu vin peste noi, vin și să bat acolo cu noi pe top. Și vine Miramarul ăla, frate, vine Miramarul ăla care e... Dar știți ce urmează acum, nu? Vine prezentarea celui de-al 4-lea jucător al echipei, frate, stai așa că... Stai așa că vine prezentarea celui de-al 4-lea player. Right? I mean, look at Din echipă, dar stai că trebuie să intru cu ăsta la altul ca să... Even more impressive. 77 damage taken, right? This guy was destroying this lobby. I think Zeewolf, I think it was actually Jason Statham playing Zeewolf, and he was researching his new movie called The Tree Walker. It's kind of a sequel to The Beekeeper. I don't know, man, how you kind of pull that play off, especially in PMGC, but hey, it might have pushed IWNRX up into our top 3. Obviously, Team K is going to be a little bit upset considering they were outside top 11. But we have to talk about 2 other teams here, gentlemen. I8 and Navi. Over in military, Navi like feinting that they were going to go through the eastern bridge to go rotate in towards one of these zones. Instead, they go through the western bridge, or the western side, I should say, and they clash against I8, except Navi are going to be the first ones to go out, and I8 still get some points. This is rough times for those teams who are just trying to hold on to top 3. Yeah, so trying to hold on to top 3 for those 2 squads, and it didn't Am quite go the way they găsit, mă. wanted. I mean, good for I8. Gata, I think it's fair to băieți. say, Jason, they still get 5 points, so they're still able to remain Așa, around in a să position închid.
rough times for those teams who are just trying to hold on to top 3. Yeah, so trying to hold on to top 3 for those two squads, and it didn't quite go the way. 2 secunde că așteptăm să vedem ca de fiecare dată, așteptăm să vedem able to remain around in a position that's somewhat able to compete for top 3, but still the whole clasamentul. După ce vedem clasamentul, ne mutăm pe cel de-al 4-lea player, îl lăsăm și aici primii 3 playeri. Mă rog, nu e o ordine anume când i-am prezentat. I-am prezentat random, la un am dat și cu alabala portocala, am dat ca să... Deci pe care l-a rupt al 3, la modul ăla. Ultimul o să punem IGL-ul. somewhat able to compete for top 3, but still the whole e bine, mă, 4 puncte, 5 la ăștia. Falcons-ul ce-au păcălit. Vedeți că Falcons-ul ce-au mai păcălit niște puncte meciul ăsta. Băi, Dani sponsorul, te salutăm, bro. Așa nu ți-am zis azi. Mamă, vere, 1560 damage, bă. Heal, fiți atenți cât heal și-a băgat. 47 heal, atât. Și cred că atunci când a căzut după stâlp, a tras cineva un hit în el pe stâlp. Mamă, vere, ce le-a făcut băiatul ăsta, bă. Ce le-a făcut băiatul ăsta. Crazy numbers. But I do want to highlight one team here that has been really silent, and their spot in the survival stage might not be assured anymore, and that's going to be Getzo Roy. They've had a bad day, to put it simply. They've had a really bad day, and currently they've been slipping. I mean, we'll see on the leaderboards how far they are, but they could be overtaken. But here we go. De ce n-a apărut? And IWNRX still not back up there. They're tied. No, yeah, exactly, tied. But because they have only one chicken dinner, I has 2. De ce n-a apărut? Stai așa. Right now, that would have been the worst case for IWNRX. Mamă, s-au dus la 5 puncte în spate, bă. S-au dus, da, Zux cred că a dat. Știu, Black-ule, dar nu înțeleg de ce n-au apărut. Stai așa că mă uitam și la asta și mă uitam și la clasament. Stai că mă uit la clasament acum. Mamă, 5 puncte în spate și Pasieitu și Nexroia. Și 8 în spate Znavi. Falcons-ul iar au mai urcat un pic. Dar sunt destul de... Nu-s destul de departe, dar... Bă, deci ultimele 2 meciuri depinde de ei, frate, depinde de ei, ești nebun. Stai așa că sunt curios, stai că mai intru o dată pe ăla de type, că nu e ok, de ce n-a... De ce n-a apărut? Alert box. I'm so surprised by Getzo Roy. They were in 8th position and they just kept slipping the entire day. They're 5 points ahead of Vengeance. Also, Vengeance slipped out. What the hell's happening over here, man? Well, so Team Queso, they were 13th place and they moved up to 10th after that last match, which is why I was kind of surprised why they were so upset. Or didn't look happy about that last game. Obviously, they wanted to win, but they still were able to jump up massively in the leaderboard. Păi Zux, nu merge cu melodie, bro. Mi se pare că de asta. Că dacă pun melodie, mi-au eu strike pe live, știi? Și de asta Zux. De asta n-am mers, mă, că el a pus melodie, mă. Casă de piatră. Mersi, băi, Zuxule, băi, mersi frumos. De asta nu cred că am mers, mă. Că tu ai pus melodie. Am înțeles. Da, mersi frumos, pentru mesaj. A pus acolo 5 euro și a zis casă de piatră. Mersi, șef, mersi mult. Așa. Și acum vine jucătorul cu numărul 4, frate. Că tot v-am zis că vine și cel de-al 4-lea jucător. Vine, mă. Dăm așa și așa. Închidem aici. Ia uite ce frumos e. Uite-l ce frumos e. Dar stai așa că trebuie să trecem de partea când e el supărat pe viață și pe toate alea. Ajungem, cred că peste vreo 2 ani jumate. Bă, dar mult ai postat să mor dacă te mint. Și ajungem și pe partea când posta și... Am văzut și melodia, Zux.
hot Pot să drops dau... become a necessity. And the Dar de last ce nu pot să dau zoom-ul? again, I can't repeat enough of just how crazy it's going to be. You need those points right here, right now. So in your Gata. opinion, looking at the leaderboards, which teams do you think need a hot drop who, and then I'll go after it. Care e ultimul? I'm not really gonna Unul, ăsta. Hai, că o luăm de aici. I think that might happen in the Bam, gata. Ia să vedem, ăsta le are cu shotgun, cu de-astea? Sau ăsta e cu spray-uri, ăsta e pe... Ăsta e pe mai pe suport, așa. E Flavius cu Rareș mai pe push puternic cu shotgun, e? Ia mă. Pe Scarel, pe deala, e bine, e pe long range. Bravo, primare. Ăsta e primarul. Andrei. Am că le are, mă, e bun și în close, mă. E bun și în close, nu, frate, mă, nu e chiar așa. Ia uite-l, vezi cum dă cu AK-ul ăsta. Ăsta e pe long, frate, ăsta e cel mai bun suport, mă. Cu dovleacul lui. Bine. N-ai, frate, ăsta e suport, mă. Praga e mai jos. A, dă, ajungem și mai jos, ajungem și mai jos. Le-am luat exact cu ultimele postate de vreo acum 3 luni, ceva de genul. Uite-l, mă, el e, mă, frate, mă, cel mai suport. Ia uite-l. Ce-a, mă, frate, mă, de nu... A, uite, ia, fii atent că e și closer de la. Sau? Ia, a închis ușa, bă. Ce mă aici? Ba, mă, cu drop shot, cu de-alea. Iartă-mă pe mine, șefule. Iartă-mă, e altceva. Hai, mă, că am o linie pe aici. E altceva, mă, frate, mă. Ia uite-l. Ia uite-l, mă. El e suport, mă, v-am zis că el e exact cum jucam eu, frate. Suport de la ascuns. Ele, mă. Este, frate. Ia atent ce suport bun a făcut aici. Că l-a bătut și pe al lui. Am mai văzut odată faza asta. Bine, mă, mamă, l-a bătut cu ultimul glonț. Lasă-mă pe mine, că nu mai am glonțe să intru. Bun, bine, aici. Bun. Doamne, bă. E bine, mă. E bine. Zux a dat acolo 5, primii 5 euroi suport ale echipei, frate. Pentru adaptorul tău, nu știu, frate, vedem. Ia uite-l, mă, ia uite-l, mă. Bă, ăla nu știe de unde a venit neidul, mă. E așa că mai avem aici. De ce nu merge așa, mă? A, nu era clictat pe monitorul ăsta. Mamă, ce-a scăpat aici unul HP. Ce m-a omorât picul ăla în ușă, al doilea pic în balustrada aia, a fost bună. Este, mă, ia uite, trage. Spamează smoke-ul ăla acolo. Bun, bun, bun. Îl bate și pe ăla? A, nu. Doamne, ce i-a făcut aici? Ce l-a speriat? Ia uite-l și pe ăla, s-a aruncat pe burta în spatele mașinii, bă, băiatule. E, mă, pe spray-uri e talent. Ia uite-l. Îl bătea zona acolo. Mamă, cine l-a învățat să tragă așa cu SKS-ul? Fratele meu, ce bine trage. Bun, bun. Pe spray. E, mă, frate, mă, pe dat. Gata, frate, v-am zis că-mi fac echipă. Am zis, ia uite-l. Fii atent cum dă cu SKS-ul, ești nebun. El așa pușează cu SKS-ul, că e mai bun SKS-ul în close. El trece pe foc, până n-are treabă, frate, cu nimeni. Nimic nu-l oprește să-și ajute echipa. S-a tras puternic.
Ia. Faa, mă, ăla-i, frate. Ăla-i. Na, nu mai joacă de mult. Nu mai știu de când am vorbit ultima dată, dar de mult rău. Uite ce țopă e ăla. Bine-s. Ia, mai are ceva aici? Mai are, mă? Oh, știe și de-astea, mă! Vezi că nu e așa... Ia uite-l. E, altceva, mă. Hai că ăsta e altceva. E mai bun frag movie-ul ăsta. Bun. Joacă mai slab? Zi, mă. Trebuie motivat, mă, trebuie motivat. Mamă, i-a apărut ăla de la net în față, ești nebun. Bine-s. Care era ăla? Că nu mai știu. Îl găsesc pace dacă dau în jos? Zi repede, Andreile. Sau mă-l trimis tu iar pe grup? Stai să răspundă, până atunci ne... Ia. Am bine-s, mă, spray, bine-s. Hai, mă, să mă uite, posibil să-l fi trimis acolo, mă. Uite, dă și info-i, nou platine, alea. Cam că postase el ceva la un moment dat, dar nu mai... Ia, mă. Hai să pun pauză, să văd dacă ăsta e canalul sau e clipul ce mi l-a dat. Coi, dacă dau de gilă pe aici campând și fac cu inima, a, da, stai grijă că mine, ok. Vezi de sigur să fac. Ce e aici? Dar nu se înțelege, mă, că e și dat zoom la maxim și tot nu se înțelege. A, ăsta e altceva, mă. Care e, mă, Andreiule, mă? Hai că nici nu se mai încarcă. Care e? Că nu știu. Ia stai că am mai trimis una aici. Nu ăsta, mă. Dar care, mă? Ia, mă, ăsta. Ia, cu cine să bate aici? A dat un knock. Ăsta e, frate. E aici, ăsta nu cred că e. Ce urât să vede așa, frate, că i-ai dat zoom-ul la maxim. Ia, mă, ăsta. Da, mă, că la mi-au dat băieții. Ia, încercăm ăsta. Ia, frate. Ia să vedem. Ia, pe cine bate aici? O, nu! A dat nou cu monsterul. N-a arătat când l-a confirmat. Uite, cu rotații, cu de-alea aici. Dă push aici. Mamă, bă, băiatule. Aici pe cine ai bătut, bă, Andreiule, mă? Oh, bine, a bătut o echipă întreagă el, frate, ești nebun. Bă, stai, mă, că iar nu văd. Ce-am, mă? De ce, mă, a început deja meciul? Bă, stați așa că revenim. Revenim la meci, băieți. Și până, uite, până una alta. Hai să punem ăsta full screen aici, frate, că aici ne... Unde e, mă? Uite aici. Ah, dacă mă lasă pe mine să editez acolo.
Not so good for the whiplash though. Difficult to get that one to work. Da, nu are rost că... Așa. You got to move that buggy. Yeah, get out of the way. Get out of the way. Gata, frate. Am adăugat cel de-al 4-lea jucător. Acum aveți lista semi-completă. 4 din 5. You need those vehicles with all the high ground that's in play here. Până acum. De jucători din echipa... Dacă trebuie să dau ăsta așa. Așa, și ăsta. Gata, mă. Am revenit, băjeți. Am revenit și cu... Uai-leu! Bă, dar am întârziat o leacă. Am întârziat un pic, dar partea bună că, băi, nimeni n-a murit. 9 minute, așa, abia acum ne aducem aminte de meciurile alea vechi, bă, frate. Meciurile alea vechi. Când erau 15 minute și nu murea nimeni. Nu, Zuxule, n-am timp, bro, nu mai am timp absolut deloc să mă joc competitiv. Nu știu, Andreiule, stăm aproape și vedem și care e ultimul jucător. Stăm aproape și vedem și care e ultimul jucător. It's a hard decision to make. It's like, where do you want to play around here? For them, they do have that central position on that high ground. Care e și IGL. În 4 fragări. Bă, next roia se poate cu Nigma. Narvanok, nu e ok. Și finish, nu e ok deloc. Deloc. Fix în spatele nostru sunt săraci ăștia. Aoleu, erau 5 puncte, acum sunt 4 și avem și un om în minus. Hai bă, băiatule, bă. Na, e imposibil, deci e imposibil să pierdem acum, frate, când suntem pe ultima... Al 7-lea, al 8-lea. Bun. Facem echipă de aia de 10. Oricum avem liber, căutăm oameni în clan. Vreau să facem ceva frumos, frate. Vreau să facem ceva frumos. De-aia zic că vreau să mărim. Am vrut să fac și echipă, vreau să mărim și clanul. Să fie mulți, frate, să fie Caterinca, să fie frumos. Așa e ce trebuie. Ăla nu mai avea rost pe buggy, mă? Would need a perfect storm to make it happen, but TJB can't rest easy just yet. Yeah, again, 173 points, although it seems far ahead, when we looked at the jump up coming through from the phase, like, it's an insane grab. O, să retrag acum. Păcat, voiam să-i bată Vengeance aici. Chiar aș fi vrut. Certainly not safe by any stretch of the word for themselves. În clan vrei și tu? Bun, ori dai request direct pe joc, ori îmi dai mesaj pe undeva, pe Instagram, pe unde vrei tu. Băi, și apropo, pun aici Instagram-ul, pentru că aici pe Instagram o să dau share de fiecare dată, că aici pe Instagram e cel mai ușor să dau de voi. Și pe Instagram o să dau share de fiecare dată, unde joacă băieții, când joacă băieții, ce joacă, unde se urmăriți, toate cele. Și de-aia zic, dați-mi follow pe Instagram, că acolo vă țin la curent cu toate cele ce se întâmplă. Și când sunt live, și când o să fim live cu meciurile băieților și tot. Deci, de-aia zic că ăsta e doar așa începutul prezentării jucătorilor. Bă, e bine! E bine rău pe zonă, e bine rău. Ei nu vor să joace full squad, am înțeles. Ei nu vor să joace full squad. Vor să ne demonstreze că ei pot să se califice și în 3 oameni. Am înțeles, ok. That's the worst part of fireworks night. The fireworks are pretty, but yeah. I just have I am a big fan of Falcons marginea zonei, în fața lor phase-ul. People enjoying themselves. But yeah. Exact, o să vă pun pe Instagram acolo și când o să fie și băieții live. Pe TikTok, pe acolo, că na, de fapt pe TikTok cred că fac ei, nu? Andrei a mai făcut pe YouTube. Adică de asta e partea bună, că avem și unde să urmărim, și pe live-urile lor. Din când în când o să mai intru și eu live pe live-ul lor, să ne mai uităm la cât un meci ceva. Planuri sunt multe, vedem ce și cum iese. Dar e nevoie și de puțină susținere după la voi așa, măcar like-uri, să intrați, un comentariu, ceva. I genuinely think they had a chance, and I think they came in today with some good plays and the right updates that they were trying to replicate from their day 3. Da, pe de asta zic, cred că se duce fiecare. A murit REDOOXXYX, a murit data trecută, nu mai știu care. Tot REDOOXXYX, acum Narva. Bă, rând așa. A stat destul pe bară REDOOXXYX, dacă vrea să joace și el. Mamă, ce dă Navi după ei, bă.
Bă, și nu... Hai că sunt un pic mai în spate Navi. Deși oricare din echipele astea, Falcons, Navi, pas ei, Nigma dacă fac... Nu Nigma, Nextruia dacă fac win e de ranj. The bullets just keep on raining down. Navi did manage to successfully Cu ocazia asta îl fac și pe Plaura Coco Aka Bluff să revină mai des pe aici cu noi. Nu-i așa? In the last game for those 11th, 10th, maybe, well, probably not 9th place spot, but still two of those placements are definitely going to be up for grabs. The question is who's going to be able to reach out for them. Yeah, because we are limiting it now, and you're right. Because before it was sort of like perfect, four positions were available. Poți să-ți dau accept și să-mi dai și pe Instagram undeva, să te bag și în grupul de mes. In Team Queso as well as Get So Roy. De asta vreau să mă mai uit încă o dată pe clan și vreau să-i scot pe toți care nu sunt în grupul de messenger. Indiferent de câtă activitate au avut sau... Că sunt unii care nici n-au tag, nici n-au nimic. Mai sunt unul sau doi care au mai făcut o curățenie în clan. Right now they just o să mai fac și să-i zic și Raluca și mai e Aspirină care se mai ocupă de clan. O să-i zic și lui să ia legătura cu toți dacă sunt sau nu grup. Pe Teddy mi-a dat mesaj, trebuie să-l bag. I think that's the worrying thing for me about Alter Ego, and I think you do need a wow factor game to get you into a position where you say, frumos. And that is displayed de ăla de 28, mamă. Ia-mă, haide, hai cu zona acolo, mai central. Bun! Bun și ieftin. Aia zic. Bun și ieftin. Nextruia în stânga, zonă bunătarii, HC-ul lângă ei. În fața noastră e Tiamba. Deasupra, partea de sud, în Queso. Deci de pe acum, ar trebui, Cico, ar trebui, frate, venim și noi tag acolo, bro. E naiba, ce 15 lei, ce 180 de UC-uri să schimbi și un nume. Așa e frumos. De asta zic, și chiar când aveam și atunci am zis, bă, îi scuz pe cei care joacă competitiv. Dacă e un clan care vrea din adinsul să rămână în clan, dar joacă competitiv într-o altă echipă, bă, da. Mi-a zis, uite, Redule, vreau să rămân în clan, bro, dar nu pot pentru că joc. Nu pot să scriu numere că joc în și echipă. Aici sunt, să-i înțeles fără probleme. Băi, Tiamba l-a dat loc pe Raul și stă în fața noastră acolo, Tiamba. Nu prea cred eu că a căutat Tiamba puși la noi. Dreadful fight for our fourth and first place team. Pushează Alter Ego pushează la face. The full knock, but a little bit of damage tickles through. Unfortunately, there's that opener that Alter Ego were looking for, and Mela has to retreat up the stairs. Salut, Marius, salut. Holding that stairwell. Alter Ego not gonna fully blast straight on through this engagement, but Mormon getting res. Face can stay up as 4. Falcons. Bun, stai că Falcons-ul dă în asiei. Am văzut un kill acolo făcut. And Alter Ego with 3 on the outside here may be in trouble for it. It's gonna linearize their approach and make it all the tougher to move through those 3 points with Falcons on the overside. Oh, nu vreau să aud așa ceva, Loco, nu. Falcons be able to look over towards this one. Could give them a point. Bun, hai cu asiei, te eliminat. Hai ca să le luăm așa, până prima e asiei. Alter Ego, they need this fight, but with Hands You already down, Tanch needs to find something big, but they are falling. TGB, Flower aici, knock. Shots nail them from the side coming through. Phase ăsta își dă knock singur. TGB și ăla... Flower și finish. Era bine pe kill-uri ăla. Era bine tare pe kill-uri. Încă o dată salutare tuturor celor care ați intrat mai târziu. Nu uitați să apăsați un punct de like. Îl susținem în continuare pe REDOOXXYX, care e Enigma Galaxy și e montat pe locul 2. Au rămas în 3 jucători, dar se joacă foarte, foarte strâns. Ultimele 2 meciuri, ăsta și în Miramar, ultimele 2 șanse pe care le are să se califice direct în finala globală. We praised Onsen earlier, but did he have to really nade Mela to make sure he gets the most eliminations in this game? That might have just killed their chances here because they had the upper hand, but it allowed them to time to get back into this fight. And now also Rico making this real difficult, and Falcons likely going to be cutting FaZe out later on. They do finally clear things up, but with Onzen's as well as Mormon down and impossible to get them back up in this fight at stage 4. These two players just have to send out. TJB-ul trebuie să intre și ei, dar au Navi în față, în dreapta e Falcons. Nu prea cred eu că au șanse mari să intre. A really poor throw for them. TJB, they've lost 2 of their players. They're trying to move past Na'Vi again. They're trying to make their break towards the top. Falcons as well behind Na'Vi. This is a big test for them. All of these teams. Un kill, eu vreau să moară, mă, TJB-ul ăsta de tot, să moară, să nu mai prindă nicio zonă, nimic. Și Miramarul ăsta e ocazia perfectă, pentru că intră acolo noi în față. Intră în Navi acum, fără mașini, aia zic.
Aș vrea să... și pușează să bată acum cu Falcons. Nu mă, cum să dublează ăștia doi, mă, așa, mă, așa, mă. Hai, tată, bravo, mă, bun, bun. Au TGB-ul. Ce zonă bună avem, ce zonă bună avem acolo. Și uite Navi, frate, kill-uri pe ei aici. Kill-uri pe ei aici. The last to go for the Falcons. I mean, respect this from Navi massively. I mean, they've made a big breakout inside the lobby. This is all the way from that central side, and they hear the fighting. But I think this is a team that knows, understands better than anyone else. Momentan, totul e bine. Bine. TGB-ul iau, sunt la 11 puncte în față. Dar dacă ne iese un meci bun, e fix ce trebuie. Vintorius almost finds the shot over towards Navi. Luckily, they back it off and should be able to get the reset here, especially with the circle starting to push on in. They cannot afford to take a knock now. Action in the meantime did manage to mount up and skedaddle on into the middle of the circle, but he's under a lot of pressure, just hiding behind these ridge lines, and Team Koso know that he's there. Team Koso with 3 players, Vengeance down to the southwest with 4 of their players up as well. Everybody's going to be aware of this. Nick the Galaxy, 3 players on the roadside. The shift back down south gives them a little bit. Cer scuze, m-am uitat 2 secunde la... Not so easy on the southeast. Falcons într-un player phase într-un... Ia fuge action, gata. Need over the top. Team A scăpat, still rocking with 3 of their players. Look over towards action. He's the final player now from Falcons, able to put up 4 eliminations. A intrat prea bine. All of our teams, 5th, 6th, 7th, they understand they're not safe yet. They're still putting up those numbers, which is great to see. FaZe still with Vintorius left remaining. Great shot. E bine, mă, Paulică, totul crede-mă că e ok. Am calculat, singura problemă care ar putea veni din partea celor din Navi dacă iau un win sau un ex-Ruia, care stau iarăși bine. Dar să sperăm că, uite, Rauf a dat un knock, îl și confirmă, facem un kill. Și să sperăm că avem zona în continuare bună, avem zona bună acolo. Nu o să fim pușați de vreme. Adică, uite, știu, suntem în zona 5-a și încă mai sunt 14 echipe. E greu meciul. Avantaj ar mai fi dacă Next Roya or să fie nevoiți să fie pușați de fapt nu, Next Roya ar trebui să pușeze IHC-ul. Asta ar mai fi un oleacă de avantaj pentru noi. So Roy, underneath and on the bubble, 11th place, 1 elimination found for them so far. Navi nu prea au șanse, au Navi în momentul de față 155 de puncte. Dacă Navi ia win și le dă o zonă un pic mai jos de fapt, că ei sunt în partea de sud. Le dă o zonă acolo și dacă dau un exemplu, iau win, gândește-te că acum dacă fac win cu 5 kill-uri pe care le au, 5 au acum, fac 165 de puncte. Din start, 165 de puncte e mai mult decât e top acum. Adică Navi are șansă prea mare. But 42 players and 14 teams at stage 6 is somewhat surprising. I think that is a symptom of the circle being cut off in the middle by this mound, essentially, this big hilltop. Ia, uite, noi stăm bine rău și uite acolo, uite, zic de avantajele pe care le avem. Că Next Roya trebuie să pușeze la IHC, ori să duc cu stânga pe aici, dar nu prea e avantaj, dacă nu trebuie să intre peste IHC. Aici sunt 2 echipe, Virtus Pro și mai e o echipă lângă ei care trebuie să intre în nord. Uite cum se apropie și aici e probabil niște... Oh! Perfect! Perfect! Nade-urile astea sunt extraordinare ca să-i țină ocupați. Ca să-i țină ocupați, nade-urile astea sunt extraordinare. Bun, INS-ul să intre în partea de nord acolo, că n-aveau pe nimeni parcă în față. To move on into, and I don't expect them to be able to get too much further, to be honest, Blank. Uite cât timp pierd. Își dau smoke-uri, pierd utilități, își dau revive-uri. Bun, e bine. It would require an opening knock to allow them to find a bit of an avenue inwards. Trebuie să-i scoată pe Next Roya. Like without vehicles. Da, nici eu nu mai aduc exact aminte de ce zice Zux. La câte chestii am văzut și așa. Navi acum ține dreapta, Navi o ține în dreapta Roy. Ține Roy în dreapta.
He's just scouted all the way up towards Uite cât de low Vengeance. sunt. Au intrat peste ei, bă. Au intrat Enigma peste ei. He's just 1v4ing. He has the backup coming in though fairly soon. Mamă, ce e aici? Ce se întâmplă aici? Ăla nu nimerește geamul ăla de 2 unei dumneata și nu nimerește geamul. IWNRX need to be landing these. That's two now wasted E nades. problema un pic, e problema un pic că s-au apropiat atât de tare. Dar nu le-a dat damage deloc, nu le-a dat damage deloc. Him and him alone that they're dealing with, and Mamă, Ziol, cum stă jos aici el. A dat un knock jos. E un knock jos. Și l-a dat Vengeance-ul. Mamă, le dă bine rău molotovele astea. Bine rău. Mamă, stai că s-a dat. Mai sunt 2 player, mai sunt 2 player la... Bun! Bun, ce moliu ăla! Nu arde ăla, mă? N-am mai dat pe unul. Haide, mă, hai, HC-ule, că de-aia îmi place mie de voi, că sunteți tancuri. N-ați jucat până acum, dar aveți timp. Bun, s-a pus și al 3-lea kill. Și mai e The Wolf, mai e cel mai fragăr de la ei. Când vreodată, mă, când vreodată, mă, aia zic. Vedeți ce se întâmplă, că mai sunt și momente de-astea bune. Mai sunt și momente de-astea bune, cu leacă de noroc. Exact echipa care era în spatele nostru și ne-a furat un jucător, ne l-a furat pe Narvalu, parcă. E bun, e bun. Hai să sperăm că ținem tot așa. Problema acum că IHC-ul mai târziu o să fie nevoit să pușeze fix spre noi. Și că Vengeance ăștia, mă rog, aici e mai complicat. Pe partea asta de zonă e mai complicat. And the circle will choose its location soon as well. Bun, vedeți exact ce ziceam. Acum momentul ăsta e greu. Momentul ăsta, dacă scăpăm de momentul ăsta și nu ne vine IHC în spate, nu ne vine INS-ul care n-au unde intra, n-au nimic acolo, trebuie să intre ori cu stânga, ori cu dreapta lor. Ăsta e cel mai greu moment. Dacă noi scăpăm de momentul ăsta, avem cele mai mari șanse să rămânem top 3. PMGC, IHC still trying to get it done from that western side after they cleaned up that fight between them and IWNRX. Dar doar dacă nu s-apucă IHC-ul să joace și ne bat și pe noi și iau și win și ne ducem. Uite și tu Navi, 7 kill-uri. 7 kill-uri, ce ziceam, Paurică, ce ziceam? Okay, they still want more out of this lobby, trying to keep cutting away at it. 7 eliminations found, they're up to the ridge line and controlling from the east side. S-a apropie cineva de noi. S-a apropie cineva și cred că fix IHC-ul e. Mamă, și lutați acum bine rău după Enigma. Uite, Enigma a dat acum în INS, exact ce ziceam, INS-ul sunt aia din față care n-aveau unde să intre. Bun, și al doilea, hai mă, și confirmațiile. Bravo SnowX, l-a bătut pe Red ăla. Oh, și demo cu noi de acum la REDOOXXYX. Greu. De asta zic, ăsta e momentul, dacă scăpăm de momentul ăsta de IHC, m-a și confirma pe REDOOXXYX. Am confirmat și noi un kill acolo, și al doilea, și al doilea. Faci. The question is, which way is it going to go? Nades in from all three of Virtus Pro through the door frame. A nice bouncer. Aici nu mă interesează fight-ul ăsta deloc între Iamba și Virtus Pro. Doamne, uite ce le dă Navi acolo, băi, ce le face Navi, au 8 kill-uri deja. Mamă, Navi, iar, în Team Cheso, în Roy, se bate cu toată lumea, frate. Asieit, au mai făcut și aia un kill. Team Cheso îl bate pe Six. Mă uit numai din ăla, din... Ăsta de aici încerc să-mi dau seama de ceva. Haha, ce frumos a intrat aici. Oh, hello bro, we are from Romania. Hello. Am 11 kill-uri au Navi. Aoleu, Demo îl bate și pe Rauf. Greu rău l-a bătut pe Rauf. Și mai e numai SnowX atât. Cred. He needs to have an unbelievable pop off scenario here versus Virtus Pro, and Virtus Pro desperate for more points on this game.
Nici o șansă n-are. Potentially opening up a last final chance here moment for them, but Nici o QG șansă n-are. is A dat un wracking nou, dar them erau right now. ținut din Moves 15 forward, părți, knows top 8. ice is low. It's just Uite one Navi, că bit of ziceam de damage Navi. Navi în required. momentul de față noi As he avem steps out for the challenge, and they're 165, down. 166 Virtus Pro de out, puncte, 166. looking Și to Navi try în and momentul cross ăsta the road with one. I don't think they're gonna be able to 161. get too much further, but in the meantime, Blank. Dar nu mai zic că și Asia ei tu sunt în spate și-au prins placement. Ce o să fie pe ultimul meci? Ce o să fie pe ultimul meci? Ce o să fie dezastru? Eu sper să ia IHC-ul meciul ăsta, sincer. IHC-ul sper să câștige. Uite cum își face IHC-ul calificarea pe ultimul meci acum, calificarea. Băi, au avut zonă ok, au avut zonă ok, Paulică, problema a fost că au fost pușați. Au fost pușați și nu au putut să țină. Au fost pușați într-o poziție mult mai bună. N-a vrut că ei stăteau toți într-o casă. Toate dealurile alea erau pline acolo. Zona au avut-o ok până la un anumit moment, care n-au putut să țină push-ul ăla de la IHC. IHC-ul nu s-au grăbit, i-au luat pe rând. Hai și cu ultimul, hai și cu ultimul, măcar din Asia-ul ăsta să nu facă toate puncte. 12, dar măcar Asia-ul e eliminat. Măcar ne batem cu ăștia, dracu, din Navi. Asta e. Ultimul meci o să fie dezastru. Ultimul meci o să fie... Mamă, câte kill-uri fac ăștia, bă. Câte kill-uri fac ăștia. Și uite iar Falcons. Falcons-ul iar ca meciul trecut. Pe burtă, într-o mașină, în mijlocul echipelor. The fact that he goes for an aggressive push like that, you gotta be expecting that Navi's already posted up ready to go. Action's gonna go for a little bit more healing. Top 3, 5 puncte, 5 puncte pentru Falcons. Doamne, ce o să fie pe ultimul meci, bă? Ce o să fie pe ultimul meci? This tournament of Group Green, but unreal shots coming through from Six. Ăsta e win-ul lor. Make their bid in towards the top 3. TJB sweating right now as it's only Godless to stand between Navi and a big chicken dinner. May be able to get all the points they need. 2 more yet to be racked up here as Godless moves on into the smoke. 15 eliminations. Let's put a 16th up there. Nicio șansă, PMEA nicio looks to make șansă, their vere. statements here in Group Red. What a close down elation for Navi. They've just been able to breathe a sigh of relief for the first time in a while. Massive game, 26 pointer, I believe, on that one with the chicken dinner on side. And again, cel mai strâns final ever, cel mai strâns final de turneu ever. We get a nice circle over towards that northwest side. We're getting a chicken dinner, and that sits them Lasă că comfortably la towards the PUBG top mai așa side cu of așa, the dar lobby. uite ce bine au făcut acum. Oh man, Navi. We keep thinking no one's gonna be able to put up big numbers the rest of the day. Bine, mă, au avut bine rău de tot, au și profitat, au făcut și kill-uri, au făcut... That should, I mean, I don't want to call it, gentlemen, but that should almost be solidifying them a top 3, right? That should Vreau să văd clasamentul ăla și după aia vă arătăm și ultimul jucător din echipă și IGL-ul din echipă. I mean, a game like that, I mean, Ca să terminăm complet de prezentat echipa așa pe live. Because they were just like, that's it, we did it, right here, right now. Going from 5th place all the way to the top 3, let's go Navi. That was a big slam too. I'm telling you, whichever team gets it for Group Green is like, wait, why is my desk broken? What happened? Slammed it too hard after that win. What a game! But realistically, Navi, hey, Jason, you called me out saying, "Oh Max, you said earlier they were in trouble." They were somewhat in trouble because they had 4 teams southeast. You had Falcons, you had the side, you had Navi, of course, you had TJB, you had FaZe. They're able to weather the storm over there, get a bunch of eliminations and loot, which is very important in this late game. They had grenades, Molotov smokes. And then make the cross over to Team Kesso as they are fighting Vengeance and then start just obliterating teams from that high ground spot in the dips. And look at the player stats, 989 damage, 829, 709, 654 from every single player. That is a great ratio for every player on Navi. That's mental. I'm sorry, Axer. I don't think you're getting a spot back on the starting lineup here for Navi. Mamă, cum o să arate clasamentul ăla acum, frate? Că Navi a venit Navi pe 2, noi ne-am dus pe 3. Falcons s-au mai făcut și ei ceva acolo, Asia-ul la fel, că au prins placement și aia locul 4, ceva de genul. I mean,
Clutch time, baby. Adică, Clutch time. cum e Lemon clasamentul shows ăla up ea? with 6 eliminations, second to nu last arată. game here. I mean, they were down and out. I mean, you couldn't write a better story for these guys. So they've got to be so pumped. One game left. At this point, all it's S-au bătut, băi, s-au bătut Navi cu toți. Se băteau cu două echipe deodată la un moment dat. La un moment dat se băteau. You're going to see which teams are going out. And if you possibly can engage or if you get into engagement with one of the teams that could take you out, you just got to take them out. And if you do that, that's it. Strâns You're in the rău grand tare, final. frate, rău tare. Man, I mean, for the teams that are going to have to catch up, they have to pull off a miracle here in the last round. I think, Jason, going back to Lemon real quick, they were looking at CSA in spring and they saw him in the hot drop fight like, that guy's pretty good. And just slamming their credit card on the table like, oh, we want him! How much do we have to pay? We want Lemon on the squad. And to be honest, this is hai că zero emoții. Vezi, mă, când stăm, bă, de fiecare dată, bă, n-a fost, bă, neam de neamul nostru, n-a văzut un turneu în care să zici, da, frate, suntem calificați, n-a niciun stres. Oh, frate, noi să ne jucăm până în ultimul meci, da, sweeping so many teams on the eastern edge of the circle. Ideea care e? Să facem așa un rezumat. Unless chance, de fapt nu, în survival s-ar duce fără probleme sau așa. Dar de ce să renunți la o șansă ca te duci în finală? The amount of bullet shots by that team must be an insane number. What the hell? Să stai iar să joci survival, să joci less chance. It hurts to see. We don't need to talk much about it, but obviously that was a fight that probably Virtus Pro should have won and should have won earlier, as you were saying, Max. They need to push it quickly, or else they're going to get third-partied. But one team I do want to mention about holding on, REDOOXXYX. IHC. Pe n-ar fi imposibil, adică au mai fost chestii de genul. Stai o zi, două, trei pe locul întâi și după aia... Right? I said that the nail was already in the coffin, and now IHC decides to do something in the final hour? Mamă, 12 kg-uri au avut și IHC-ul. Au ținut bine, partea bună că măcar că IHC-ul i-a scos pe Enigma. Că dacă nu-i bătea nici pe Enigma, ar fi plecat Enigma cu 4 puncte pe IHC, plus ce mai făceau și ei 2-3. Sigur ne băteau și pe noi acolo, pentru că aveau zona mult prea bună. Mai făceau și pe noi și kill-uri. Așa? Și aia era, și după aia iar, eram nici pe locul 3 nu mai eram, ne duceam iar pe 4. Like that, I was like, there's no way they're gonna get enough points to do it. Then all of a sudden, they take out IWNRX, who just won the game. That's crazy. Așa-s români, noi așa ne nouă așa ne place să jucăm. IWNRX not even on the first half of this page, so top 3, guess what? Once again, it's going to be all over the place, except for TJB, because they're just always in first place, it seems. But really, it's going to be changed. I think we're going to have Navi pushing up there. Falcons were able to survive into the top 3 thanks to action, which I think they could have gone further, but losing players early is kind of been a recurring issue for Falcons this tournament, it seems like, in the league stage. 8 puncte, 9 puncte, erau parfum meciul ăsta, 9 puncte. Furia have not been able to maintain rămânem cu niște șanse mai mari. Acum vă dați seama că în momentul ăsta, dacă meciul ăsta, noi murim primii, eu sparg monitorul ăsta dacă moare vreunul, mă rog, nu vreunul. I think we're almost have to call it as over for them, unfortunately. And Max, mamă, uite, comparați heal că și-a băgat 619 heal băiatul ăsta. Comparativ cu The Wolf care și-a băgat 47, contează mult și zonele pe care le ai, frate. Contează mult și zonele pe care le ai. Însă și la ce arată acolo, arată că s-au bătut puternic. And now overalls in Navi. Băi, băiatule, băi, Navi s-a dus pe 1. Deci Navi s-a dus pe 1. TJB got 1 in that last game. Deci suntem la 10 puncte de locul 1 și la 8 puncte de locul 2. Și în spate îi avem la 3 puncte de noi pe Asi. 8 și la 7 puncte pe Nexroia. Ce bine că a murit Nexroia acolo. Cât de bine a fost. TJB, after an insane day they had yesterday, getting 2 schimb la Navi. Absolute madness here, and going into this game, this point sponge is going to be. Nu, mulțumesc, Doco, nu mai trebuie, bro. Nu mai trebuie. Momentan sunt prea ocupat și o să fiu și prea ocupat cu echipa și cu live-urile pe care o să le încep, că trebuie să încep și eu live-uri să mă joc și eu și mai alea. Și nu mai am timp să-mi pierd cu într-o comunitate prea toxică și nimic nebună de nimic. Am prieteni și mulți cu care mă știu și băieți, dar restul sunt... Băi, am văzut și clasamentul
Și eu zic să vedem și noi cel de-al... Oh! Mamă, fii atent, frate, de la Paulică, cea care e cel mai bun comentator de PUBG, încă 5 euro acolo, respect, mă, Paulică, mă, mersi. Mă, nu știu, să zică, frate, să zică lumea acolo, care e cel mai bun comentator de PUBG. Cât vorbesc ei, eu o să intru să iau link-ul să vă arăt și ultimul jucător și IGL-ul echipei. Yeah, I think dinner will cut it for sure. Gyroscope have been, I mean, like Max said before, right? They've slipped from like 5th or 8th place down to potentially not even qualifying. Like Gyroscope has had absolutely no results these last 2 days. They've done absolutely nothing today, to be completely brutally honest about Gyroscope. They've had nothing go their way whatsoever. They've had circles go even somewhat close to their initial drop locations, and yet nothing's been happening. And you know, Jason, we've heard so many people say, oh, I'd see they play well in PMGC, they just don't care about the other tournaments. No, nu-ți bejera, nu o să joc, eu nu o să joc. In match 23 of the league stage. Vor să joace numai și numai băieții. Gata, mă. Și acum, deci pe lângă cei 4 jucători pe care îi avem aici sus, Scarix, Flavius, Rareș și Anănădrei, mai vine și un al 4-lea jucător, al 5-lea jucător, scuze, care și IGL-ul, și Fragger, și de-alea. Ba, hai să închidem astea, să nu ne facă lag. Și hai să vedem dacă găsim ceva clipuri la domnul... Mamă, de ce se vede așa, frate? Iar dacă dau direct așa, la domnul TNT Black KKKK33. Deci îl avem pe domnul Black, cel de-al 5-lea jucător. Stai să dăm pe mut ăsta, că el ne-a zis mereu dă pe mut ăla. Și hai să vedem, frate. Deci a postat frag movie de când e în TNT. Și e de 4 zile și are frag movie deja. Ia fi atent, asta o știu faza. Bum, și al doilea bum. Ai tat. Mamă, l-așteaptă frumos aici să pușeze el pe torpeda. E mai bine își punea torpedou. A, și altul cu shotgun, frate, altul. Mă, numai jucător de shotgun am, frate, în echipa asta. Dar stai că cine-i făcea lui ăsta suport acolo de damage-ul ăla? Ele, frate, ele, e fragger, el e flanker de ăla, e de toate. Ai gel cu apucători și de fragger, și de suport, și de... Oh, ce să pusese ăla pe burtă acolo. Uite, îi vedeți aici, Flavius, Andrei, Black, Rareș. Bun, ăsta e primul frag movie. Sau? A, nu s-a terminat. Sau? A, ba da, mă. A, aici, deja, pe de-alea, când se schimba numele, pe de-alea. A, uite, mă, că mai avem. N-au ei foarte multe de cum le zicem, mă, clipuri, dar or să posteze. Urmează să posteze. Doi nebuni și a bătut pe amândoi și pe al 3-lea, uite, bă, frate, mă. Trebuia ala așa, știi? Bă, ce-a făcut ăla, mă, frate, mă? Ia uite-l, mă, frate, cu Black. Laser. Bine. Haide, mă, hai, 1v3, pregătește nade-ul. Unde-i dat putușor așa, bam, și pe ăsta. Lui ăla i-a aruncat mașina din față, bun, și nade-ul ăsta, bă, joacă bine cu nade-uri, cu de-alea. Joacă cu nade-uri, de-alea. Asta o să fie Blackahala. Asta că s-a terminat. Da, tankurile alea. Uite-l. Mamă, 1, 2. Mamă, și shotgun-ul ăla așa pervers. A așteptat un pic, și ne-a pușat, și-a băgat heal. Ia să duce ea. Bam! Oh, nici. Așa, mai bine. Le-am luat manager, frate, rus, joacă numai turnee și semifinale, finale, toate cele pe CIS. În altundeva n-ai unde să joci, de asta zic. Am fost, nu mai știu, am vorbit cu băiatul la 100 de euro pe lună, dar și le dau turnee, frate, și au turnee frumoase de jucat. Și în fiecare zi la 5 și la 8. Că de asta zic, un scrim, un turneu nu ți ajunge pe zi. Bine-s aici, bine-s. Ia mai e?
Mai e unul chiar. Stai că ce penetrează. Bine. De asta zic, la stream-uri și la open stream-uri, locul n-ai să faci bro. Alea doar în caz, bă, n-avem nimic ca să avem niciun turneu, că n-ai nici turneu prins zilnic, dar la ruși vezi că sunt ruși, sunt turnee de... De-aia sunt ruși la nivelul la care sunt. Au ce juca, frate, au... Trage cu un flor, cu un plan, da, îi trebuie să le lasă. Bun, bun șoganul ăsta. Bine, bă, plecule, mă, și el a fost cel de-al 5-lea jucător, băieți. El a fost cel de-al 5-lea jucător al echipei. Așa. A început și meciul și trebuie să ne uităm aici, trebuie să ne uităm un pic și aici. Îl adăugăm aici sus și pe el. Back with a fantastic game as well. They start in La Cabreria towards that northern side, see if they get any more points going and try and beat out the scoreline coming through from Team Spirit in Group Yellow. But honestly, I'd just be happy to see two PMSL EMEA teams taking first place over in Group Yellow and Group Red. But we know PUBG Mobile is 33, nici nu mai știu cât avea, ceva de genul. Gata. Team, they can strike anytime, anywhere. Și cam așa arată echipa până în momentul de față. Cam așa arată. Băieți tineri, băieți cu potențial, băieți care băi se antrenează și au zis și uite, acum vă zic și vă în față la 80 de oameni și cât să ne mai strângem. Ei au zis că or să fie sinceri și că, nu sincer, serioși, asta am să zic, or să fie serioși și că, până la urmă, bă, e important pentru ei, că de asta să joacă, să facă un rezultat și așa mai departe. Eu ce fac, încerc să le ofer asta. Nu știu cum să-i zic, mă, frate, mă, poate, mă rog, nu mai, să-i țin aproape, asta, mă rog, pe chestia asta mă chinuie acum. Înțelegeți voi că nu știu cum să zic că... Așa. Ei au zis că or să fie serioși. Acum totul depinde numai și numai de ei. Taking it for granted that they're in at this stage. Nick the Galaxy, SAA, IWNRX, all of these teams could surpass their scoreline here, and if two of them do so, they're out of the top 3. Asta e echipa, băieți. Ați dus, da? O luăm de aici ca să punem, să lăsăm să vadă și echipele celelalte, gen astea. La ăștia de joacă pe aici. Băi, și ultimul meci acum, băieți, e ultimul meci, ultima șansă, ultima lor șansă să se mențină în top 3, să se mențină în top 3. Sunt doar 3 puncte diferență de locul 4 și doar 7 puncte de locul 5, ceea ce nu e chiar atât de imposibil. Exact, Paulico, eu vreau să-i încurajez, vreau să uite, poate dacă, spre exemplu, și-ar fi făcut echipa asta, nu-și permiteau ei să, ca în formula asta, să aibă bani, să-și plătească un manager. Uite, spre exemplu, chiar aș vrea să mai strâng niște bănuți. Să mai strâng niște bănuți, poate iau lui Scarix un adaptor, că el n-are adaptor de 15.000 de bani. Nu e aici în locul Navi. Exact, exact. Ce mare lucru. Mare lucru. Uite, IHC-ul are șansă să se califice și ei în survival stage. Adică au dat drumul la brațe puternic IHC-ul acum pe final. Adică chestiile astea, chestii pe care nu le-ar putea avea în alte echipe, știi? Un manager bun, ne folosim de, nu pot să zic de influență, de oamenii pe care mai cunoaștem, poate reușim o perioadă, luăm un coach, vorbim cu un coach pentru niște informații, ceva așa mai profi, mai ca lumea, mai alea. Pentru niște intrări, de adaptorul că le-au eu. Bă, ca să iei un adaptor, uite, nu, al meu s-a îndoit, dar nu știu pe unde e. Să iei un adaptor de la așa mai bunicel, eu zic că ar fi vreo 150 de lei să iei unul de la ca lumea. Ca să n-ai probleme cu el, știi? Adică undeva la vreo 30 de euro, să zic, pe acolo. Sau nu știu, mă interesez, poate zice lumea, bă, nu, vezi că uite, adaptor e bun, rău, adaptorul ăsta. Înțelegi? Pe chestiile astea. De-aia zic, așa am dat și eu pe ăla. Eu când am dat 300 de lei pe el atunci, ăla de la Belkin. For them, it just feels sluggish. The performance feels sluggish. They feel out of sorts right now.
in 16th Adică se vede place. că dai un ban, dai But calitate, even frate. so, Am mai avut și 16th de astea, place de la has a Belgian la show, am mai avut chance niște adaptoare și nu știu, to că ladder puneam pe o up. cutie. Niște Even sărăcii, 16th dai place has a chance to get 50 into de lei, survival dar stage, but I just don't think the energy's there for Virtus Pro right now. I Rough. think that's the difficulty. Pablo la adaptor. O, Paulica, respect, bro, When it comes respect. down to Mamă, those final acolo moments arată where leul ăla. it really is a do Bine, or bă. die Mersi, situation, mersi. they've died. Apreciez locul, dacă vrei să faci treaba asta, No apreciez. doing. And it has been their undoing so far. Exact pentru chestiile astea, știi? Pentru niște intrări, poate la niște turnee, să avem niște fonduri așa ale echipei. De la manager, de la un cablu, că na, poate restul știu că vreo 3 au. Pentru un cablu pentru Scarix, ca să aibă. Pentru turnee, uite, am vorbit cu managerul, te costă vreo 5-10 euro VIP slot la finale de alea frumoase. And that is indicated by the fact that Păi Dragoș, stai așa puțin, bro. Spre exemplu, să zicem că telefonul poate a fost, de fapt a fost cumpărat de părinți. Mamă, uite ce zonă aveau, băi, și ce shift să dă. Uite ce zonă aveau aici. Ce zonă bună, stai că nu se vede. Ce zonă bună aveau și uite unde e. Am luat perfect, Paurica, apreciem, bro. A luat cablu, mai trebuie adaptorul. Not an easy spot to be playing in. IHC on that western edge. Exact, și nu poți să te duci, hai că telefon și oricum nu au dat 60-80 de milioane, bro, că nu toți își cumpără telefoane noi, nu toți își au telefon, nici eu nu-mi permit să-mi iau telefon nou, eu când mi-am luat telefonul l-am luat în rate. Pentru că, na, și deși faci ca ăla, zici că, bă, da, dar tu muncești alea, n-are importanță. Mamă, ce nașpa pentru IHC. All four of their players surround with a DBS at his side. That's all he's got that stands between him and elimination here. And the first blow to be struck against IHC. But in comes the backup. A drop down, and Flower goes down first. That Triple S can't Nu quite contează handle locul, it. The rest of fiecare the team are comentează coming cum on in as vrea, well. bro. Dacă n-ar face Quick ceva succession, bine, but nu s-ar mai Cosmos uita does go lumea. down Dacă to a se uită spray lumea în from continuare, long. să că IHC ceva committed face to bine, this. știi? Their last De-aia nu chance trebuie to să make the dăm hate tables, în stânga and și against dreapta the și trebuie să ne vedem tabletop strict de themselves, partea who've got noastră. thrown for the last match. Can they take them all the way down here? Going down early for TJB would be disaster, but another of Băi, IHC e nașpa pentru a IHC, massive că e fight. șansa The lor, frate, e impact on șansa the lor overall să standings here, Blank and TJB need to califice. hold on, but he goes down to Survival. Rogue. IHC extracting TJB-ul să value, nu... point after Bine, point from bine. TJB's side, Las-o and it ăla. is disaster as they lose one. Oh, și vine Both și ziua ăla teams acum. going down to Bun, bun, three. bun. Demo needs the res. He's across the road and Rogue is in with the Bun, nades for the bine, over towards vreau 6-7-6. să câștige IHC-ul fight-ul ăsta, TJB tată. now again on the ropes as the crash comes back in from Ziol. Rogue De-aia and zic, Ziol Dragoș, looking nu to trebuie take să ne on the uităm, two bro, că dar from ăla nu-și TJB permite să facă aia, themselves. să It is facă aia. so Bro, dacă, down to the decât wire. să dăm hate, And să in the zicem first chestii fight, de-astea așa everything could be decided. urâte sau mai știu eu ce, IHC mai making bine hai that să fim, breakout frate, versus bun. the Și second place ce nu team. ține de Queso noi, with the nu... most chicken dinners. Team Queso on the Oh, side as well. bine, mă, taking a mai rămas shots. unul Oh singur my din TJB. days, Unul Rogue is singur a mai down. rămas din One player TJB. left alive is IHC Eu stau in să a dea revive acum, dar 1v1. își dau și aia Rogue revive gets pe flushed partea out, cealaltă. and IHC's dreams might just be shattered in these moments. They go for the res, but so does Aia the zic, enemy dar team. A tot long ai range hate în altă nade, parte, though, știi? Și heads nu e across, ok, știi? doesn't Nu e quite ok do the pentru că damage, na. and TJB De asta is zic, still fiecare, alive uite, și here, eu, but poate lumea IHC nu, right mă on rog, the brink, oamenilor nu le gets a convine că Roy, vorbesc down pe a aici de player. echipă sau ce mai Every zic eu pe point aici și nu matters though, Blank. zic Both 100% teams de come meci, away știi? Adică și de losing mine two, poți să te iei but exact în gaining același 2 mod. points. That is huge. TJB are back in first for now, and Na'Vi need to make a bid back for it. If TJB fall here, if they get cut out now, it is a big opportunity for multiple teams to get Știu, past Dragoș, them știu, here. de asta zic, dacă And nu that s-a could putut, be bă, a de asta massive zic, încerc eu upset să given fac the lead that they treaba have asta, coming măcar into da, îți dai today, seama că the strength that n-am they cum să showed ajung la at the nivelul start de of the day telefoane as sau alte well. nebunii. Bă, dar It poate would be a dacă reușesc big de un change. adaptor de ceva, But on that e southwest bine, side, mamă, they're cât de gonna be left aproape alone for enigma a de moment Navi. longer. Cât de aproape enigma de Navi acolo, dar e bine că nu Bound, au, feeling au, like nu a se bat king on momentan, an dar au island info foarte towards mult. the Adică de la second Narvalou, care e half jos of this acolo, group. îți bine Now rău de tot. finally the boats are arriving. Asta This zic, dacă island is reușesc now să strâng să occupied and cumpăr un honestly adaptor, păi e un looking to început pentru mine să vă, dethrone bă, da, Tongji about avem potențial și and putem să facem exile ceva them cu echipa from și the top să vă și three. ajut, știi, să They vă are și not ajut that cu far ahead, and it's likely that ce se întâmplă ISIA acolo. as well as IWNRX could ladder up over the top of E them. problemă că dacă le pierdem pe And it will REDOOXXYX, în take momentul în some care avem ginormous acum nevoie games. de It's orice... down to ASIA and IWNRX to make that happen here.
Primele 3 echipe bluff se duc direct în finala PMGC, echipele de la locul 4 la 11 se califică în survival stage. Team Queso has oversight. Enigma Galaxy's wrapping round on that western edge as well. Exact, exact. Bă, asta le-aș zice și eu, știi? Adică și eu aș zice, bă, uite, pune și tu deoparte, frate, 50 de lei, dar numai că na, poate e greu cât de cât să zici că, bă, pe da, dar așa mi-au adaptor în câteva luni. Aia e, trebuie să pui acolo ceva deoparte. Adică și eu sunt total de acord cu tine, știi, pentru... Dar numai că îl iei acum pentru că ai nevoie de acum, dau un exemplu, dacă vrei să dai drumul la un antrenament și să fie tot ok, să poți să profiți de oameni 100%, să zicem așa. Like I said, the energy wasn't quite there and they have to lift themselves up somehow, some way. Someone's got to prop this team. And shots from the backside, it's East. Finding the off angle, that's 2 down, and Virtus Pro might be our first team to be leaving a tournament here in Group Red. Clar, clar, Dragoș. Acum vii și tu cu 10 euro, mai bam, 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 colo și rezolvăm în 20 de minute. Falcons may be the main beneficiary of this strategy. Locul a zis că pe data de 12 și o să fim live și pe data de 12. Sau 12 zis? O să mâine, poi mâine și răspoi mâine să facem live și cu ESF, unde avem România reprezentant acolo. Spot onto Icy. Both knocks not quite gone through yet. There has been a regroup. Exact, și pe lângă chestia asta, Dragoș, trebuie să... Un revolut pentru donații avem și de la. E trecut, uite-l fix aici, în dreapta jos. Nu știu unde să-l lasă să vadă, dar... Careening on the outside edge, Da, să shots înțelege, go through some more, and Top is just lighting up these vehicles, both down to around about half health. De asta zic, într-un fel, eu te înțeleg pe tine, Dragoș, perfect. Că dacă vrei ceva cu adevărat, bă, strângi. Dar încerc și eu chestia asta pe partea de să-și și motivezi un pic jucătorii, știi? Să-i și motivezi, bă, uite, hai că nu trebuie să strângi tu 3 luni de zile, te ajut eu cu ăsta, vă ajut eu cu un manager, da, și ăla costă, te ajut eu cu chestii. Uite, vin și oameni în comunitate care vor să ajute o echipă la început de drum, că na, e o echipă... Bă, ce bine că a venit RedOXXYX de acolo. Hai să vedem în continuare, hai să vedem în continuare. Fight acum Navi versus Furia. Lemon, bă, ce mamă, chiar mă gândeam, zic, bă, să dea neamă dacă îi bate Lemon pe toți acolo, dă un colo de treabă. Mă, și pușează în continuare Navi, pușează Navi aici. TGB-ul mai pierde un player. Bine! Haide mă, 1v1. A, mai vine unul. Hai. S12 versus DBS 1v2. Pregătește nade-ul. Haide mă, haide. Nade goes through, denies that res attempt, another nade from reușește un revive aici? Ăștia tot dau nade-uri, deci dau și revive-ul. Mamă, din chest să-l bate pe Narva cu minimul, dar... Da, ăla e, Dragoș. Oh no, IHC down! IHC are out, blank! That's it, they haven't been able to make it. That denied point doesn't put them in the tiebreaker with Getso Roy, denies them any other opportunity. And TJB with the res denying the access. Și uite bă că l-a și confirmat pe Narva, bă, nu-i bine mă deloc, mă. Nu-i bine deloc, Navi să bate acum cu Furia și... A lot of reaggressives here coming through from Navi onto Furia. Furia currently in 15th place, had a chance, nice nade, doesn't quite do the damage. Silence on that top side, desperately. HC au picat fix acolo pe 12, frate, la un punct. Momentan era un punct, poate se duceau 2-3. And Navi is struggling to find these knocks. This could be good from Flip. Tot, băi, dar câte nade-uri mai au, că ăștia de când au pușat tot dau nade-uri. Ăștia de când au venit aici tot bagă nade-uri, vere. Mai au multe, naibii. A încercat acolo, dar a ratat geamul, că dacă sărea din prima pe geam și făcea pic, l-ar fi bătut. Hai să vedem, 3v3, sper să bată Furia, sper să bată Furia. Mamă, e problemă rău, Next Roy, Asiatus, full squad. Massive damage. This might be time to toss a quick nade up the stairs here. Great shot from the sidelines though. There's the nade in towards the top. Still doesn't find too much of it. Bine mă, bravo! Flip is holding his own on the outside, but nice shots from the S12K will blast back Flip.
Ah, bă, prost ești, mă! Prost ești și tu! Prost ești! Cum, mă, prostule, mă, să faci pic pe scara aia acolo, tu tragi cu shotgun-ul și vrei să tragi pe găurica aia? Dacă ești prost, uite, Navi acum să duc și ăștia, Navi 4 kill-uri, TGB-ul 3 kill-uri, rămas un prost în viață. Noi în 3, dar ieșeați ei, tu full squad, Next-Roia full squad. Falcons-ul nu mai zică și ăia, și Falcons-ul, mă, dacă fac 10 puncte Falcons-ul ne-au luat. Like you say, with TongJiaBao down into second. Nigma Galaxy not out yet with 3 players. It looks like TongJiaBao has been found on the outskirts. Virtus Pro in a fight against Tianba. Tianba in the middle of the tables, looking safer than Virtus Pro are. But right now, Virtus Pro seem to be a little bit in the lead on this fight. Bine, de-aia asculti-mi, mă, de-aia asculti-mi. Uite, toată lumea se bate pe jumătatea asta, aici, partea de nord, unde-i Navi, nu-i nici dracu. Next nade could seal the deal, but a big one up on high. Launched straight back into his face there. And Virtus Pro trying to stay on in with it. The nade dropped at his feet, and there's the light up from the off angle. 2 players down for Virtus Pro, and it's only Icy and Koa cowering under Pride Rock. The shelter from the top rope, and it's the Falcons above them, perched on high, who can change everything. One Mongolian team goes down and another steps up here for Falcons. Așa, acum vine Falcons deasupra, îi bate și pe ăștia din Virtus Pro, după aia intrarea lor în zonă lejeră și bine, mă! Aia zic Snowix! Că în stânga noastră era echipa aia cu albastru și era fix Vengeance-ul, care și era uf. Bine, Redox! El are pe Redox în spate acolo, mă, să-i facă dublajul. Hai că ne arată și nouă ceva dacă e. Hai că ăsta e unul HP, dă nade, dă-i nade, dă-i nade, dă-i nade înainte să bagi heal. Bravo! Bravo! Aia zic! Aia zic, mă! Vezi că se poate! Se poate, dacă zic se poate. Se poate, frate! Talent! Avem și noi 2 kill-uri acolo, un knock. E bun și ieftin. E bine, frate, 2 puncte, 2 kill-uri, 2 kill-uri, mă! Uite, Next-Roia se bate cu Asiei-tu. Exact ce trebuie. Virtus Pro se bate cu Falcons-ul, care e talent. Ce e acolo? Ia scos pe ăsta-i push-ul pe care vrea România să-l vadă. Ăsta-i push-ul și fight-ul pe care îl vrea România. Asiei cu Next-Roia. Haide, mă. Mamă, bine Swain cu knock-ul la Falac. Deja Asiei-ul rămas și 2 player. Ăsta țopă e pe aici, crede că merge bug-ul. Bun, mamă, ce frumos, l-a prins metri, mai e unul în dreapta. Ține push-ul spray în continuare acolo. Ia ce geam, vezi că e alișinat. Bine, mă, mamă, 2 knock-uri aici, cineva să vină la third party, cineva să vină la third party aici. Mamă, bine, Asiei tuipa, asta e partea bună, Asiei tuipa, acum a venit 163 de puncte. Mamă, să bate acum Alterigo cu Gyroscope ăștia. Bun, deci 2 amenințări a scăpat. 2 amenințări acolo a scăpat. Next-Roia zona peste ei. Au intrat în zonă. Uite pe săracul ăla de Long Zill, bate pe Redox cu nade-ul. Scoate săracul ăla de acolo, băi. Scoate-ți leșinatul ăla de acolo din TGB. Mamă, fii atent ce face Next-Roia, că îi bate și pe ăștia. Doamne, ce third party au dat oamenii, vere, ce third party au dat oamenii mei în groapa aia. Bă, dar nimeni nu dă revival-ul Redox acolo. Bun, i-a dat revive, dar bate-ți-l, mă, nu-l vede nimeni, mă, uite, acum. Dar să uită săracii aia din dreapta de acolo, să uită. Uite, ăla are AVM, mini. Will they be able to do it? Nigma Galaxy on the west, they've got Longs to deal with, and again, he is the team that's in their way. If they can get over TJB, maxim să zici că iei Rigio ăla din dreapta și îl bați, da. Hai mă, hai o zonă mă mai decentă, frate. Hai cu o zonă mai... Bă, e bine că ar putea lua pe aici până deep-urile astea. Dacă nu ne batem cu Navi aia care sunt în... 2 au rămas, e bine, bun. 2, dar ei și unul ți ajunge ca să strice socotelile. Nu cu dreapta, că e timp chiesul acolo și mai mulți ca voi. Au AVM-uri, de-alea. Ce-aia mă, că nu să joace TNT-ul la niște meciuri de-alea importante, să zic așa, calificări pe undeva. Just longs remaining. If Nigma Galaxy can secure this one, it will be Next-Roia, NRV holding on to that first place position for now.
TGB-ul nu moare, Navi nu moare. So Noi avem abia 168 acum, 168 și încă n-am prins placement, încă n-am ajuns la placement. And that in the final match of our 24 game set is crazy. E bine că Team Cheso a intrat aici, Team Cheso e bine că a intrat în betoane. Noi trebuie să scoatem pe prostul ăla de long. Oh, bă, că nu mai e nimeni acolo. Îl aveți numai pe leșinatul ăsta în boschet. Nu mai e nimeni acolo, că trăgeau de mult. A, mă, dați-mă în groapa asta, mă, dă-l în sânge. Sau măcar plecați cu stânga. REDOOXXYX on the outside could be caught on the broadside by Longs in the bush. Ia uite-l, bă, bă, ăsta încă nu-l știu aici, mă, pe ăsta, mă. Long's in the fight of a lifetime right now, hidden inside the bushes. I'm having flashbacks to Luxy. Bravo, mă, bravo! În sfârșit, au scăpat de ăla, TGB acasă. Deci TGB-ul n-a prins nici placement și are 177. Da? Și noi avem 170 în momentul ăsta, tot cu puncte de placement. Hai cu 7 puncte în meciul ăsta. Hai cu 7 puncte în plus. Hai, mă, hai scoateți aici Nexruia, scoateți Nexruia din groapă. Hai că scoate. Bine, mamă! Haide, mă, cineva pe dracu, mă. Bă, dar s-au furat 2 kill-uri acolo, e bine, e bine. S-au furat 2 kill-uri în ei. Last chance there for și noi unde intrăm, bă? Doar nu intrăm în phase, dracu. Had an unbelievable chance there phase, full squad. Push Alter Ego further into that match. A 1v1 it came down to. Trebuie să-i scoată ăia în galben, trebuie să-i scoată ăștia din galben de aici. Hai că nu se vede mouse-ul. Trebuie să-i scoată ăștia din galben pe proști ăștia doi care au rămas de aici. Dom, Tinchesu acasă. Așa, top 6, deja 2 puncte pe placement. Șansa noastră cea mai mare e ca Nexruia să pice acum. Nexruia să pice acum, că sunt la un punct. În momentul de față sunt la un punct în spatele nostru. Haide, mă, hai, mă, puțin noroc, mă, hai puțin noroc. E bine că noi suntem sub phase, n-am intrat în ei. Suntem sub ridge-ul ăsta. All eyes on Nigma Galaxy and IWNRX, potentially even Falcons, who hold a massive amount of space. Dă zona sus, măcar, dă zona sus. Bun, e bine și așa. E bine și așa. Că ne putem duce cu las proștii aia din nave acolo, dar trebuie să le și leșinăm. Cu Pancer, mă, auzi tu. Won't really be able to do too much with this game. But they definitely have a chance to take it home here. IWNRX with 9 eliminations blank. They only have 2 of their players alive. Roiu a pușat hala aia în capăt. Aici trebuie să vină, mă, trebuie să vină Nexruia, trebuie să vină și să moară în Falcons. Ăsta-i. Mamă, ia muta mașina lui Rauf. Stai așa, dă-l un pic înapoi. Pușează phase-ul încearcă, mamă, dar ce-i sare mașina lui ăsta sus, bă. Bine, REDOOXXYX, bravo, tată, bun. Bravo, bun, bun, și ieftin. Unu, mamă, dar mi-e frică de nade-uri, bă, că dacă primesc ăștia nade-uri aici s-a terminat. E bine că vine și Roiu, cred că te parte pe acolo. Bă, exact ce ziceam, bă, de nade-uri, bă. E bine că e Nexruia, hai să Wolf, 1 și mai e 1. Bravo, SnowX, bravo, tată, bun. Bun aici. Dublați-vă, dublați-vă, fă ceva acolo, Rauf. N-are timp de așa ceva. Nu, mă, uite, bă, uite timing de 2 lei, bă, uite timing, mă, fratele meu, bă. I think with the top 5 as well, IWNRX might just be able to get in off the back of this one. For Tongji about, I think Falcons need roughly 17 more points, so a chicken dinner and 14 elims on the game. It's going to be rough for the Falcons here, but they can certainly excel over third place quite easily. 159, I'm so curious to see what happens going forward, but I think for the Falcons, they have a real good shot at that top 3 right in those final moments, John. Trebuie să moară acum. Dacă nu moare acum, și mai fac un kill, ne-am dus. Trebuie să-l scoată pe ăla din Nexruia. Trebuie să-l scoată pe IWNRX ăla.
Bravo! Bun! Bun! Mongolian E team, bun! defending champions go down. Pentru că au Back in. 5, 3 placement, 12 puncte și asta ar însemna... Bă! Stai așa. Asta ar însemna 171 și noi avem 170 cu 2 de placement că a terminat pe 6, 172. E bine! Nu e bine, mă? E bine, mă! Deci 168 71. E bine, mă! E bine! Acum să nu câștige Falcons-ul, corect. Acum să nu iau in Falcons. They just back it off. They know all these squads towards that western side. They're in awkward terrain right now, and they have to come out. Na'Vi though, Puncher as well as Six. This dynamic Falcons-ul nu trebuie să ia win. Asta e altă problemă. These final moments as clutch maestros on the team, they've certainly done a lot. Hai mă, băi, lasă-o dracu, mă. Hai mă o dată în viață, mă. O dată în viață să avem și noi noroc, mă. Atât, n-am cerut. Be happy in their performance. With IWNRX going down, I don't know if they've done enough to jump. Hai, dă-le, dați-le aici. Bine, bun, top, eliminat. Hai, roiule, aolo, și s-a trezit FaZe-ul, rasa mamei voastre, s-a trezit FaZe-ul să pușeze acum. Vă în gură, în loc să pușați în stânga, bă, proștilor. Aolo, să bagă și Na'Vi, mă, ăsta nu se bagă ei cam ăsta. Uite ce zonă are Falcons acum. Yeah, FaZe has been a wild ride today in day 4. Unde mă Na'Vi pușează? Fii atent că Na'Vi nesimțiți pușează sus la... It will start to push them off. Mă gândeam că să duc sus la FaZe. And maybe this is the end for FaZe, but a survival stage from the brink of losing, of going into that bottom five. Și nu cred că e singurul, Kabuki, nu cred că e singurul. Wonderful job to stay within mă, proștilor, nu aici, mă. Pușați-i pe proști ăia din față, din Falcons. Na'Vi, Falcons, as well as FaZe, 2v2v2. What a way to end this one out. Will the Falcons be able to do enough to push their way back into the top 3? I think with this game, we may have a second EMEA top table blank. That first place for Team Spirit over in Group Yellow, and Na'Vi defending the title over here in Group Red. They will pass the torch to Group Green and see what they can do. But the Falcons still want to try and push them out. Păi asta zi, nu mai rețin exact, nu mai rețin. Aveau 150 și ceva și abia au kill-uri. Ar face cu win 160 și nu știu kill-urile. Asta zi, nu mai... Hai mă, să vedem finalul ăsta, mă. Mamă, FaZe-ul margează uneori să fie... Da, sunt forțat să avanseze un pic, East and Icy. Să bate FaZe-ul cu Na'Vi, vere, să bate FaZe cu Na'Vi și nu cu Falcons. Nade-uri, nimic. Mamă, e Puncher-ul, nu HP să mor. Au 8 kill-uri, 8 kill-uri au. Trebuie să-i bată FaZe-ul. Trebuie să-i bată FaZe-ul. Will take the shots down towards them, suppression, but Mormon breaks forwards first. If they can isolate this fight quickly, they can handle him and move on to the next, but the spray downs are difficult to make work. Mormon behind the... Bravo, mă, e bine că... Dar acum nu mai știu punctele. Nu mai știu punctele. But have the Falcons been able to find enough? Beating the chest. Nu mai știu punctele, bă. E bine că n-au luat win, e bine rău că n-au luat win, că nu cred că le ajunge. Că minus 4 puncte totuși și 2 kill-uri minus 6 puncte ar avea. Hai mă. That must be sweat beading on their forehead right now. You can see them. They're not sure whether they've made it or not. Oh, it is so close. That's right, it is. It's just unbelievably down to the wire. Are we going to 168-70? Cât dracu au, mă, vere, mă. Bă, dar dacă plâng ăștia, ai bine. And forced to go to the survival stage. They don't think they've done it. Let's see over on the desk who's going through. Vreau clasamentul la final, mă, vreau clasamentul la final. I want to be Maxman right now. I can just hear the sweat beating to head as you're just wondering, did Falcons do enough to qualify
I mean, let's run this back though. IHC getting caught out almost for the roster, but IHC just couldn't hold on long enough and went out their hopes of making it through into the next stage, even just survive. Mă, vreau să văd ăla, mă, vreau să văd ăla, mă, odată, mă, băi, că a fost, bă, lasă-mă să văd ăla odată, că acum să chinuie ăia, fac alea, ca Vuki, așteaptă, frate, să-mi arate clasamentul. Da, așa că mi arată, bă, ăștia, pe Morman și pe din Torres. 12 kiluri și ei, bravo, lor. Almost over involved in that fight, lost 2 players, and after that tried to survive, but bine-s FaZe-ul, vă dați seama că FaZe-ul e al doilea win, au mai făcut winul ăla cu 26 de puncte total, și ăsta cu 22. Man, dude, it's the worst case scenario for IHC. Băi, calculul meu, cam așa ar fi fost. Noi să avem vreo 172 și Next Roya fix în spatele nostru, că a fost Dumnezeu român și a omorât acolo, că dacă ăla mai prindea un punct de placement, să ducea dracu tot. Out of all the teams, they didn't get one finish, they had no idea who they were going against. Putea să facă prostul ăla care era pe burtă, putea să dea unul finish, dar noroc că n-a apucat. I can't believe this team didn't make it, and I just think that they tried to turn that aggression switch on way too late. I said it. I said you don't want to wait until the last match because we saw Circle 5, Circle 6, half the lobby was gone. Hai mă, arată clasamentul la odată. Falcons, they did an amazing game right here towards the end, but those eliminations were getting just taken away from them time after time again. I don't know what's going to happen on the leaderboards, but man, one thing we know for sure, IHC just couldn't do it. Well, there's one thing you can say to just wrap up the conversation on IHC before like it's the end for them, but that means with IHC being officially noi dacă ar fi la egal cu Next Roya, avem mai multe win-uri noi, avem mai multe win-uri noi și am luat dacă ar fi egalitate. 2024, which for me that is also very exciting to see who's going to be lifting this trophy for this hai cu REDOOXXYX în PMGC, frate, hai cu REDOOXXYX în PMGC. We've seen every, well, I don't know, I can say every team, but majority of the teams really showing that they are. Păi de asta zic că și FaZe-ul mai era, că eu am zis de când au făcut primul ăla cu 26, zic fii atent că dacă ăștia mai fac un win de ăsta așa. Have they done enough to get into this one? I would imagine not though, with a crazy back-to-back fight. They fought up against I8, they kept getting shut up against Falcons thereafter, they could just not get comfortable. I really don't know. I just want to get to leaderboards. Tată, mă, mai arată mult, lasă-le dracu de fazele astea, că m-am săturat. Skip the replay. We want to go. I want to see it so bad. Hey, yo, shout out to FaZe. Și ăștia comentatorii zic, skip the replay, încolo. They clutch up a nice chicken dinner towards the end. I mean, the flossing, I think it worked to some extent, right? But still, it wasn't close enough. Ca să vedeți ce important a fost și kill-ul pe care l-a făcut REDOOXXYX acolo, ești nebun. They definitely played better towards the end of this tournament, so you know what? Possible potential for the survival stage. I'm saying FaZe have been playing way better towards the second half of this group. Deci tot nu le ajunge, 22 points on the board, but yeah, 14 points Falcons. They needed 12, I believe, before this game even started, REDOOXXYX. They got 14, but as we know, Enigma Galaxy, they made it far into the game. They got a few eliminations here and there, which, the 14 is just not going to cut it, I think. Yep, I don't think so either. Mamă, Falcons-ul dacă ar fi făcut bine, ar fi avut 20. Hai mă cu clasamentul ăla. Degeaba zic eu, dacă ar fi făcut, nu, frate, vreau să văd. I really hope that they could bounce back in the survival stage. I mean, I'm going to say it already, but we don't know, of course, until we see those. A jucat mai bine ca Vuki. A avut niște nade-uri de-alea bune rău, a avut niște baze mai bunicele acum și a mai revenit și n-a. Tot n-a jucat la nivelul care vrea noi să joace, dar a fost bine, a fost bine. We're predicting that we're going to see Falcons in the top 3 before this group even started, right, Max? Well, it's not over, okay? They can still make it through survival stage, but it's... Ceva? This was one of the teams that we were all looking at to make it hopefully through the top 3, but hey, congratulations to Mormon for getting the MVP again. Other standout, you had Onzen, you had Mormon, and we were talking about Mela a lot when looking at FaZe. Seems like the other squad members have been kind of performing better around him, around Mela a lot more, so really happy with their performance. Păi da, lasă, zicem așa că am murit acolo, dar gândește-te să fi rămas pe burtă. Cine știe, pe un alt rici de ăla și-ar fi avut altă... Bine, mă! Bravo, bă, băiatule, băi! Bine, REDOOXXYX! Aia zic, mă! Aia zic, mă! În sfârșit o să mai avem un român, un moldovean la PMGC, mă! Bravo, bă! Bravo! Haideți, băi, cu GG-ul ăla în chat, nu fiți leneși, hai cu GG, REDOOXXYX!
But I gotta say it, really. Congratulations already to Navi, TJB, and Enigma Galaxy. We will be seeing them over in London for the PMGC 2024 Grand Finals. Băi, The way they've been playing Hot Troops, bravo, I hope mă. they can maintain that for the Grand Finals because these guys literally have a shot at the trophy this time around. But IWNRX Și pe scurt, dacă Falcons-ul făceau win, se calificau, că făceau 4 puncte de placement plus 2 kill-uri. Dacă făcea Falcons-ul win, se calificau. Dar n-au făcut, ce să vezi. Bravo, mă. Bravo, băi. Aia zic, băi, ce mă bucur, mă. Prima dată în viață când a fost Dumnezeu român. A fost Dumnezeu român și s-au calificat. Prima dată în viață când ne calificăm și noi la o diferență de asta de 1 punct. Așa, acasă, Nexrui, acasă, Falcons. Mă rog, nu acasă, ne găsim poate mai târziu. Bine, băi. Măi, și am zis pe live la TD când am făcut eu live și am intrat la el și am zis, bă, mă duc să fac poză cu REDOOXXYX, frate, în finala PMGC. Uite că de-aia mă duc, mă, de-aia mă duc să fac poză cu el acolo. Îmi pare rău că nu o să pot să fac și live, dar vreau să mă duc să mă uit eu live la meciuri. Dă-le dracu, live-uri o să mai fac. Dar așa, să mai văd o finală de asta de PMGC unde avem pe ei acolo, nu o să mai am. Bravo, băi. Bravo. Băi, băiatule, bă, iar am stat pe ultimul meci, pe ultima șansă. Când vă zic, bă, orice kill e important, că e un knock, că e unul care să tărăște pe undeva, bă, tot e, frate, important. Vezi, băi, papata, vezi, frate, unde a ajuns contul tău în finală de PMGC? Mâine începe și ESF-ul. Mâine începe ESF-ul. Băi, da, frate, au fost 4 zile, au fost în top, frate. 4 zile, după 1, pe 2, pe 3 și acum s-au menținut tot pe 3. Și TJB-ul, frate, 5 win-uri, TJB-ul. Navi, la fel, a revenit astăzi pe extraordinar. Bravo, mă, da, facem live și mâine, mă, gata, s-a terminat. Facem live-uri acum, ESF, facem live-uri cu, ne jucăm noi la Ultimate, facem live-uri cu TNT-ul când se joacă la turnee. Adică avem ce face în perioada următoare. Avem. Băieții să se pună ușor la punct din echipă și după aia dă drumul pe live-uri pe ei. Ce joacă, unde joacă, cum joacă. Ei ori să facă live și noi ne uităm din perspectiva lor. Bine, mă, bravo. Deci cu ea mea la turneu, bravo, frate, bravo. Dar chiar, mă, stai așa, e 5, n-au început ăștia vreun turneu, ia stai așa să vedem dacă e la vreunul. Stai să intru pe Discord. E vreunul live, mă? Și azi 2 live-uri. Ia stai, mă, că... Ia, merge. Să aibă și player serioși. Jocul ăsta pentru chinezi e mic. E mic, e jocul ăsta pentru ei. Telefonul... Ia stai, mă, că vreau să văd ce fac băieții, frate. Ne uită și așa ce fac băieții acum la... Oh, și-a dat și start. Hai că nu pierdem nimic. Bravo, bă, REDOOXXYX, mă. Bravo, tată. Dați-i mesajul, stai să vă pun Instagramul lui, să-i dați mesaj cu GG. Cum îi zice, mă? Asta e? Ce facem, mă? A, gata. Motor mi-a luat și mașină. E pe bani. Stai așa, stai că asta voiam să fac.
Cum să-l pun eu pe... REDOOXXYX. Deci are exact așa intrați la el pe Instagram. REDOOXXYX. Cu litere mici scrise, cred. Ia. Da, cu litere mici. Kill-ul pe TGB în tufe. Bă, vezi că acolo putea să se piardă meciul acolo. Deci la faza aia cu TGB-ul putea să se piardă meciul. Dacă prostul ăla din TGB îl bătea pe SnowX, rămâneau în 2. S-ar fi pierdut timp ca să-l bată pe ăla din tufe. S-ar fi pierdut timp acolo. Și după aia ne bătea phase-ul mai repede. Și nu apucam să facem nici kill-ul pe aia din phase. Că am făcut și un kill pe phase. A făcut acolo ăsta Redox. Adică... Dar ăștia fac ambele live privat, măi, ăsta are unlisted. Și ăsta la altul... Tot unlisted e și al lui? Tot unlisted e și... Deci avem două perspective. Și vreau să fac un... Stai să dau ăsta jos. Vreau să le fac rost de un overlay frumos. Dacă am fost plecat un weekend și n-am avut timp, am făcut ceva aceea doar să văd dacă funcționează. Nici logo-ul nu se vede bine aici în colț. Best Team in Town, am pus așa la vrăjeală ceva. Și vreau să le fac un overlay frumos la amândoi. Avem două perspective. Hai că ne uităm prima dată pe rare și după aia ne uităm pe... De mâine le zic să dea drumul la live și fără... Care face să facă la live și fără... Nelistat. Da, trebuie să-mi dau neapărat restart fiind un ferry și dau acolo. Dă-ți acum. Păi da, dar îmi dau un ferry, gen. Cred că vorbesc pe paralel, că văd că au microfoanele oprite. E bine că și-a pus ăsta aici, ca să nu mă ocupe hartă sau ceva. Scop 3, că e ok. Ne uităm și colo și colo. Asta e că ăsta a rămas în urmă. Interviu, da? Ia, mă! Asta e Peco. Asta e coachul lor. Mamă, dar cât are Rauvere? 2 metri jumate? Your haters wrong. And that's something that I've finally been wanting you guys to be able to say. Now, going into London, right? Let's move away from that emotion that you currently have. What are your expectations going into London? I know you mentioned you want to be able to win it. How would you achieve that? Păi da, Scarix, a zis Locul că el te ajută cu ăla. Așa poate poți să faci tu live-uri. Bă, TikTok pe YouTube. Era bine, mă rog, e bine și. La modul că pe TikTok poate prinzi tu mai bine, pe YouTube rămâne live-ul salvat acolo. Dar dacă fac două persoane, e ok. What do you think is going to be your toughest challenge in regards to teams when you get to the grand finals? I know that there's currently only 4, but just give us an idea of who the toughest teams will be. The top teams, I don't know. Whoever makes it to London is going to be a tough flash challenge. It's so hard, man. Like to qualify from this group stage from 48 teams and make it in the top 16 itself. So yeah, I expect every team to be like a really good challenge for us and to compete with. Shukran, Habibi. Hopefully you guys get to the top. Because amazing. With that said, though, as I mentioned, that is going to be the top 3 teams from Group Red moving to the London Grand Finals. Back to you guys. Ia stai așa că intru acum, că la astea nu am... Băi, băiatule! Acum am văzut. Deci odată, fiți atenți, că vă arăt aici că suntem... De ce nu mi se deschide? Prima dată de la Robert. Hai să dau cu aici. Stai așa. Prima dată de la Robert s-au primit 20 de lei, băieți. Prima dată de la Robert. Și a doua oară susținere pentru o echipă din partea lui Dragoș. S-au mai primit 200 de lei, băieți. 200 de lei. Dragoș, te pup, bro.
Mersi frumos. Mersi frumos, bro. Băi, ne ajută și credeți-mă că e pentru noi, mamă, maxim ajutorul ăsta de la voi. Hai să dau și scena asta. E adaptor. Da, frate, luăm și adaptor și, bă, e perfect, frate, e perfect. E perfect. Băi, băiatule, vine rău, bă, e vine rău. I mean, these guys, you just see, this is the hardest 4 days of his life, and I totally understand why. Well, I think maybe key to success. E bine, mersi băjeți, mersi frumos. Mersi mult, băi dragoși. Which I believe I did hear is Maxman Statham approved, if I'm not mistaken. Ia mă. Oh, stai că și băieții mei s-au plecat, au plecat. Vedeți unul în pădure, bă, să nu se oprească ăla. A, și lui Flavius trebuie să-i bag UC-uri, că le-am băgat și UC-uri să schimbe numere și lui Flavius trebuie să-i mai bag, că lui n-am apucat. Nu cred că au trecut toți. Asta clar, Dragoș, dar ți-am zis și eu că sunt de acord cu tine, știi? Ți-am zis și eu că sunt total de acord cu tine. Era chestia că așa e bine într-un fel și să-i ajuți cu o idee, știi? Cu cât să poți, da, cu cât poți. Că nu pot să zic acum, da frate, lasă, nu mi s-a stricat telefonul, nu mai am telefon. Bă, nu merge nici chiar așa, adică acolo e altă... Da, strike-ule, mâine comentăm și ESF. Sigur. Hai că plec atunci. Ai, băi, frate, băi. Secundă, bă, dacă erau mai rapizi. Nu vezi să dă dacă vedeți, bă. Păi am spus, bă, la scarele ăla e vestă 2. Nu, zic. Bă, e shop aici, Am un bagaj și mă duc să-mi iau... What the fuck? Ia. Dar ce drag să adică e muzică? Dansează ăsta să-și ia. Ce faci, mă? Mamă, pe bune că există așa ceva să dansezi pentru lutul ăla? Măi, mamă! Trebuie să-i dăm, îi băgăm și lui Flavius UC-uri să le schimbe și el, să pună și el tag-ul. Am eu 3 canistre. Și după aia vedem frumos acolo, full TNT. A, acum putem să punem sus pe ecran. Da, mă, trecut că nu mai vine nimic din echipa. Mamă, și scarelul... Dar de ce nu? A, gata. Nu puteam să-l iau să mut. Nu punem... Nu punem acolo, că acolo nu încurcă nimic cu nimic. Bă, noi am putea să facem și o schemă de aia, așa mai... Ia mă, ce schemă vrea să facă, Black. Ia! Să vă duceți doi pe potato și să joc eu cu rare și aici, în stânga. Că avem aceeași mașini, să vedem cum dă zona. Că dacă o dă gen mult cu dreapta, putem să arătăm mult cu dreapta sau mult cu stânga. Fiate, hai să vedem ce schemă face, mă. Hai să vedem ce schemă face Black. Bă, asta nu se mai încarcă odată cu încarc de... Hai, bag aici în fum dacă vrei. Au trecut aia înseamnă, bă. Vezi că eu bag eu. Că știți din donație un cap pe lună. Un cap pe lună? De unde un cap pe lună, bro? Nu, cred că am avut o lună acum mulți ani în care am trecut de 1K. Acum mulți ani, undeva în 2021, cred. Dar eu de asta le-am zis și lor, băi, se poate oarecum produce, dar când și oferi ceva, știi? Când și oferi ceva rezultate, atunci poți să și produci. Atunci poți să vorbești cu X, cu Y, ca și sponsorizări la un nivel așa mai mărișor și nu neapărat persoane, știi? Dar și le-am zis clar, la cum zici tu de inițiativă, eu le-am zis nu neapărat inițiativă. Ei să vină cu rezultat, că ăla e cel mai important, știi? Rezultatul, în momentul în care vii și oferi ceva, bă, uite, noi avem turnee jucate, avem alea, avem, nu neapărat jucate, avem rezultatele astea la turneele respective. Atunci, na. Până acolo e mai greu, până acolo. Asta clar, Dragoș, asta crede-mă că asta le-am zis de la început, am zis treaba asta. Bă, player în dreapta mea. Mamă. Ăștia au pierdut Tom. Vedeți că e pe burtă după o piatră în față. Fix unde am murit eu mai în dreapta puțin, cam pe aici undeva, știți piatra aia? Da. Albastru. Poate îi putem scoate. La asta mare din fața mea? era acolo, stai să mă uit pe tine. Hai să ne plimbăm. La albastru, la albastru. Da, n-au venit să luteze. Era doar unul. Doamne, ăla stea pe burtă, bă. Fix aici unde ești eu. Am pierdut unul. Nu știu cum a stat el acolo.
Da, momentan e de început, știi? E de început momentan. Bagă și lor. Au 4 zile și Flavius e venit ieri? Nu, cred că alaltă ieri a venit Flavius. Adică, n-am pretenția ca acum să fie, băi, mamă, turneu de turneu top sau așa. Bă, dar să miște, știi? Să joace frumos de la început. Mai are ceva pe el? Bă, mașini la mine, mașini la mine. Cupe, De unde? în stânga. Fuge la școală. Ăsta nu mai vine din spate. Eu sunt aici. O să venea dinspre Pocinchi. Cred că s-au... O se duce, se duce. Să nu se oprească acolo. Nu, se duce. S-a oprit la o piatră, cred, bă. S-a oprit în Da, fața da, da. ta. Da, mai ies. Pe salții sus. Îl bate pe la fiată. Coaie, Aoleu, haide mă, hai mă, Rareș, mă. Mi-a venit aici în dreapta. Cum pula mea n-am murit ăla? Mă, ăla trebuia bătut acolo. Aia, de unde n-ai, bă, mă, roiale, ce dracu. Până n-ai un rezultat sau așa, nici n-ai cum să te declari echipă sau ceva. Vedem când or apărea ceva turnee și toate echipele românești, sau mă rog, o parte din cele mai bune echipe românești, atunci da, e altceva. Așa nu există acum să fim vreun top. Nici nu știu care sunt toate echipele din România, dacă mă crezi. Sincer să fiu. Pe stradă. Am scop dacă vreți, bă. E bine, mi-a scăpat 3x acolo. Nu știu cum. Am eu 3x dacă vrei. Am 4 să vă dau. Eu am. Trebuie să-i dăm și lui... La toți trebuie să le dăm niște de-astea overlay-uri ca lumea. La benzină. Eu am. Că de asta zic, banii pe care o să strâng așa, poate reușim să facem, dar overlay-uri nu vreau să... Ăsta o să-l fac eu așa lejer. Nu nicio. Turnee de principiu, adaptor și vedem ce mai apar. Nici la pod nu văd, doar o mașină schimbată. Dau hate, dar mai la să fie greu. Din spate. Nu sigur. Păi de ce, mă? Văd o mașină decât... Sau două. Greu o să fie, greu, orice turneu e greu. O să jucăm, Agi, și scrim-uri ceva. Dar momentan o stăm aceea, ne mai uităm la un meci 2 la ei și după aia vreau să mănânc, că n-am mai mâncat de azi dimineață, mi-au foame, zi de naiba. Am zis că îmi revin și eu ușor cu somnul. Și aseară m-am băgat și eu la somn pe la 12 naiba, că eram praf. E mașina aia spawn de-ai văzut-o tu. Bă, n-ai de unde să știi, Luca, n-ai de unde să știi, bro. Vedem cum o să fie, de mâine, degeaba vorbim dinainte și poate mâine iau locul întâi, știi? Îl iau eu. Adică de asta zic. În față, se plimbă. Mai vine un cupet dinspre partea asta cu roză, cu bău. Cred că o să vină pe mine. Nu, oprit aici. Mă duc mai mult pe dreapta. Vezi să nu-ți vină din spate, bă. Nu, că nu stau. Mă să nu plimb aici în rigi. Bună zona. Hai să vedem unde vor băieții să ia zona. Deci e liber. Ba nu, pe rigi. Cam sus. Am putea de fapt să ținem și edge mai bine, să ținem podurile. Ok. Sau pe la aia snaia pe sus, la albastru, să aveți grijă. Uite, o chestie pe care, dar mă rog, asta stai ca să... Nu trebuie să țină podul ăla și nu trebuie să se plimbe constant acolo sus. Bagaz. Da, e greu în stânga. La albastru. Da, o să mă mai uit eu din când în când. Baga și mă duc eu. Când dai tu timp, Black-ule, te uiți. Rămâne pe sus, ca să nu ne vină fix unde e Andrei. N-aș fa și din spate la benzinărie să nu vă vină de la Severni, dar nu știu cum joacă. Sunt mulți copaci la mine, nu prea mă vede. Eu m-am jucat cu un tâmpenii de-astea de lănțic, tot live-ul. Mi-a rămas pe mână acum. Ce liber podul. Da, dacă și o să pădure. treacă. O, salut domnul Zoom, salut!
Băi, e bine că nu vor să se bage, e bine într-un fel că nu vor să se bage într-un șec și să rămână acolo. Pentru că acolo te blochezi, intri într-un șec acolo, îți iei third party, mă rog, îți iei push și ești pa. Așa când îți iei... Mă rog, au și rămas 31 de player, să zicem că sunt acum, nu mai sunt 60 cum sunt în PMGC. Na, de asta zic că nu se joacă la nivelul... Stai liniștit, zoomule, când ai tu timp, bro. Nu e nicio grabă. Noi tot aici suntem. Deja s-au strâns, uite, s-au strâns 20 de euro aici. Dragoș a dat 200 de lei și a mai dat... Unde n-ai găsesc eu ăla? A, aici. Asta nu mă recunoaște, nu recunoaște Face ID-ul. E liber, bă, nu? La compound aici la mine. Robert 20 de lei și Dragoș 200. Nu vezi nimic? Da, e liber, e liber. Că dacă dă zona roză, putem să ne băgăm noi pe acolo. Și băgăm full cash. Nu văd nimic. Să-l pun în capăt aici. Trebuie să pun ca lumea, că uitați, logo-ul nici nu se vede logo-ul de la echipă, din cauza că nu-i făcut cum trebuie. Dar am trimis asta ca să știu dimensiunile pentru overlay. Că nu știam exact cum se potrivește ca să poți să, când te uiți pe telefon, pe YouTube, să poți să dai zoom in, să vezi full screen, să vezi numele la jucători și toate cele. Că uite, cum îl are Rareș, are pe ăsta mare aici. Și dacă dai zoom pe telefon să vezi un full screen, îți taie toată bucata asta de sus, îți taie toată partea asta de sus de aici, cu kill-urile, cu asta și nu vezi ca lumea. Spre benzinărie aia. Doamne ajută, zoomule, asta sper și asta încerc să fac. Ne mutăm așa, avem două perspective, am două live-uri acum. Am două live-uri, zoomule, am și Rare și Black. Fac amândoi. Ca aici la mine o să vină roză, cu probabil să treacă. De asta zic, și tot timpul când o să vreți să urmăriți sau așa, o să avem live-uri. Mare parte or să fie nelistate, mare parte din live-uri o să fie nelistate, ca să fie numai pentru echipă. Hai că e să joci cu noi, Andrei, că vin la mine ăștia. Acum vine eu. Da, încă un bug, dau creș. A, și ăla s-a dus fix pe sub bridge-ul celălalt, mă. Să știi ceva de... ca să-l marcăm. Au dat creș. Dau nei, nu mai dau. Unul e secat. Bravo. Bine, mă, bravo. Ăsta e peste mine, înăuntru. Vin. Vin stai și eu. Mai grijă sus. Au și player sus. Bravo, mă, bravo. Că le-a tras din spate, intră înăuntru. Deci că de pe munte. Dai tu revive să fac kill. Bă, vezi să nu te dea de pe geam. Că de acolo l-a bătut și pe ăsta. Unul din got. Bun, bun aici. La verde, bă. 3. Ăștia, T721, agresorii se bat. Bine că poate să salveze bug-urile. Mașina. Aia de la verde să pușeze la noi. Cred că trebuia să pușeze deja. Păi, nu știu. Nu au fost atenți. Da, n-au fost atenți, dar trebuie să pușeze, că n-au zona. Ori pușează la noi, ori sus. Ia-ți info de verde, Andrei. În spate, nu cred că să mai vină. Băi, e bine că au câștigat aici fight-ul și nu rămân, bă, mie asta îmi place. Că nu rămân în aceeași poziție. Să plimbă și au info, tot. E ok momentan. Acolo, bă. Cred că am intrat mai mult cu dreapta, se trage de acolo, da? Da, nu văd nimic, că e liber câmpul. Nu poți să te duci tu rare? Uite ce Cele, să stai așa, să urmărești, din perspectiva lor. Nu pot, n-am view. Îl văd pe unul acolo. S-a urcat în buggy. O idee mai încet. Ia cu stânga acolo, da, bravo. Te-mi bate cu stânga. Exodus nu. Cu stânga, E liber la mine. Casa aia mai e liberă, da, e liberă aia. Doar cealaltă din dreapta pe care îi bată. Așa să scriu ceva. Și în caz de primis greș și mai joc așa pe spate. Bă, cupe în spatele nostru, în afara zonei. Cu stânga voastră vine. De la podul de la Iasnea. E în fața noastră primis. Da, trebuie să-l bateți pe ăsta. E oprit, e în afara zonei. Se duce pe drumul ăla. Ce treacă face, mă? Mamă, ăla a ocolit mult rău de tot cu stânga. Sau nu? Da, n-are rost să fugim de da, e în fața mea, bă.
Hai să scoatem atunci. Mamă, cât m-a aruncat mașina asta. Unde e? E oprit? E în fața mea, da, oprit, mă pușează. Trebuie să dați creș în ierbă. Păi vin și eu. Fugi în spate. E după cupeu. Urcat în cupeu. Haha, bravo, mă. Bravo, frumos. Ia înapoi acolo. Ce bine s-a băgat în fața lui. Să mor. Avem la ciuperca asta stânga. Ok. De ce bine s-a băgat aici în fața lui. Păi vin și eu. Fugi în spate. E după cupeu. Urcat în cupeu. Bun. Sau, da, ies. Eu mai stau pe aici, pe Că-i dreapta. bagul la Ce bine casă. era dacă eram toți. Acolo avem checa. Și în stânga la ciuperca. Ce aveți, băi, roiale, mă, ce aveți? Spre roză. Plim un pic. Da, Pe cred că sus. e maxim 2 playeri. Păi asta facem, zoomule. Mă rog, într-o mică mare măsură. Nu mai e nimic, e liberă. Ăștia n-au zona, ăștia n-au zona. N-au zona asta la galben. De asta zic, noi venim de la o diferență foarte mare, venim de la niște meciuri de PMGC League, venim și ne uităm la niște turnee de-astea pe CIS, așa, mai micuțe. Adică, na, gameplay-ul e total diferit și fight-urile. E sigur că e cineva acolo sau doar? Au 10 player mai au, hai să vedem finalul. Ok. Acum nu știu sigur. Vine buggy din spatele casei, L-am dacă ai văzut, cu blue zone. l-am văzut, s-a dus. Vine încoa. Vine la noi. Vin mașini crești în casă, din stânga. Nu dau. Nu dau. Se plimbă acum 100 de. Mi-am dat hitorii? Pune oprit deasupra mea. Mi spar cu pe mână. Eu? Da, coaie. A tras odată și în cupeul ăla. Avem zona la mine și la rare. Pune la piatră în fața mea. N-am nici Se bat aici sus în fața lui Andrei, bă, să știți. Eu trebuie să țin casa, voi doi trebuie să vă plimbați, că eu n-am mașini. Albastru. Necea mea în fum. Vezi dacă pot să scoți ceva cu Andrei acolo, Rareș. E unul oprit aici, Rareș, după piatră. Da, corect. Dacă ar fi avut neidor ceva să bage acolo. Da, nu e de acolo. Are, bun. Vine buggy cu dreapta. Bine, mă, bravo, bun. Te mai bag nei la Mamă, uitați-vă, omul meu are picurile aici, ca să înțelegeți, da? El are picurile aici, Rareș. Mamă, ce prostie fac. Dacă mi iese... Cred că s-a retras după cupe. E greu, coaie. N-am info de stânga, bă, că voiam să mă duc. Stânga era liberă când am fost eu. E periculos un pic, că e cam full open mult în partea stângă. E cam mult open în stânga. Cine aici, unde mă, uite, bă. Aveți grijă. Da, unde e ăsta, mă, vrei? Uite, bă, cât de buguit e jocul ăsta. Vine la noi cupeul. Andrei. Să nu vă calc, am văzut să nu fie doi în A, sări, coai. Mamă, cum dracu l-a prins, mă, pe ăsta? Da, e în fum, e în Și-a spart fum. mașina, și-a spart mașina. Da, bag un. Vezi că vine către mine, cred că. Am dat un nade, dar... Uite, te blec, doar pe munte. L-a bătut, cred. Dă-i în zonă. Da, l-a bătut. Bun, hai că l-a luat bine, l-a salvat. Fam. A și ținut bine Black aici să nu... Vine ăștia iară? Da, revive. I-am dat 2 hituri, sau un hit. Avem la ce perca. Mă duc cu stânga, bă, mă Ia-mă duc. cu tine, ia-mă cu tine. Cu stânga, da. Îmi bag heal și vin cu tine. Vezi că tu ai bug-ul meu Mă duc afară. eu cu el. Ia-ți tu buggy, du-te, că pierdem timp până îți dai tu heal. Bun. Vrei să ne plimbăm până aici, așa. Bravo, lasă-mă aici. Și plimbă-te mai în Asta e un pic mai în urmă lui... Aici, la smoke. Eu nu. În ciuperca ai rare și. Mamă, ciuperca e nașpa rău. E liber la copaci ăștia și mai în jos. Ciuperca are view pe partea asta. Nu e bun cupeul. Păi? Trebuie să vină el la noi, bă. I-a spart data. Îmi bag o canistră. Păi altă mașină nu pot să iau din afara zonei. Bă, dar încă își dau nade-uri în ciuperca acolo, deci ar fi ei și încă 4. Doar aici e problematic. Du-te cu el, Andrei, acolo și țineți unde-i stânga. Eu m-am dus mai mult, să știi. Stai tu mai în dreapta, Andrei. A, dar ciuperca n-are zona, corect. Eu acum mi-am dat seama că n-am fost atent. E bun. Timp 17-14. N-are cum. Nu, avem ce. Că se bat acolo. Oricum ăștia trebuie să pușeze ciuperca. Trebuie să fie. A, și-au dat smoke-uri în față, dar nu știu câtă... Nu consumă acum. Acolo, nu știu dacă-l vezi tu. Ba da, n-am văzut. Acum e dat. Se bat acum. E underneath. Vezi că vine mașina de sus. Una și pe la piață. Mamă. Pe piatră, văd. Bravo. Ce bine l-a dublat. A murit. Mă, bă, ce... S-a grăbit acolo. Mă, frate, mi-a făcut ăla picul 1 HP, nu cred așa ceva.
S-a grăbit acolo. Ia pe Black cum l-a scos. A ieșit prea mult. A ieșit și Black prea mult să arunce nade-ul ăla. A ieșit mult aici. Asta aici s-a greșit la faza asta. A ieșit mult rău de tot să arunce nade-ul. Să dăm așa. Așa ca lui era un pic mai în urmă. Nu știu de ce. Da, asta e fain. Măcar avem la ce să ne uităm. Nu trebuie să... Asta-i, bă, dau drumul la live, numai atât. Dau start la live-ul și mă uit. E atât. Băi, cu Asta se uită la arme. Nu te așteptai. nu știu, mi-a făcut pic ăla cum ți-a făcut ție Black ăla de la benzerie ieri. Da, ăla lasă-l mă că l-ai drogat torpeda ăla. Păi și ăsta la Vedeți, frate, puteți să furați. N-are cum. Uite ce am aici. Aici s-a greșit un pic. Fix acolo, nu știu dacă îl vezi tu. Ba da, n-am văzut. Acum ai dat. Bravo, bravo. Una și pe la piatra aia. O piatră, văd. Bravo, Che bravo. no, că ăla. A murit. Mă băi, cât de aproape a fost acolo, mă, cât de aproape. Erau două nocuri acolo, mergea. De la picul 1 HP nu cred așa ceva. Da, câți erau? Erau fix 3, V3. Deci câte nocuri s-a dat un knock. Che no, că ăla. A murit. Da, Era străin. urât a fost acolo. Păi dă-mi invite și o să vin eu. La un moment dat. Că dăm apa clasic. Lor le place 2v2 ăsta, mă, cu shotgun și cu M4 sau de fapt. E bună, e bună treaba asta. Mă jur. Hai să-mi dau asta înapoi aici. Îl dau mai jos. Chiar pot să le pun și așa. Nu mă încurcă cu nimic. Gata. Gata. Hai să vină ăla, o să Fără ne nade-uri, nu? Nu să facem, bă, n-am tot live-ul ăsta, eu n-am băut o gură de apă, frate, n-am băut. Fără nade-uri, nu? Fără nade. Bă, cum e pici. sună așa. Ăla vrei nu bagă și fuge. Salut. Salut. Ce să joacă asta cu buggy-ul, ne? Au! Ronaldinho. Doamne, ce lag am. Nu știu de ce. Mamă, dar ce bucată e. Ăsta era Rage, nu de aproape cu noi. Păi eram în buggy. Man, singurul distrus care poate urca în casa aia. Bă, ești prost, mă lăsat până pe Flavius. Ești handicapat. Face picurile alea periculoase ale lui. Bă, dar mă chinui de 200 de ore să bine. puși. Bine. S-a pus și tu? Nu știu. Hai să închid ăsta, mă, sondajul. Chiar ți-am dat-o. Doamne, când făcea la pe făcea la, doamne. Vreau să vedeți de edic, că n-am să văd. Ți-am dat damage. Nu mi-ai dat nimic. Stai, și-am tras pe tine și sări răsânge. Păi nu ți se pun hiturile, măi. Că se fac mai rapid. Hai, e 2. Am dat hit. Satana îți face pic. Că sunt 1 HP. Hai să trag. Ce faci, mă, idee, Gemo? Ce vrei să fac rege? Am dat knock-ul. Ai fugit rege. Scuze, eram și eu loc. Nu mi se vede. Ai abandonat. Sunt în dreapta. Mă, las-o.
iar așa ceva. Că deja s-au dublat bine aici. Oh. Nu pușa rege, că te bat. Bă, am DBS-ul în mână cu aia. Iată-le, bă. Figurile deloc. I-a dat hituri de 2 ori, mă rog, nu prea... Nu le dau 2 hituri până geam. Și atât, n-aveai ce să faci cu hiturile alea. Bă, bune, abia ai atinsă vesta. E bine. Vine stânga, bă. Dar cum ți-ai dau un No. frate? Ăsta e foarte rău. Îl bați cu M4. Ba da, e nou, eu. Vă mai înghet figurile deloc. Vezi că e locul aia. Da, n-am viață. Andrei aș bagă viață mare. A, nu, bro, că eram one HP. Nu trebuia să-mi bag viața, nu? Nu vă certați. Nu ne Trebuie să fiți un exemplu. Taci, bre. Ce pana. Bă, n-ai murit? Bravo. Coaie, cât i-am tras. Trebuie să-l bați cu M4 Ioane. Ioane. Bravo. Ioane. Ioane. El e canguru explorator. Bine l-a prins. Nu mi convine. Hai că se joacă strâns aici între ei. Se joacă strâns. Să facem o viață automat. Dacă da lui plec. Trage mine. Nu la teatri, nu. Și dau flash. Uite, bă, eram după... Era. Iar la bagă. Bă, vedeți, bă, de ID-ul ăla că voi ați terminat în... Mă uit eu de ID, Pe dracu. burtă, coaie, vezi când ai ajuns aici? Flavius cu aia. Când erai? Bine, vezi că și are recall de ăsta, mă. Doamne, 2 hituri îi dau. Am crezut că te pușează Flavius. Și am zis că Cred că am. sincronizat. Când face iar figuri... Îmi fac căștile. Bravo, și Au 3 minute. Hai că mai au timp. 37. Mamă. Ia este timp. Da, viață. Hai că stă atent și eu. Are cap de meci? Da, bă, Hai, băi, Andrei. Uite că ți-am dat. Dar ce faci? Joci Îți cu luau el? amândoi. Ți-am dat hit iară. I-am dat și eu 3. Cu MP? S-a pus hitul meu? I-am dat 3 de știu. UMP. Rareș. Nu știu, rege, că mi-a luat mult damage. Era la bug cu aia. Bă! Ce-a mișcat ținta urâtă cu alea. Înghet figurile deloc. Joacă băieții, joacă, să încălzesc, alea. Don't agitate. Nu mai știu câte kill-uri, n-am fost atent câte kill-uri au avut meciul trecut. Câte kill-uri au avut, stai că mă uit la... Stai că era acolo. E foarte low la tine, bă, foarte low în stânga. Prea mult. Da. 4, 2... Piși pe el de DBS, că dau la 10 puncte. E ok. E la 10 damage. Fără să de ce n-am sunet? E ok. Bă, e foarte rău. Îi dau și el în casă. Ați și în Ma. Mi s-a luat, nu vă mai suport. Stați așa să bage și băieții ăștia. Să bage și băieții ăștia ID-ul gen. 1711 Bug. 1711 292. 292. Mamă, ce șanse, frate. Te jos el. Hai că ăștia își dictează și ai dici parolă. Ce dracu fac, mă?
Uite, frate. Moment istoric. Ăsta. Bă, dar de ce mi-arată iar eroarea asta? Bla bla bla, sunet. Așa, așa. Vor fi reușit să intre și ăștia. Au intrat. Nu pot să intru până nu și start. Dar cine trebuie să ne mai uităm? Ia, mai apare și mie pe aici în afară de melodii și One Day Ago, ia fer. Nu știu cine e asta. Ana, foarte. E... Yardım eder da. Bayra. Mă bălței, ha. Mamă, ce bine s-a mișcat și ăsta aici. Mamă, vere, e aleșinat ăsta aici, ești nebun. E aleșinat ăsta aici. Un pe ăla l-a scos. Oh, și cap. Mamă, vezi că a fost close. Bun, și asta. Ia un bărs frumos. Păi... Niciun spray n-arată așa. Uai, mamă. În afară de burst-ul ăla, ești nebun. Vai, mamă. M-a tras ăsta. Bă, bun și AOG-ul ăsta. Lejer. Salut, Marc, salut, bro. Fii atent că e bun nade-ul ăla. Fii atent că e bun nade-ul ăla de la aruncat acolo, mă jur. Doi a dat cu el. Ce bine a dat nade-ul ăla. Jucați, scriem, nu, eu nu joc. Eu nu joc, ne-am uitat la PMGC și acum să joacă echipa mea și mă uit la ei, dar aștept să dea start la meci. I-au dat? A, da, încă n-a început, încă stă în lobby. Bă, ce bun e uneori și AOG-ul ăsta, frate. Ce bun e uneori și AOG-ul ăla. Au, s-a dus. Mamă, e unul singur. Aud vreo doi cel puțin. 1 2 Ia ce ia. L-a bătut. Ah, chiar mă gândesc, mă lasă-l dracu, l-a bătut altcineva acolo. Ia de unde îl bate, mă. Da, mai încolo o să mă joc și eu,
Mai târziu. Da, vreau să mă duc, iau o pauză așa să mănânc și eu. Mai stăm și ne uităm pe Miramarul ăsta, la ei. Și pe aia mă duc și eu să mănânc. Bun ăsta. Băi, și grupa verde o să fie frumoasă rău. Și grupa verde o să fie interesantă. Aici a filmat cu... Bun. Da, nu-mi zice că mai dai unul pe acolo ăla. Da, mai da mă unul. Bă, mai lăsăm și noi un like acolo, poate cineva care a uitat să lase vreun like. Bun. Bă, nu știu, vă place, nu vă place, eu încerc să le fac pe toate, încerc să fac... Să fac de toate, și turnee, și cu echipa, și tot. Opa. Bă, l-a văzut, mă, am crezut că e Rigi acolo, mă jur. Te moare. Păi... Așa. Du-te-n te sunt, te urăi sau de... Încă, stai așa că... A, bă. Zi, mă, că l-a prins, băi, a dat cu țierul Flavius. Mamă, ce ghinion are Flavius, și meciul trecut, și meciul ăsta acum. Hai să... Sune să dau. Mai veni Oz. Nu, nu. Hai, coaie, mă. Ce-ați făcut, măi, băieți? Spus mort să mătii să-ți fut. Asta e rău când să nu știu unde au sărit ei, nu știu unde au sărit ei, asta e. Doamne, doamne. E așa că e live și perspectiva lui. A, pe n-avea armă, mă, frate. Au sărit la garaj, au vrut să ia mașină, dar ăștia au venit cu arme, cu tot. E puțin riscant, e puțin riscant. Asta e chestia. Când joci turnee de-astea la nivel de ăsta, mai așa, mai micuț, să zicem așa, bă, nu știi ca la PMGC, bă, acolo avem echipa aia, acolo aia, aia, nu știi. Și e greu că dai, oriunde dai de playeri. Asta e că am oprit sunetul pe ăsta. Am pus pe pauză, e ok. Urât, urât. S-a uitat la Flavius. Mai sine. Flavius fugea, mă, ca zici. Nu, păi el a venit după mine. Văzut. Da. De ce ați făcut, mă? Cum dracu nu l-ați înțeles? Să-l bateți. Erați doi. Ce să faci? Eu le-am dat Flavius un cuțit. Era cuțitare la... Era cuțitar. Ăla venea după mine, Rare și-a deschis aia. Rare și-a ieșit afară și după s-a dus el și-a luat arma regele. Da. Ce să-i faci? Creier de nevăstăică. Asta-i. Nu mai sar la garajul ăsta niciodată. Să mă bag cu cuțitul. Urât la garaj acolo. Și fix noi doi, bă, Rareș. Ce mai prost. Doamne, bă, frate. Bă, măcar râdem. Lasă-mă, acum rece să plâng. Păi eu ce zic? Măcar râdem, dracu, nu ne supărăm. Dacă aveam oare... Dacă jucai... m-am supărat. Nu mai zic. Nu. Păi jucai cu... Îl auzi? Că nu mai joc nimic cu voi. Ce? Părați-mă. Din rev. E cumva dintr-o țară mai apropiată de România? Oho. Foarte apropiată. Vrei DVS? Am. Să mă până noi în doi. Bătaie mai multă. Bă! Nu? Na. Eu mai extend. Am înțeles, la WoW vrei să... Eu trebuie să zic, mă, frate. Dar aici trebuie să fim împreună, Andrei.
Aici trebuie Bă, să câștigăm. împreună, mă. Păi, trebuie să câștigăm împreună aici. Trebuie să intru să-i bag UC-ul, dar nu știu dacă îi bag acum sau... Numai Lasă după ce vin de la masă. Mă gândesc așa că să-mi bag pula. Dacă nu... Ne-ai zăpăcit? Vin de la masă să-i bag și lui Flaviu să-și schimbe te-ai mai numele. zăpăcit. Și mă crezi, bă, Rareș, că n-am vrut să vin la garaj. Dar nici eu am zis că ia să vezi că ne bate ăsta pe amândoi. Așa a fost. Mașina ăla rege. A simțit Lângă Andrei tine? să nu vină. Watch out! Da, aici. Am zis, mă. Tragi tu un glon să știe. Dă-le. Da, nu sigur. trage. A venit și Dubița mai în stânga. Curios dacă iau ceva, măcar un kill, 2 acolo. Fix lângă După ei sau să duc direct lobby. Se plimbă și se... O să dea credit la tine sau? Aici sunt mulți care joacă și la turneele astea. Sunt unii care să cred, Vrea să se ducă. să cred așa o leacă mai pro. Și să bagă fight-uri nebunii și ei și-au bătaie și de-aia sunt după primele 2 zone sau așa rămân vreo 40 de playeri. Pentru că sunt mulți care se bat în early. Ba pe spoturi, nu mai zicem. Gândiți-vă în felul următor. Fiind echipe care n-au, sunt multe care au poate același split. Ia stai aici. Ăștia o să dea la mine, cred să știi. Gen, unde am mașina. În cărămida din spate, că o să vadă Mirado și o să zică că sunt și eu acolo. S-au dus. S-au dus pe șosea. Vor să dea greș. Of. Au venit înapoi. Se plimbă prin tot Impala-ul. Am auzit. Opa. Vine la... nu știu ce face. Am venit, bă. Pe ăla cu pick-up-ul dacă îl prindem. Ce să-l prind? Pe la tine, pe mine. Ți-am găsit și scop dacă vrei. Da, da, da. Ia că a venit el. Are pe aici asta cu mașina pe lângă mine. Se duce iar pe șosea. Vine și pick-up-ul. Ăsta se oprește, cred. Nu te mișca. Așa. Pe lângă tine, e pe acolo. Poți să ieși pe balcon. Ți-am zis, au dat creș acolo. Fix unde ți-am zis că am Mirado. Acolo. Da, da, da. Stai mai în dreptul ușii, ca să nu se te vadă de la etaj. Da, nu-l văd. Nu te vede. Acum s-a urcat, Sus. Să vezi ce-l bat eu pe unul aici. Din mașină. Ai view pe mașina lor? Pe Jeep? Da, da, da. Bun, că eu o să dau nade când sare. Să nu audă când deschizi. Acum. S-a sărit, Andrei. Da, a sărit. N-am văzut. Ne pula. Nu se urcă, e frică. Vezi că acum se urcă. Haide mă, ia-s curios. Da. Acum. Mai bine da. Coi, ce faci? Hai mă, te urci. Sau sunt în casa aia? Să nu te vadă, Andrei. Da, nu mă vede. Acum. S-a urcat, bă. E 1 HP. Bag acum, nu mai bag, cred că. E foarte low. S-a dus băgard? S-a dus în casă. Și-a luat și cupeul. O să te pușeze. Vine Mirado. Ori te pușează, ori fug. Ba, din spate, plec. Nici nu cred că îl vede. Să-mi te audă. Da, la mine jos. A dat foc cu aia. Dar cum pula mea intră focul aici? Bine bagi din spate, con. Mai nu smoke pe Cum a văzut, mă? Mi-a dat și 2 capuri direct. Cum mai suport, coi. Uite, mă. Mă, ce moli iar. Îți bagă nade. Da, bagă nade de la de jos de aici. Da. I-a prins rău. Dar și ăștia i-au căutat acolo. Pula mea a intrat în cameră. A încercat, dar mai bine să ducea cu DBS-ul pe el, Black, la faza aia. Îi dădu să leacă de damage. Uite. I-a dat, dar nu i-a prins cap. Nu știu cum dracu i-a dat, dar nu i-a prins cap acolo și ăla era ieșit aproape tot pe el. Nu știu cum nu a luat capul ăla deloc.
Că ar fi trebuit să-l bat acolo, nu știu cum de nu și-a luat capul ăla. În fine, bă, eu o să mă duc să mănânc, băieți, o să mă duc să mănânc, că mor de foame, nu mai pot, aș fi făcut în continuare, dar mi-e foame pe rău de tot. Și facem mai încolo, intrăm mai încolo, peste vreo jumătate de oră, o oră, vedem, intrăm din nou live. Mersi frumos încă o dată de like-uri și încă o dată, băi, să vă duceți la REDOOXXYX, să-i dați acolo un GG, frate, că l-avem primul român calificat, de fapt, primul moldovean calificat în PMGC, frate. Primul calificat direct, mă rog, care s-a calificat, că așa l-avem pe EXO care joacă. Dar ei joacă ca și echipă gazdă. Așa o să-l avem pe el, primul care s-a calificat într-o finală de PMGC. Ceea ce performanță mai mare ca asta n-a fost niciodată. Așa, v-am pupat, băjeți. Mersi frumos de like-uri, mersi frumos de toată atenția din chat, mersi frumos celor care au donat și pe Revolut, care au donat și în goal, pentru goalul ăla acolo și revenim curând. V-am pupat, seara bună!